Uite, Live! Bună dimineața, suflete calde! Bună dimineața la cafeluță! Bună dimineața, cum vreți voi, ești nebun? Eu abia m-am trezit, băieți. Am trezit acum un sfert de oră, dar am și întârziat un pic cu live-ul ăsta, vă zic sincer. Am întârziat și eu, m-am trezit și eu, am fost fraier, am fost inconștient. Ce să vă mai spun? M-am trezit târziu rău de tot. Da, e bine, mă, că am dormit mult și bine rău de tot. Salut, boys! Bine ați venit la, știți cum stă treaba, PMGC 2024, grupa roșie, grupă în care Redox joacă acolo în Nigma Galaxy. Redox care, dacă nu mă înșel, este printre primii cei mai buni jucători din grupa asta. Bă, a rupt, a cărat Nigma Galaxy în spate și băieții pe el. Și de asemenea îi vedem acolo pe locul 2 astăzi, după o zi de ieri în care, bă, a fost cam grea, a fost cam frustrant, a fost un pic cam grea, dar sperăm noi astăzi la o zi un pic mai bună. Sperăm astăzi la o zi în care Nigma Galaxy își reiau acolo locul 1 și de asemenea după meciurile. Mamă, am și emoții, nu știu cum să zic, mâncava și. După meciurile de PMGC, după cele 6 meciuri de PMGC pe care le vom avea astăzi, facem extragerea codului meu de PUBG Mobile. Am deja documentul pregătit. O să facem extragerea imediat după ce se termină meciurile, pentru că până la meciuri și între meciuri nu prea am avea timp să facem toată treaba asta. Așa că am decis să ne uităm în prima parte a live-ului la meciuri și după meciuri, băieți, dăm contul de PUBG Mobile, mâncava-și gura voastră. Vă pupă toți, bună dimineața, suflete calde! Bună dimineața, mă frumoși mei, vă pupă toți! Salut, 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 neața, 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 neața. Așa că, boys, hai să vedem ce facem prima parte a live-ului. Redox în Nigma Galaxy, iar apoi să vedeți voi ce dăm noi drumul la tombolă, că toată lumea a zis, bă, Tede, ăsta nu mai face tombola, ăsta, nu știu ce, ăsta a fost, fraierit cu tombola aia, abia aștept, ești de bun, să dăm drumul la tombolă și să se bucure cineva de contul ăla, abia aștept, ești de bun să vă arăt pe live-ul ăsta cum dăm noi tombola, cum e totul legit și toate nebuniile astea. Ai. Mersi, Paul Petrache, de Bucuresta. La ce ore se face? Păi după meciuri, nu știu exact cât durează meciuri, că durează meciurile până pe la vreo 4 și ceva, 5, cred că. Iar după meciuri te dă drumul la extragere. Mamă, ce zonă! Mamă, ce zonă! Oh, atenție! Atenție, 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 ce zonă! Wow! Wow! Azi va fi cea mai bună zi a unui copil, bă, chiar îmi doresc să câștige un copil, pentru că ăla cred că nu o să stea să vândă contul și alea că o să se bucure de el, că e tare rău de tot contul. Asta cred și eu. Salut, Pârvane! Salut, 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 bună dimineața, vă pup dulce pe toți! Atenție! Atenție că e un pic cam complicată zona pentru Nigma Galaxy și nu știu ce să zic așa cu așa. O să mai facem live-uri după, evident că o să mai facem live-uri după Gabi. Wow! Fut un kill cu grenada. Ne batem aici, aparent, cu TJB-ul. Mamă, pe am băgat la colț pe TJB, bă. I-am cam băgat la colț. Așa cu așa. Evident că o să mai facem live-uri după aceea. Nu ne încurcă un cont să facem live-uri. Vedem, vom face live-uri în continuu exact cum am făcut până acum. S-a retras un pic Redox acolo către zonă, către marginea zonei, mai bine zis, pentru că băieții văd aici pe SnowX, Rauf pe partea cealaltă, aici Narva. Băgați în zonă, cred că vor să le ia acasă la TJB, mă. Evident, ești nebun. Bă, scrie la tombolă, nu te mai poți scrie Teodor la tombolă. Tombola a ținut timp de 6 luni, fratelo. Sau mă rog, 5 luni, cam așa. Ceva de ăsta, 5 luni și ceva, 6, cam așa a fost tombola. Hehehe. Adică o înseamnă costumul de măcelar? Bro! N-am niciun tricou pe mine! Ăsta-i corpul meu! Yeah, I think for Falak as well, he's an extremely strong player. They opt to put him over towards the eastern bridge instead of. Da, ați auzit destul, ce zic. Așa e corpul meu, gen, l-am
L-am printat. Te pup, Albert, te pup. A venit momentul, bă. A venit. Ok, asta e bine. Furia cu Tiamba se bată, pentru că Tiamba am văzut că au dat un pic drumul la brațe ieri și e posibil să recupereze destul de mult astăzi. Așa că e bine să le tăiem elanul de la început. Așa cu așa. E foarte bine. On the east side here, protected on both flanks now. It's going to be very difficult to get rid of them, but the circle may push them away. Shan does get flushed away in the end, so I think it's just QZ left for Tiamba on the eastern side. IHC yet to make their push through. ASI8 still stopping everybody moving on that northeast side, and actually, a lot of these teams haven't even tried it. Salut, Răzvane, salut, fratelo. Yeah, it's a massive struggle now. Again, for Vengeance, it really did feel like the freest crossing in the entire world here. Team Queso come against Team Queso? Bun, brazilienii. Bun, brazilienii. Amor. Is over on that southeast side. It's a hard shift on the circle over towards the north. Once again, really does assist ASI8. Now, Na'Vi, they don't take that compound over towards the eastern side, but this actually helps them a lot. Divenerixul. Principalii noștri adversari, bă, de astăzi, bă. Unde sunt Divenerixul, chat? On a western rotate here for them. Ok, Falcons. Revin un pic, Falcons, să joc, bă. Damn, it's just all popping off all day long here on the Sandhawk. Revin un pic nebun în joc. Atenție! 14 teams, so a lot of teams still in this one, but a massive amount of casualties. Dacă le tai cu farfeca părvare, dai seama că se rup, nu? Leave it isolated. A nade onto the corner from east, maybe looking for the knock there, but it's going to be diverted, evaded by Papi Potro. Swatted aside. Nah. Lined up easy. Nah. Onto the door frame, looks for another. Papi Potro on a tear. 4 Team Queso here, but Icy gets the heal if the medkit comes through, and the health bar keeps them. Lunea programare, bucurie. But they're on the outside. Virtus Pro. Lunea programare, bă. La gaz. Consumă cam mult, să pun gaz, ești nebun. Opa, atenție! Nu, mă, nu! Oh man, that is nu e, mă, da, nu trebuie să ataci tu shotgun-ul! 676. Nu trebuie să ataci tu shotgun-ul, ești nebun! 1-2 punch. Nu e bine, mă! Flick back on the handle. I mean, it is actually gruesome that they lose that fight. Da, mă, trebuie să ataci shotgun-ul. Salut, Răzvane, salut, hai, vă pup, băieți! Ai. It did not need to come through that quickly, and there's a disconnect between the players. Nigma Galaxy, 2 kill-uri acolo, e foarte bine să farmezi kill-uri. Însă, atenție la 677 ăsta. Atenție. Bine că l-a văzut, bravo, bă! Ce l-au văzut, mă! Bravo, bă, Nigma Galaxy, bă! What has been happening right now? Virtus Pro can't do it. Nigma Galaxy, rock up, so easy. I mean, obviously they do have the numbers advantage. Cine ăsta? Being a little bit cruel, but still, Nigma Galaxy definitely much more impressive. And now they have a little bit of freedom on that south side to take on Falcon's force with the numbers advantage. Playing as 3, they're both going to have to try and move through. Ăia stau freacă, da, în hotel. Efectiv. Mersi, Gabițu, pentru follow, te pup. Asta va fi întrebarea zilei. Te vei lăsa de PUBG? Te lași de PUBG? Te lași de PUBG? E întrebarea zilei asta, mă. O să fie întrebarea zilei să mor. Te lași de PUBG? Te lași de PUBG? Bun, bă, intră în zona, băieții, bă, bravo, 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 bravo. Cumva bine pe aici pe sus, dacă mă întrebați pe mine. Exact, va fi după meciuri. După meciuri. Te-am pus de PUBG? Mai bine mă întrebați dacă mă apuc de PUBG. Bună zona asta aici. O puteți lua și pe următoarea, dar nu știu ei că e liberă. Aia cu 2 case acolo. Poți să dai drumul la timeout.
send up the east edge here past Disignerii farmează kill-uri pe Falcon. Hai, mă! Turn their ire their way. Ce farmează ăștia kill-uri, mă, pe... Noi ne batem, bă, pentru kill-urile alea. Ăștia farmează și le iau free. Tabor. Doar pic, cred că de pe SEAGM, SEAGM, cred, sau de pe Midas Bay. Ceva de genul ăsta? Make their move up, and this is the reason why you didn't see Na'Vi go for that rotate over towards that compound. Eu sună cu destul de multe case, mă. În zona asta de sus de aici, adică ai câteva compounduri acolo, ceea ce e decent. Andrei, te pup, bine ai venit pe live! Ce faci, mai nebună? Da, asta e tombola, asta e tombola, asta e tombola. Asta facem extragerea tombolei, dar după meciuri. Mersi, George! Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc acolo pentru cadouri! Mamă, ce bine e marmă să dorm multe ori, mamă, cât de fresh mă simt și cum sunt. Mamă! În sfârșit a fost ziua în care am dormit și eu. Câte ore am dormit? Am dormit, cred că vreo 9 ore, cam așa. Mamă, a fost... Mamă, ce bine te simți, că am avut numai zile în care am dormit 5 ore, 6 ore maxim. Mamă, ce bine e să dormi și tu 8-9 ore. Wow! Wow, mâncava-aș. Nu e nicio problemă, Ami, că oricum live-ul rămâne. Deci pentru cei care nu pot vedea live... Oh! Pentru cei care nu pot vedea live-ul și nu pot rămâne pe live, oricum live-ul va fi salvat pe YouTube, chat. Și pentru TikTok e valabil la fel. Live-ul rămâne pe canal. E o foarte găsătoare ca să câștigi. Bă, nici nu se știe, chiar nu se știe, Ami. Poți să câștigi tu, poți să câștige altul care are un bilet, poți să câștige unul care are 15 bilete. Chiar nu se știe. O să fie random.org de la 1 la 5.000. Am dat extragere, la revedere, mâncați și ăla-i finalul. Bravo, IVNRX-ul, bravo, băieții. Tot așa, băieții. Tot așa. Puncte de placement puține, IVNRX-ule. Și că puține cei de pe au fost și 4 puncte pe ăsta. And getting out of Hatin is not as difficult as you might think because they can rotate over towards the northern side and play the coast, and there is a ridge that cuts off a lot of sight lines, so they can play. Semi, mulțumesc pentru 10 lei prin super chat. Te pupăm, Semi, mulțumim acolo pentru cotizația zilnică aproape din partea lui Semi, bă. Te pup. Păi, după meciuri, o să fie tot același live, Ami. O să fie în același live, practic, nu resetăm live-ul sau ceva. Mersi, Roland, mersi, Gianina, Gastoi, Savu, vă pup, băieții mei. Câte meciuri mai sunt? Mai sunt încă 3 Rangel, 2 Miramar, 5 meciuri. 5 meciuri. Vengeance actually made a very slick rotate to get ahead of Nigma. It was a bit of a gamble on that northwest compound. Navi, atenție cu Navi. Atenție cu Navi, pentru că erau jucat foarte bine Navi. Și atenție că, după cum vedeți, au 83 de puncte, băieți. Sunt la doar 26 de puncte de IVNRX, de pe locul 1. În toată ziua, dacă au zi de aia din nou bună, se pot întâmpla chiar orice. Nu că și numai Galaxy au probleme. Bă, Sebi, încă 10 lei! Te pupăm, Sebi! O a doua cotizație! Mersi, Ami, mersi mult de tot. Te pup, Ami, te pup, te pup. Atenție că Nigma Galaxy au zona! Că pe urmează înapoi, da. Da. Cum am văzut pe IVNRX astăzi, după meciul de Sahog, a spune că urcăm pe locul 1 înapoi. But yeah, now time is limited. But they could pick up an easy extra double here, sending them to 9 eliminations. Aici rămâne doar o echipă. Din astea două o să rămână doar o echipă. Cel mai probabil o să rămână ăștia de la Asi. AEU o să moară. La capsa de instantaneu, mâncați-și. La capsa de instantaneu. Mersi, Gelina, ia
Nico, mersi frumos, mă, pentru căscuțe acolo. Căscuțele 3, bă. Ne dau niște căști 3 pe acolo, și de la Mihai, și de la M18 trandafiri. Se dau, bă, se dau cadouri acolo, bă. Salut, Luciane, salut, salut, salut. Oh, aparent că și Vengeance o să cam aibă probleme cu Zonica. Oh, Face-ul moare 100%. Nu mă, Galaxy, rămâne un singur om. N-am timp acum abordare, lasă-mă după live dacă e. Andreea, Mihai, bă! Mamă, iar se apucă Andreea de atât de... Mamă, dacă se apucă Andreea să dea iar toate obiectivele, păi nu mai pun obiective în seara asta pe live, să mor în ziua asta pe live. Ai emoții? Îți dai seama că ăsta așa un pic tremură carnea pe mine, ești nebun. Toate trebuie când poate ajunge o comandă de tine, 24-48 de ore lucrătoare, adică zile lucrătoare, de luni până vineri. Dacă dai comandă luni, îți ajunge marți. Dacă dai comandă luni dimineața, îți ajunge marți. Dacă dai comandă luni pe seară, îți ajunge miercuri. Dar trebuie să țineți cont că în perioada asta este și Black Friday la multe dintre magazine și e posibil ca curierii să fie foarte solicitați. Foarte solicitați. Știi ce zic? Și... Trebuie să îi înțelegem și pe ei că au la colete de Black Friday de nebunești. Nu uitați, băieți, 15 noiembrie, Black Friday pe tedereu.ro, băieți! Black Friday pe tedereu.ro. O grămadă de produse din gama noastră vor fi la reducere până la 50-60% reducere. Și reducere? Bă, bune! Nu! Totuși e bine, mă, locul 3, bine chat? Că e cea mai bun culerul magnetic Black Shark 3 Pro. Ăsta pe care l-am și eu. Uite, asta e așa. Asta așa, tată. Nebunia asta. Yeah, I mean, for ASIA, that was an unbelievable play. Înseamnă că ai fost peste 5 milioane, Alexandrule. Sau l-ai primit pe mail. N-ai cum, la toți am trimis mesaje cu biletele. N-are cum. Da, mergem pe tableta de 11 inch, pe tableta am eu, Răzvane. Tableta am eu, bro, de 11 inch. Huge amount of eliminations, which is not easy to do a lot of times from Hatin because you are slightly cut off towards that northeast side. Da, după ce vă spuneam mai devreme, băieți, aveți grijă la Navi? Grijă mare la Navi, că ăștia sunt sărbatici! Și dacă vine fraierii, nu știți că ăsta e contul? Nu. Nu, anunțule, nu sunt. De ce aș putea să fiu trist? Mamă, Mihai, Andreea, 80 de cărcoșe. Andreea, ce ne faci la golurile astea? Ce faci la obiectivele astea, băi? Eyes bigger than stomachs on the Ia se duce la muncă, dar nu prea poate să rămână cu obiectivul la nefăcut acolo. Ce e asta, bro? Hai să punem și asta, să le dăm putere la Nigma Galaxy. Pe TEDEREU, Nigma și cu Dorin. Bă, nu știu. Nigma Galaxy momentan merge bine așa, nu cred că le trebuie schimbări. Legit. N-au nevoie de schimbări pentru moment din punctul meu de vedere. Eu am o numerologie mișto la Tombolei, un singur bilet. Băi, Andreea! Ai uitat Andreea, marmă pe live. Dă, pune obiectiv. Dă totul din obiectiv din nou. Jab. Na. Încă 4! Ai. Na. Exact, să face pe trimearea meciurilor, da. Exact. Și nu mă las de PUBG, de ce să mă las de PUBG pentru un cont? Alții își pierd contul. Dar eu îl dau cu știință, cu conștiința că îl dau. Ce biceps! Mamă, e cam ca ăsta, așa un pic. Ce probabil a fost peste 5.000. Exact, așa de pe nu știu cât le da comandă tu. Și ce spune numerologia, nu cu numărul 7, Ami?
Ce spune? Doamne, nu prea e bine, bă, Navi win, bă. Nu prea e bine deloc. Nu prea e bine deloc. Doamne. A dat 12 bicepsuri de-astea, ești nebun? 12 biceps ăștia a dat, mâncați-și gura ta. De una singură. De una singură, Andreea. Mersi, Mihai, pentru pălărie. 3 kg cu locul 3 înseamnă 8 puncte pentru noi. E bine 8 puncte? Recuperăm 5 de IVNRX. Nu e rău, mă gândesc, nu? No, tu ar trebui să ai, mă, Alexandrule. Ai 100%. Dar poate n-ai primit mesajul. Dar l-ai 100%. Nu te speria. Biletul tău e acolo 100%. Ori n-ai primit mesajul, ori te-ai uitat după mail. Că am trimis, ori dacă nu puteam să trimitem mesajele pe telefon cu numărul de bilete, trimiteam mail. Fix pe mailul de comandă. Unii dintre voi v-ați spus mailul de comandă la Caterinca, la bucărie. Și nici mailul nu l-aveți unii dintre voi bun. Dar biletele le aveți 100%, adică nu e ca și cum trebuia să validați prin mail sau asta, știi? Dar bine, erau ruși? Ba da. La bază sunt ruși, cred că. La bază sunt ruși. Mamă, se pe locul 30 în clasament, wow. Bine. Pe ce cont de vei juca? Am un cont pe care o să-l iau aproape de la 0. De la 0 îl iau. Navi, bă, incredibil, nu știu, nu mă așteptam de la Navi să... Nu mă așteptam de la Navi, bă, să fie ei printre primii. Jur, au jucat destul de rău pe VSL Finals. Adică au jucat destul de rău și nu prea... Adică, cum să zic eu, nu erau ce trebuie, n-aveau rețeta necesară pentru PMGC, aparent. Mersi, Mihai, pentru confeti! Cred că ne-ai băgat la mașină acum ca să bagi în contul nou? Nu știu dacă o să bag. But the eliminations alone are hard carrying this Pakistani team. I can tell you that much. 20 points on the board, and it's been happening a lot where the second place team Jukes is actually. Au făcut multe puncte algerienii. Multe puncte, bă, 14 kill-uri, 12 puncte. Atenție! Atenție! Mulțumesc frumos pentru curcani! Puterea gol de la Mihai! Foarte tare! Chat, nu uitați, astăzi orice win al celor de la Nigma Galaxy înseamnă 10 membri pe chat pe YouTube, da? 10 membri pe chat pentru toți cei care, pentru orice match pe care Nigma Galaxy îl câștigă. Dacă câștigă 3 meciuri, 30 de membri se dau. Puncher 2 kg 441 damage. Asta Pakistan? Ăla e de Pakistan, chat? Păi și Algeria? Mă scuzați! Pakistan aparent, pakistanezi! Mă scuzați! Poate zice ceva cât a costat un bilet în tombolă, nu a costat nimic, adițule! În momentul în care făceai cumpărături de pe TEDEREU.ro de bilet, primeai un bilet. Biletul nu a costat nimic, n-avea niciun preț biletul. Dacă cumpărai de 100 de lei aveai 2 bilete, dacă cumpărai de 200 de lei aveai 4 bilete, era ca un bonus pentru vânzări. Nu a costat niciun ban biletul. E doar un premiu. E doar un bonus. 155 de like-uri acolo, vă pup băieții mei, mulțumesc de like. Salut Mădălin, salut. Da, urcat pe locul 2, wow, ne-au luat locul, bă. Noi, Nigma Galaxy, avem 3 puncte până la ASI. Să întrecem pe ASI și 9 puncte până la IVNRX, mă. Și Navi 99 de puncte și Navi, mă, la 3 puncte de noi. Atenție, bă. Atenție. Salut, milioane, salut. Ne vom muta, cred că anul viitor, chat. Anul viitor, cred că e gata casa și tot.
Suntem la gri momentan cu ea. Da, super bun echilibru acolo, da, exact. Ai ăștia multe kill-uri, dar nu prea păcălesc placement, din păcate pentru ei. Și IHC-ul au cel mai slab placement, bă. IHC, cel mai slab placement. Wow. Și tot ridică se pare, bă, de pe piept. Și ăsta-i sfârcul meu. And by doing so, you have an easy access into the late game. Wow, Erangelul e al nostru, băieți. Pe Erangel, din ce știu eu, avem cele mai bune rezultate. Sau pe de cele mai bune. Următorul video clip 4 chat, ați văzut video pe care l-am postat ieri? Cu reacția pe la mașină, cum vi s-a părut? Că vreau să aud și părerea voastră, dar să fie gen părerea astea constructive ca să știm ce modificăm la clipurile viitoare. Să știi ce modificăm, chat, la clipurile viitoare. Ești băgat în corpul lui Neamțu? Bucurie numărul 1 pe reacție? V-a plăcut? Nu uitați, chat, am pus ieri reacția prietenilor mei și youtuberilor la mașină. Și e un clip de vreo 20 minute, așa că dacă mâncați, puteți să vă uitați la un clip care, bă, chiar mi s-a părut foarte bine editat. Mi s-a părut foarte bine editat, exact cum am vrut eu. Și mi s-a părut foarte bine făcut, mă, ca idee. Așa, gen complet, nu știu. Mi-a plăcut, mersi mult la România, mersi mult. Mi s-a plăcut că a fost foarte complet așa. Mersi, Cosminator, mulțumesc. Și puteți da și comuri, chat, că ne ajută mult rău de tot comurile. Adică dacă ați văzut deja clipul, intrați și dați și voi un com. Chiar ne-ar ajuta extrem de mult. Un com de la că așa funcționează ăsta, YouTube-ul. Cu comuri și cu nebunii. Tablete nu ai pe site? Nu vindem telefoane și tablete, bro. Nu vindem tablete și telefoane și nebunii de-astea. Era emoționat tot clipul, punea așa mâna în nas, bă! Gen, aveam emoții pentru... N-aveam emoții de cameră sau ceva, aveam emoții pentru prietenii mei care văd pentru prima oară mașina, gen, așa eram. Că clipul ăla de reacție e filmat înainte să apară prezentarea mașinii pe canal. Înțelegi ce zic? E făcut înainte să apară oriunde pe internet. Asta cu reacția. Și ei nu știau ce mașină e. Le-am zis, bă, hai că treci pe la voi să vă iau o reacție, gen. La mulți dintre ei le-am spus, hai că treci pe la tine să îți iau o reacție la noua mașină. Ei nu știau ce mașină e, nu le-am zis ce mașină e. Da, tare, îmi place mult. Îmi place mult. În plus aici că e păr pe ea. Nu zici că am păr pe ea. Chiar am păr pe ea. Ăsta-i corpul meu, ce aveți? Vi se pare că ce, dacă stupim mai păros, nu pot să fiu acceptat în societate sau ce? Dacă sunt un pic ce mai păros. A fost o greșeală mică, Andreevo, acolo. Puțin de forma corpul tău, dar e ok? E, să mă lingi aici, așa, Milmoiule, na. Uite așa, pe aici să mă lingi, na. Sau pe ăsta de aici, na. Uite, na. Bun, vreau și o zonă, pe stânga vreau zona. Da, bă! Băi, Tede, bă, ce faci, bă, ești IGL, dă la, ești, ce ești? Ce ești, bă, ești IGL, dă la, ești Nostradamus, ce ești? Marmă, cred că va trebui pe live-ul ăsta să facem o comandă puternică de pe pică. Nu prea mai avem așa multă mâncărică în frigider, ce să mâncăm.
Mamă, și n-avem nici pâine. Mamă, iar comandăm, iar facem curul grasa globo. Doamne, ce fel de viață e asta? La 8 am fără claxon. Ai găsit oameni pe Discord comentate că mai am chef să intru? Păi da, vezi că sunt ciupalacii, sunt mereu acolo. Sav, Cristian, Lazar, Bucurie, Iulia, Andreea, Măț, Marian X. Nu știu că ai tu, că ăștia stau pe camera de aia privată pe Discord. Trebuie să-ți dau camera de aia să te bagi cu ei seama. Iar mă cer cu nepalezii, iar îmi vine pe strada din spatele meu și nu pe strada mea. E greu, bă, e greu. Bun burger, bă, nu prea să fac eu așa burger, nu știu. Nu prea sunt fan așa burger, mănânc un pic cam rar burgerii. Nu știu de ce, nu prea mai sunt așa fan, adică dacă mă pui să aleg între un burger și o pizza, aleg de 9 ori din 10 pizza. Adică pizza pentru mine e viața mea. După ce când ți-e foame, până ajung ăștia să fac și nervi și se face și foame și mai rău. Păi ideea e că n-am o problemă, doar că eu pun pinul fix în fața porții la mine. Și ei vin în spatele meu, în spate, pe strada din spate, care e... Bă, e ceva până la iau. Cum e tu ce n-ai GPS-ul ăla? Ciorba, am mâncat ieri ciorbă, grătar. Mănânc ciorbă la soacră mea. Mănânc ciorbă. E bună ciorba. Mamă, sarmale, chiar aș mânca. Chiar aș mânca. Shawarma sau pizza? Bă, e greu shawarma sau pizza. Depinde de ce shawarma, bro. Dar e greu. De frică mănânci, nu? E bună. O pizza. Mănânc zilnic comandat, mi se pare că orice iau a început să aibă același gust. Îți dai seama, pârvane, că tot ce-i cu manzi e făcut cu ulei de la de palmier, de la jegos, ținut de 2 luni același ulei. Și îți dai seama că începe totul să aibă aproape același gust de la uleiul ăla infect jegos. Mici sau burger? Întotdeauna mici. Dau burgerul pe mici. Nici nu contează de unde-s mici, ești nebun. Dacă mai sunt și de la cocoșatul sau de la obor, poate să-mi pună orice burger vrea, nu contează. Încurajator? Păi nu încurajator, asta e realitatea, pârvane. Adevărat că asta e realitatea, adică chiar așa e. Da, am mâncat shawarma mici, da? De la Craiova, da? Mici de Dulești, And you're right, it is in general the much more higher expected value play. However, I will bring in... Eu într-o pizza și burger, aleg o bucată de carne. Dai seama, ieri am mâncat grătar, am mâncat carne de porc, am mâncat aripioare, am mâncat mici, am mâncat cârnați. Îmi vine să mănânc altceva astăzi. Pizza sau sarmale? Sarmale ever. Sarmale sunt... Felul de mâncare sarmale e preferatul meu, e felul meu principal de mâncare preferat. Zic așa. Preferatele mele sarmalele, nu le dau pe nimic. Dacă sunt și bine făcute cu varză de aia murată, nu le dau pe nimic în lume. Care e restaurantul tău preferat? N-am un restaurant preferat. Sunt multe în București bune, dar sunt și scumpe multe dintre ele și nu sunt bune. God is good, bună! Sushi sau paste? Bă, sushi e foarte bun. Îmi place sushi. Dar e și la sushi poate să fie bură de tot sau poate să dea greș rău de tot. Dar sunt bune amândouă. There is stuff that they can teach you, and your job is mentality and making sure that they stick to the plan a lot. Deci, pentru că era tombolă, momentan nu mai poți să scrie la tombolă. Iasmin că a fost tombola, bro, sau făcut biletele toate, nu mai poți să te mai scrie acum la tombolă, că e... N-am mâncat la mandalul, n-am mâncat râvane la mandalul.
Am zis că ar fi bun. N-am mâncat nici la Duman, nici la Mandalun. Sunt prea departe de mine alea, bă. Sunt în nordul Bucureștiului și sunt departe rău de tot de mine. Adică dacă mă ajunge într-o zi în care termin munca la TEDEREU pe la 5-6, la 5-6 să mă duc până în centru, fac o oră minim. Și nu prea am când să mă duc, decât în weekenduri. Am mâncat ciocolata strobozai? Am mâncat ciocolata strobozai chiar ieri pe live stream. Am făcut taste test la ciocolata strobozai. E o mizerie de ciocolată. O infecțiune de ciocolată scumpă rău de tot. Pizza sau pasta carbonara? Pizza forever, bro. Pasta de carbonara merg? Bă, da, dar sunt grase rău pastele la carbonara. Adică... Ce-i bitul meu? La ăla nou ar merge, da, dacă vrei. Dacă trebuie să mă întâlnesc cu Evileanu să-i dau mouse-ul. Că i-am promis că îl dau. E că după live, dacă e, sau poate ne vedem mâine cu el, nu știu. O să vorbesc cu el să văd. Bine. Că, cred că pe la 5 terminăm meciurile, pe la 6 cred că terminăm și cu tombola. Cam așa mă gândesc. Asta extrage contul! Exact, a venit momentul. Sunt curios de zonă. Wow! Mamă! Voi ați văzut unde-i phase-ul? Voi ați văzut băieți unde-i phase-ul? Ăștia nu că fac mâncava-și gura voastră pe la cu cabă căii. Ăștia fac pe la... Undeva ocolirea spre India, încolo, mâncava-și gura voastră. În Japonia, încolo. Te pup, elefantule! Ha? Nice. Mamă! Ce a dat acolo pe like, pe butonaj de like? Avem 55.000 de tapuri, avem 186.000 de like-uri. Dacă n-ați făcut-o deja, băieți, până acum, dați-și voi acolo, măcar până să face inimioara aia de sus plină, până începe fight-ul ăla ca lumea. Și un like, boys. Mamă, cât de departe sunt, bă, băiatule. Ce vor la mine să fac aici? Unde-s colegeaca de iarnă? Ce am de la Tommy că am la fel, doar că pe verde sbaralt. Bogdi! Ia uite-l pe nebun ce știe! Abonat vechi, Bogdi! Bă, legit, nu mi-am dus până acum GC la curățat, ci le-am ținut pe afară și s-au prăfuit, s-au jegărit sânjale, GC-le toate. Așa că știi ce am făcut, chat? Nu recomand să faceți asta. N-am avut timp, sau mi-a fost și lene, sincer, să mă duc să mi le duc. Că timp dacă vrei îți faci pentru orice, dar... Bine, pentru să duci cu GC la curățat, nu e, poți să te duci în drum. Și ce am făcut? Mi-am cumpărat o geacă la 2 milioane de pasos. Am fost fraier. Am GC mult mai mișto, dar mi-a fost lene să mă duc să mi le curăț. Oricum costă mult rău de tot, cred că costă 1 milion o geacă. Ce ai zis, bă? Mai bine mă duc, mai bine mi-au... Cât am dat pe aia? 2 milioane? Cred că geaca aia? 40 de euro, nu? Sau ceva de ăsta? 40 sau 50 de euro, maxim, cred că a fost 50. Bine, voiam și o geacă nouă, ce-i drept? Te-ai zis, ce ocazie bună, chiar n-am nicio geacă curată. Îmi iau o geacă curată, frate. Hai să facem unboxing. Le facem unboxing la ea. Să nu arăt. Yeah, it's got to be done. I think a lot of teams are kind of changing their approach to this one. ASA 8 currently here looking over towards Virtus Pro. Felt like he wasn't that low, but he was on like a sliver of HP. Uite chat. Nearly got the first. Mi s-a părut că culoarea, gen. I see. I think that I think I've just gone blind for a moment. I was like, that's full HP, right? Because I don't see any health bar on there. But no, they do pick up Tixi from. E Caterica, ușoară așa. And again, se simte că e de 2 milioane, da? So hot game here
for Virtus Pro. Absolutely, they'll have to move down towards the south side. Luckily, the circle does shift on down towards the south, so they can pick up position on this southern edge towards Primorsk. This will keep them safe. I think for Virtus Pro, this is likely the best decision you can make in the future is just to play over towards that north side. Quarry Yes! central focus. Yes! As I said before, we Eu vreau saw să-mi a iau lot M! back in group yellow. Asta e Now it's S! Group Red's turn to try and dig what they can out of this game. A shot, a knock, a confirm as well for Vengeance over towards Incilio on the southwest side of Quarry. This is they are taking a little bit of a look over that way. De 10 ori mai mare, băi, e S! Quarry right now, TJB towards the south. Dacă ești Michelin! That sits to the south of Quarry. Uite, You've S. also got ASIA in the compound closer towards the Eu am vrut să-mi iau water, M, on the dar am văzut pe south modelul ăla side. că Very lui era that S. is going to be pretty powerful Eu for trebuia them. să-mi iau Fairly XS, marmă, isolated sincer, from e un the pic rest of mare. the world. Dar vezi că dacă e un pic mare, dar dacă pui un hanorac pe dedesubt, Team Queso, nice strong spot for them, and they do want to solidify this. nu știu, cred că dacă pui un hanorac pe dedesubt, I think nu mai simți așa... team. That's a nice name from Cole. Nu mai simți așa... Consistently really putting out the numbers here for Team Queso. But yeah, like I said, it's an interesting one from Getso Roy. Nu e cum mai simți așa largă pe tine, știi ce zic? They'd had fantastic performances throughout the start. Știți ca să aveți burat. Păi de-aia mi l-am și luat. Well, John, De-aia mi-am și luat-o. Mai am niște pantaloni, mai am niște pantaloni așa cu gri verde așa. E potrivită geaca aia pentru el. De luat-o de pe Asos. De pe Asos Marvo era? Pe Asos. Nu știu coduri și de-astea, nu mă întrebați, mâncava-și gura voastră. Oricât mai strâm decât mai largă. Bă, de la geaca asta nu pot să mă plâng de ea, ești nebun. Chiar nu pot să mă plâng de ea. M-am luat o geacă că oricum voiam să-mi iau o geacă, că aveam niște pantaloni, cum vă spuneam, aveam niște pantaloni de ăștia așa mai gri verzi. Și am vreo 2 perechi și cred că o să meargă cu geaca aia. Mi-a plăcut. Mi-a plăcut, bună. Mamă, ți-a luat-o să fie bună și la anul? Băi, e bună gluma. Dar eu zic când o să fie frig rău de tot și mi-au un hanorac de la mare pe dedesubt, eu cred că o să fie perfect fit, ești nebun? Că acum vă dați seama că am un tricou pe mine care e foaie. Când o să-mi iau un hanorac de la mare și cu glugă și cu alea, o să fie perfect pe mine. Da, logic. Și eu le spăl la ani, Bogdi. Gen, înainte de purtat, după toată perioada asta, înainte de purtat, curățătorie. Absolutely brilliant news, but on the north side, it is anything but, because both Furia and FaZe having a real tough time. Damage done back over to Furia. Look at Silence up on that high ground as well. Last player for FaZe up close and personal on this. Kebab sau burger? Kebab, cred. That is Novallo. It's Nigma Galaxy. We saw how much they liked the third party in yesterday's game. Un Black Friday la curățătorie? Well. Chiar ar fi bun un Black Friday la curățătorie. Da, oricum o să mă duc să mă fac mare rău de tot. O să bag injecții de la mine să mă fac mare rău de tot, așa să mă fac. Oricum o să fie bună geaca aia. Dar oare aveau și XS? Păi și nu putem să dăm înapoi să ne luăm XS? I mean, Nigma Galaxy don't have a lot of this game out. I think their real struggle is going to come later in terms of deciding where to play going forward. Good nade from Silence finds another from FaZe, and that will be și la mâini, parcă, mi se pare. Fury did get a nice nu știu de ce e așa mare. tight surround on the guys over on FaZe. Da, durează mult returul. I do think that they have them potentially dead to rights here. La poștă? Need some strong shots. Nu, lasă aici. O port așa. Good dip out. And quickly finding those eliminations. In the meantime, it's IDVNRX coming up against. La XS pleci puțin, se vede buricul. Da, adevărat. And it's time for him to prove his worth. IWNRX moving very quickly out on their west side. A nade over towards Godless. Zedwolf looking to try and do it, but he can't find the crashes. Virtus Pro from a million miles away, having an impact, an import from the other side of the circle. Câte chile am? Vreo 70 ceva. 72, cam așa după măsurătorile mele, după burta mea. Foarte bine. Deci înălțimea cred că 1,78, 1,80 maxim, așa. Am mai slăbit, mă, chat, am mai slăbit, chiar n-am mai mâncat, n-am mai băut cola cu zahăr.
N-am mai băut, adică mai încerc să mă reglez așa un pic cu mâncarea școală, nu mai mănânc chiar atât de mult. Really well timed push, seemingly finding that opening, managing to jump through the hoops. I think Falcons, their approach here, whilst maybe well principled, might not work out too well for them because Na'Vi can take. Păi poți să slăbești și cu șaurma la brațe, Boni. Poți să slăbești cu șaurma în brațe. În sensul că poți să mănânci doar șaurma pe zi și să nu te îngrași. Bă, ce fac Nigma Galaxy, bă? Ce fac Nigma Galaxy, boys? Mulțumesc tuturor de follow! Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc! Mulțumesc, băieții mei, de follow acolo! In the future, I think that might be the entirety of Nigma Galaxy actually going down in the blink of an eye. One player left remaining for them. Has to make a quick send round the corner. There is shots coming through from both Alter Ego as well. Now he's just about living. Spins out on the buggy as well. Does he get back behind the tree? I don't think so. No, he's got taken down there. Will meet his maker. Atât s-a putut, băieți. Atât s-a putut, băieți, meciul ăsta. They get 3 elims and Na'Vi can go on the chase now. The next circle keeps them in this. 5 elims on the tally already. They're looking at. Atât s-a putut, băieți, meciul ăsta. Bine că totuși nici IVNRX nu fac puncte și nici ASI nu fac puncte. Dar pe lângă asta fac ăștia, bă. Fac Na'Vi, bă. Mă rog, fac, au 5 puncte până acum. They are far ahead from a lot of the other teams, but you are right, it's this 4-horse race towards that top side, and Na'Vi could quite confidently get back into that third place position from their spot on that southeast side. There's a ton of potential eliminations for Na'Vi as well in ASI8, Falcons, and the final player from Tiamba. Polgo, though, he's been having a great time this game, and the majority of this tournament so far in Group Red. I mean, he has been a singular beacon for Team Queso. The south side of Quarry seemingly their playground right now, and we haven't really talked too much about it. We touched on it earlier a little bit, but TJB slap bang on the high ground in the middle of this circle are on for a really good game. No elims just yet. Da. This a lot when you get that central strong position. In general, Ce e la Terrifier 3? Ce e Terrifier 3, Marbo? E film sau ce e? Nu știu, bă, ce... To make that move. They didn't up until this point, but now they can start to turn up the gas. Could pick up on the bond as well, so that backstab potential is taken away. Na'Vi may be thinking about getting involved with this. Bă! Cel mai urât serios de stai cu tibia de fix de marginea biroului. Ai frig mai multe părți? Bă, nu m-am uitat, nu știu. Chiar nu știu de Terrifier. They have to push out into open ground. Good nade from top will finish off UZM, and that is ISA8 going out in 11th place with only the 1 elimination. So not quite as bombastic as our previous match there on Sandhawk. Hai până avem, bă, ce fac, bă. Am impresia că o să-i bată pe Falcons aici, ce-i drept, ca să-și mențină acolo locul. Furia încă rămân aici. Furia care sunt pe locul 16, bă. Jale Furia. Așteptam de la mai mult de la ei totuși. Un top 10 așa pentru Furia. Din partea mea, nu știu. Din perspectiva mea, dar pentru moment nu cred că... Nu cred că... Nu cred că fac ceva. Nu prea. Nu prea. It goes through, another one on that top side. Yeah, Na'Vi starting to suffer a little bit, and they have just allowed Falcons to push on through. There is that off angle still available. Six again needs to be careful. This is a position he wants to play to stay out of danger, but he knows that. Păi cam mai e bătaia, locurile 1, 2, 3, 4, cam ăștia sunt. Că ceilalți de la Cici încolo sunt vreo 20 puncte diferență. Bine, 20 puncte care, într-adevăr, după toate meciurile de astăzi, se pot recupera. Adică, nu știu, Falcons, TJB, Giroi, dacă au meciuri bune și ei, sau Tiamba, de meciul... Oh, bravo, bă, Falcons!
Alter Ego definitely could crash, although it's not in the circle, it might be a little bit of a misstep. Six, however, up on the balcony, doesn't care about those sightlines to his back. They hear the fighting, but a jump out wide, and in comes the Falcons' force. Are they finally going to be able to find their feet into Group Red and have that big bombastic performance? Au 106 puncte Navi până în momentul ăsta, bă. Poate-i scot până în top 8. Orice punct contează, evident, asta și zic să... Wow! Perfect, gata, e bine, am murit și noi, am murit și Navi, am murit și Venerex, e bine. Acum să fie la oricine. Să fie la Felcos, să vină și Felcos acolo în spate. Bă, dacă observați, noi avem 105 puncte cu alea 3 kill-uri și Felcons au 84. Deci 21 de puncte diferență de noi și Felcons. Un punct între noi și Asi și între noi și Navi. Câte au, mă, ei 105 și un punct și la Navi. 106 Navi, 106 Asi, 105 noi. Și 114 Ivenerex. 114 înseamnă că avem 9 puncte diferență până la Ivenerex. Meciul viitor, dacă avem un meci bun, îi spargem. Că noi nu știu dacă ați observat și nu știu dacă ați și văzut meciurile de ieri și de alarteri. Hai că mă și încurc. Însă Nigma Galaxia a câștigat cât un meci în fiecare zi pe Erangel. Deci ar trebui să câștige și astăzi un meci pe Erangel. Și de obicei câștiga pe meciul 3. Hai să vedem dacă se menține aceeași tradiție să câștige și meciul ăsta. Adică meciul de astăzi și care ar fi meciul viitor. Ar fi meciul 3. And I think this is one of the few locations where I would have good confidence in Tongjiabao to be able to hold on to this spot. Nades are going their way though now, and they're not taking too many shots outwards. A little bit of a shot controlled for 676. Felcos 84 de puncte în 2 oameni. Cine câștigă chat? Ce ziceți? Ce ziceți de meciul ăsta? Meciul ăsta fără primele 4 clasate. Ai, ce doamne aici! Doamne! Finally, they get taken out. Is this a rollout as well for TJB? They're looking at third party. A lot of damage done to Team Queso, but it's Melodious to try and stand tall. Melosa on the off angle as well. 676. Can he find the spray? No connection. And there's a third party that comes through from the Falcons. Da, la un singur punct de locul 3 și locul 2, MDC-ule. Nu te speria. E bine oricum. Sper că se câștigă. Sper că sunt 2 oameni să câștige meciul. Aș merge pe TJB meciul ăsta, nu știu, că sunt full squad, am văzut că se și bat acolo, mai fac și puncte. Cam pe ei aș merge așa, nu știu. Reciproc acolo nocurile, mă. Dar Flower, din ce știu, e cel mai bun de la TJB, bă. Asta stă la recall. Circle does not favor anyone. It's over towards the roadside. This is a very difficult circle to play in the end game. And again, this is a case where stage 7 is probably going to be the most important stage of finding those pickoffs and maintaining a full squad. Incilio down. Try to move close to the hold, but 6 teams now remain. Melosa launching a nade, only the one left in the back pocket. TJB, this was a really timely flex out for them. It looked a little bit messy. Mamă, ce încearcă East aici să facă. Da. Ce free kill-uri acolo pentru TJB, bă, băiatule. Wow. Păi, cred că TJB-ul așa cu așa. Nu e dezamăgitor pentru DQ. Încă au șanse foarte mari acolo, mă. Cristiane. O zi bună astăzi și o zi bunicică mâine.
Îi pot asigura pe un top 5. Noi e echipa de top 3, totuși știm cu ESO. Știm cu ESO ăștia. Nu e. E punctul meu de vedere. Ei sunt buni. Noi de top 3. La ce balaur să tăi în grupa asta? Trebuie zona 8, bă. Salut, să vedem tot, Bogdan IBM. Salut! Salut, Bogdan! Salut, Bogdan, ce faci? E pentru meu, Bogdan IBM, mă. Looking to pull the pin here, they move away from the vehicle. You can see that smoke is dropping, they're playing outside of it. Trying to confuse Falcons, but there's still nades in the back pocket. Icy has got 4 of them. N-am idee, MTC-ule. Bine, stau cu Danu. Tare. Chiar pot să cred că ești Bogdan Realu. Ai aceeași poză cu el, deci că ești Bogdan Realu, nu? Mersi, Bogdi, pentru pălărie, fratelo. Mulțumesc, MTC, Petrica acolo, pentru inimioarele portocalii. Stă cu Danu, el, mă, nu e IBM. Ba da, mă, ba da, e IBM Realul. Ba da, stă cu Danu, dacă stă cu Danu. Ce, oare este și un alt Danu acum? El e. Am filmat cu Danu video, uite, vezi? Am filmat cu Danu video. El e, mă, el e. E real, mă. This is dangerous, but okay. Dacă ai zis că a filmat cu Danu. Da, chiar, Petrică, ce te bași tu, Petrică? Ce te bași tu, Petrică? Atenție. N-ai, mă, cum să-i bați pe TJB. Sunt prea mulți. Sunt prea împărțiți. Dai degetul de tap. Cotan, dai respectul meu. Ai respectul meu, Cotan 11. Big shout-out la Cotan 11. Adamul de tap, îl doare degetul. Regele. Salut, Casim, salut, Alexandreu. E că să uite în top 3. Nu, n-are cum. Mai are multe de recuperat încă. Încă mai are multe puncte de recuperat. Well, they cleared out the players on that western side already. So it's a question whether TJB thinks that there isn't any more squads on that edge of the map. Good step up from Triple S, instantly gets back down again, and Icy has to pull off some magical plays here. But Tongjival will find that pic cam bine, băi. Ce joci? Eu mă joc în Roblox, ăsta e Roblox, Bogdan. This is probably the furthest we've seen Virtus Pro get into a game before, but this should be a win for Maloi. Good step up from Maloi though on the M4 here, John. They'll have used a lot of nades trying to get rid of Falcon Force, so not potentially super easy to get this one done. The middle of the circle has to be given up a little. Nu mai utilități, bă, și Maloi mai are, bă. Nu e mai greu, este Roblox. 676 and Triple S need to be careful though. If you're overexposed, if you just get clipped, you could be in a 1v1 situation in a very dangerous atenție! Still has one more player to deal with, but it's 676 has to stand up, has to go for the dart out, and 676 stands up for the spray, can't quite find it, and out in the open, finally. A dat revive-ul, bă. A dat revive-ul, bă. I will find it. TJB. A dat 8 curcani să-i pară cum armă, să faceți friptura din ei. Mulțumesc, Bogdi, mersi frumos, fratele. 8 curcani de la Bogdi! 8 curcani de la Bogdi! De ziua recunoștinței. I just think that there was a situation there where the two players had dropped down on the east. If Icy was slightly more on target. Nu-i Bogdi adevăratul. Bă, nici Bogdi nu-i adevăratul. An interesting maneuver from TJB, extremely aggressive, just like a lot have commended them for. But in the meantime, we send this back over to the desk as TJB gets a few more points on their tally. A few more points. I think they'll be pretty happy about this, as well as Falcons getting their 10 Bogdi, auzi, mă, că nu ești adevăratul, mă. Ce ai scris mai sus, Patrick? Ia să vedem. TJB numărul 1. A, bun, mă. Vedeți că-s buni chinezoi ăștia. Atenție! Că sunt buni fraierii. Bună, Ade, mulțumesc frumos pentru follow. These guys were just straight driving by everybody, man.
Beautiful shots off the car. It's good to see. Mamă, vreți să recomandăm de mâncare că până vine... I think right before this game, what were they in 4th place? So they definitely want to kind of keep that point gap. Ce? They are starting to get a little bit of a point gap between 4th and 5th here, Max. Yeah, Tombolei just going to be scared as all hell. Ce-ai mâncat tu? Going forward, like, no, okay, we'll drop on the opposite side of the map. We don't want Flip to just completely spray us down in the car. That was just too good of a spray. But yeah, here you go, TJB getting himself. Păi eu să vedem două Bogdanii pe mine. Da, mă, da, salut Bogdanii pe mine. Salut, salut, salut. Before we went on Deske, Jukester, it kind of gave you some PL vibes. Poți să suni acum pe video, Bogdane, să-mi confirm că ești tu? And the 3rd day of PEL, these guys went from 9th place all the way to the top, baby. And they won that championship, won over 700 grand because of that. So now we're on day 3 here. They were in 7th prior to this game, and they Nici el nu mai crede că e el. Da, am mai zis o dată să vă convingă. Am mai zis încă o dată să vă convingă. I feel like they're definitely a lot more comfortable in this lobby ever since day 1. Vine DJB-ul. Meciul ăsta a fost foarte bun pentru ei. Peste 20 de puncte. A, nu pot că ai treabă. A, nu poate, auziți că nu poate că are treabă în momentul ăsta. Ah, ok. Scuze. Filmez cu Danu, nu? Filmează, da, filmează cu Danu și n-are timp, scuze. Long that was literally these play to clear all of the northern side, and he did it so well. Oh my gosh, this is a dream scenario. Like, you know, every single player Se joacă pe niște telefoane sponsorizate Afganistan. And you just get a ton of eliminations. So beautifully done from them. Câteva ce exagerat pentru cont după meciuri. Salut, sunt Imogen, scritul la Basau, sunt cu viața mea. Oh, ce zici viața mea? Te fac o FIFA. Poate joc mai horror, crește adrenalina. Ziua sau noaptea. Uite Bogdan, bă! Băi, Bogdan adevăratul. Bogdan adevăratul că mi-a dat ruji. Atenție! Atenție! We haven't seen these like amazing games out of them, and obviously not winning the match here. I feel like 10. Da, mi-a dat rujul. Sper că nu e ruj de la de câine. Falcons is not gone just yet. Maybe a little bit more time to cook here, and we're gonna see them continue to pop off. Mec pulișor. Salut, cum mă vrei? Cu extra sos sau castraveți murați? Bă. Chiar aș mânca un mec puișor. Atât că e la M4. Nu am tot că e la leasing. Să fie el! Oare Bogdan adevăratul? Nu mănânci nimic astăzi, nu știu ce să mănânc. A, 19 puncte mănânc 20. Uite, am vorbit prostii. Am zis eu că 20, că de-alea nu. Prea multe 20. De chiar la leasing. La leasing. Uite, m-a dat și parfum, m-a dat și trandafiri, 11 trandafiri. El e, mă, e Bogdan adevăratul 100%, mă. Oh, beautiful. I mean, who else can you really just shine the spotlight on other than? Mamă, câte sticle sunt aici, mâncați-și gura ta mare, mă. He's just been standing out above the rest, and we saw him with those beautiful laydowns, spray downs. Cum adică? Păi nu știi că leasing-ul au și cheie la mașină? Dacă nu mai plătești leasing-ul, dacă nu mai ești bani din TikTok, vin ăștia să-mi ia mașina din fața porții, nu știi? Start off strong today. They really needed it. I mean, 10 eliminations. These guys should be stoked, and hopefully we can see them repeat that at least a couple times. Bine cuperatorii, ca în filme. But I'll tell you, if anyone holds the MG3, pentru că mașina și-a plecat cu ea. N-au multă școală. Virtus Pro, I also want to highlight them a little bit this game because they did have a good entry point north of Primorsk. They had a really good high ground. It's good for scouting. I do think they take. Cred că te-a prostit. Nu e, mă, nu e. Te-am gândit adevărat. Chiar au cheie la mașină. Comandă showdown, nu va da greș. Aia zic. I-a dat-o lui Bogdan! I-a dat-o lui Bogdan să filmeze cu ea! Dacă ai un cod de la mașină, poți să o păstrezi tu fără să mai plătești? Bă, las-o dracu! Bă, las-o dracu! Păi atunci zi-mi și mie codul la viața mea!
Atenție, mă! Atenție, a scos pe locul 4 acolo, la un singur punct de Asi, la un singur punct de Navi. Și ăștia încă își mențin locul 1, mă, InvenerX. Dar nu pentru mult timp! Pentru că meciul viitor, băieți, va fi meciul victoriei. Va fi meciul victoriei, băieți. Aș mânca un covric, aș mânca un covric cu mac. După meciuri, cea, după meciurile astea pe care le avem la PMGC, dăm drumul la tombolă. Dar chiar, mă, DJB-ul astăzi, la începutul zilei, pe ce loc erau, mă? Erau pe 7, mă. Erau pe 7. Da, avem cel mai mare preț pentru că avem și 2 win-uri. Și bombă. Bombică, bombică. Hai că nu mai am net. Respect. Mai am net? Mai am net. Ba, te pup, Bogdane, pleci să filmezi, fratelo. Pleci să filmezi? Mamă, Fendi, kebab. Hai, editează acum, nu mai filmează. Poate Salut că am treabă cu editul. Salut, nu știu cine e băiatul la editul. Dar spor. Spor. Ai treabă cu editul, mă. Și-o fi vreun băiat din primul Focșan de pe acolo. Din Mărășești. Că filmează și cu el. Ronaldo sau Messi? Regele Ronaldo întotdeauna. Regele Ronaldo întotdeauna. Deși place și Messi. Adică, da, are și el șmecherile lui Messi. Ronaldo. Nu-i Bogdan că e cu fake. Da? Lol. Pentru că e real, mă, păi scrie acolo Bogdan IBM Familie. M-am gândit că și-a tradus numele, gen, știi? Bogdan IBM Family. A pus Bogdan IBM Familie. Și-am crezut că e el. E realul, mă, nu? Nu e fake, chiar el e, a zis că e cu Danu. Asta zic. Vezi skill Ronaldo muncă, cam așa e, cam așa. Mersi, what the fuck, mersi. Haide, Nigma, pe locul 1, unde vă e loc, așa e, alereule. Așa e. Haideți, băieții noștri. Welcome back to a quick report with the 7WG. I just wanted to talk about Tiamba because I know the desk was talking about them early at the beginning of the day. I got a chance to talk to the team. I was asking him what has been the biggest struggle that you guys have had so far in PMGC 2024, and he told me that it was actually the mesaj și întreabă. Nu, e mă că e el 100%, n-am emoții. Nu am emoții, mă, de la el, n-am emoții. Petru, mulțumesc frumos pentru fulgerea. Back to you guys. Erangel, boys. Avem încă 2 Erangel. În 2 Erangel ar trebui să facem noi un win, nu? Mă gândesc. E al tău M4? Nu, încă nu e al meu M4. După 5 ani o să fie al meu. Dristor kebab, iubitul meu. Every region has gotten at PUBG Mobile. It's crazy, man. It's crazy to see just how well everybody's improved. Everybody should know, what to do at this point. But it hurts to hear that Tiamba wasn't able to kind of get that prep that they needed done here, because they're definitely. Și caută-mă laser în video în care prim youtuberii cu M4.
Nu știu dacă ai observat, atenție Rareș, dar clipul este în care plimb prietenii și youtuberii. Cu M4. Și Lazar e prietenul meu. Cristian Pizzaru e prietenul meu. MDC e prietenul meu. N-au fost doar youtuberi acolo. Au fost și prietenii mei acolo. Știu barabașele, știu. Has really caught up to these teams, and the unfortunate part is when we see like regional clashes, like we had the. Ce nu am avut nimic, doar cu Lazar, cu bucurie, cu Sav, cu Lazar. It was kind of a long time ago. It was just all China, but I feel like when we get to these global stages, there's just too many. Lazar e prieten, șarpe. E doar șarpe. All these different metas, right? It's not like years ago where everyone would play a similar playstyle. No, I mean just between group yellow and group red. Și deja barbașele aia cu sincronizarea. Putem să facem, da. Ce mă îndera de mine dacă puneai și fața când ți-am arătat. Am uitat de MDC-urile de aia. Am uitat, bă. Am uitat și mi-a dat seama la edit când a pus-o pe aia. Even better for them technically. So just survive to the survival stage. Mi se pare că PMGC-ul e mai important un pic decât Roll Cup-ul. Mi se pare că genul ăsta PMGC-ul ăsta e un fel de major la CS2 și Roll Cup-ul e un fel de blast. Extragerea va fi după meciuri, băieți. Când termină meciurile, dăm drumul la Extragerea, că e undeva pe la 5, cred, cam așa, 4 jumate, 5, cred că vreo 4 și ceva. Intrați și voi dacă vreți să intrați pe live. Vezi atunci cu Extragerea, intrați și voi pe la vreo 4 și ceva, băieți, pe live. Adică PMGC-ul e cea mai mare, e pe departe cea mai mare. Da, Gabriel, dar nu poți să iei după... nu poți să iei după prima zi, Gabriele. Nu prea poți să iei după prima zi, că prima zi e... Na. I mean, as you're talking about, right, you don't want to wait to that last day to have to pop off. You don't want to be forced to be extra aggressive when it doesn't necessarily suit how the game can go here. But as you did mention, 71 points in 10th place, it's what, 35 points between them and top 3? Like, it's really not that hard to go from where they currently are into PMGC Grand Finals. It's just about having those couple of good games and hitting a level of consistency here. Cine mai are în echipă Redox? Pe Rauf, care este capitanul, IGL-ul, in-game leader-ul, pe Narva și pe Snowix. Narva și Snowix care au fost în game lord împreună cu Robs. Bombă! Da. Well, that's something I kind of want to talk about because I kind of want to like go on the opposite side of you, Max. When the question I had earlier, right? Should you go for just the survival stage, or should you go for top 3? And I think IHC. Câștigătorul să fie să dacă răspunde primesc eu contul. Tu te lasă să-l dau ție, de ceule. Pe locul 4 sunt. Pe locul 4 la un singur punct de locul 3 și de locul 2. They need like a 15 elimination chicken dinner to get them out of this hole at this point. Ar fi ok să mi-am M4 competition ca prima mașină. Am condus după mașina lui taică-miu pe la Strage. They need to do that same thing because I mean look who's in that running. It's TJB, Falcons, you know, Nigma Galaxy, i8's going crazy. I mean in one game these guys can go off too. So like man, I really need to see that from IHC. I want to get to see them in that mentality of like, man, we have to win in order to survive, period. Maybe just, you can also go another direction on that, is just forget about... Scrie 1-2 benzină, acolo scrie 1-6 benzină. 1-2 benzină nu cred că e din 2002. Seemingly a bit scared to engage or to rotate 90 de cai? Because they're avoiding conflict. At least that's what I've been witnessing throughout these games. 90 de cai? I would just say try and get yourself a good game, which I know is very 90 de cai, băiatul meu? Just try harder. Just feel like it's a double point day. Și vrei să treci de la 90 de cai la 510 cai? I feel like some teams put a lot of pressure on themselves. Oh, it's PMGC, we can't afford mistakes, but everyone does mistakes. Even IWNRX makes mistakes. Nigma Galaxy, i8, Navi, everyone does. So you at some point just go for these Hail Mary plays and try and make something happen for yourself. Băiatul meu, îți recomand să conduci pe la Strage-ul la vreo 2-3 ani și să o iei dreptat cu mașinile sport. Îți recomand viața mea să ai minim 5 ani de carnet ca să ai o mașină de 500 de cai.
Dacă aș găsea și cumpăra un trabant. Găsești, mă, trabant de cumpărat, 100%. Găsești trabant, 100% găsești. Trabant fără acte! Vând 2 trabante la pachet! Mamă, dar sunt pachete amândouă făcute. Da, da, dai 1000 de euro pe astea 2, dar costă încă 5000 să le faci, ești nebun. Oh, și Warburg! Ia uite-l combitat. Trabant. Și Warburg. Ia uite, tată, și Warburgul. Mamă, talent, Warburg, ăsta a avut bunica mea, ești prost. Trabant motor Volkswagen. Ia uite-l, tat. Și vezi că ăsta e matriculat. Deci ăsta merge. Nu se mai pot face modificări la echipa de SF. Ia uite-l pe nebun ce are. Și Daci, și transporter fake. Ăla, cred că este... Sau ăsta e Caravel. Nu știu, cred că e Caravel. Ia uite-l, tat. Ăsta e bun, merge. Merge și cât vrea pe el? 1700 de euro vrea pe el. Vând trabant motor Volkswagen original anul 1990. Înceți să investiți în caroserie pentru relații la telefon. Ia uite-l. 601L, perfect funcțional. 2000 de euro, fratelo. ITP valabil, asigurare. Toate funcționează la mașină. Ia vezi, mă. Ia uite-l, tată. Talent. Talent. 2300 de epuroi. Mamă, dar vezi că ăsta negru chiar arată marș. Că nu e negru de fapt. Wow! Bă! Uite-l cum arată ăsta. Ăsta chiar e recondiționat, mă. Sau poate s-a avut grijă mare de el. Dar nu, e recondiționat, că se vede pe el că e recondiționat. Vezi că e talent. Uite, banchetă în spate, zici că e canapea, ești prost! Bă! Mă, uite canapea pe trabantul ăsta! Doamne! Are baterie Bosch! Ha, mă, că e tare! Bine, și prețul pe măsură. Și prețul pe măsură, chat. Cât era? 3900, 4000 de euro ăsta. 4000. Uite-le pe ăsta, tată. La inscripționat. Zic că și asta e stare bunicică. Motor nou, nu mă interesează variante, preț fix 2500 de euro, nu răspund la mesaje. Na. That's an anime thing, right? Yeah. Un vlog cu Mondrei, vedem? Yes! Let's go. One Piece mention. Max Man going off, right? Să vedem, măi, frate, mă. Oh dear. Să vedem, măi, frate, măi. Pare are climă? Nu știu care, cred că are măcar încălzire, probabil. Sau nu știu care are trabantul. Gen aerotermă, habar n-am. Previous day, rather. Early on in the matches, but doesn't look like we're going to see that here. Yeah, this is. Da, astăzi extragerea codului, exact. I think right now, like the boys on the desk were saying, there are going to be some Hail Marys required going into match 3. Campionii s-ar la pocinchi, mă, asta se știe. Games remain 10, including this one, which is always going to be rough for some squads because now you have to risk it all. Campionii s-ar pocinchi, mă. Very difficult right now, especially because this is the first time we're seeing in groups. Ai văzut extragerea? Un pic, îți dai seama. Îți dai seama, bro. Towards the top side of the lobby and very equal tallies towards 8th. Nu ai să nu am. So you see 78 points right now for Getso Roy, with 14th being with 63. Am un pic. This is all changeable in one match. One match is all it requires. E tare și golful. Îmi place mult golf 3 la cabrio. Îmi place tare. To get into going to survival stage. Triple S, figure out which seat you're going to sit in. Come on. Be reasonable. Stop jumping about. He'll turn that car around. Take you back over to Ross. GPU merge Severny. Furia și Navi în Yazdaya. Ok. Can't keep still. Furia
over in Yasnaya Poliana. Again, Yasnaya Mormiana. This time though with Încă nu, Chizane, încă nu. După meciuri. Yeah, and I think for Na'Vi, it's much easier for them over towards Yaz. This is where they're usually dropping, rather than Mini Milta down towards that south side. This is where they prefer to drop. They actually don't loot here for a very long time though, which I always find very curious, honestly. Typically, they'll have a very cursory loot in this area, though, to be fair, from looking what some of these players have on board, Salut, Bogdan, ai revenit! Fairly well looted. Cred că a terminat de editat, mă. But they tend to get themselves out of dodge. But with a circle that heads over towards this northeast side, it's not a revenit Bogdan, a revenit Bogdan. Get out too far. I think a lot more teams have been studying the circles as well, where Mansion and the eastern edge of the map were a little bit more open, allowing Na'Vi to make some 9 puncte de locul 1, chat. 9 puncte de locul 1. Let's go, boys. Let's go, boys. Cam prima zi, boys. Pretty basic split. A lot of times, if you drop Lipovka, you do want to have two. Let's go, boys. On that western side, which is what Alter Ego's doing. În momentul ăsta e foarte, dar foarte strâns clasamentul. Până și Team Queso, de pe locul 11, cu 71 de puncte, poate să termine pe locul 1 la sfârșit mâine. Something that can improve your performance. You love to see that. Always good to get a little bit better every day. That's all you got to do. Ai 5.000 de urmăritori? Ba da, mă, el e de pe contul secundar. Life lesson from John Allen from Blank. There you go. I was just thinking back to last game a little bit, Blank. Bă, ce rău pare că îl dai să totală împotrivă. Stai, mă, Chizane, tu liniștit, măi. Că nu contează, măi. Am răspuns de care este dream car-ul tău? Bro, dream car-ul meu e mașina pe care o am acum. Nu-mi doresc o altă mașină pentru moment. Acum. E prea tare! E prea tare, nu știu. Poate că un aventador peste 25 de ani, când sunt bătrân și am 50 de ani, poate, nu știu. Îmi plac multe mașini, dar nu pot să zic că sunt dream car-uri. N-am HT pe ultimul loc, wow. Mamă, e ceva rău, e mult prea rău. HT-ul sunt cazane rău, bă. Ultimul loc, bă, incredibil. Sure, they were talking about the consistency of the top of the tables, but a lot of them went down quite early last match. And that did allow TJB and Falcon's Force to get out to the inside, rather towards the outside of the track. Goodness me, got to get my prepositions right. But yeah, they rupă tot. Based on that last game, almost alone. It is interesting. I mean, you look at the leaderboards right now, I'm sure you guys have noticed already. Nigma Galaxy 105, ASI 8, nu știu, Mihai, au nevoie de un Capahala, frate. Au nevoie de un Capahala, chat. Tongjibao and Falcons, though, off that last game, nicely done. 94 points and 96, opening up that lead a little bit, allowing more teams to make their way through. And this has happened quite frequently through Group Red, where some of our top teams, that performance has died out a little bit, allowing some of our other teams to catch up somewhat. Let's go, baby! This is a team that absolutely is gunning for a top 3. Te patru acolo, băiatul! Băiatul e 4! Everyone was talking about preparation. In the meantime, I think that's fair enough. Honestly, the Chinese region, they have Let's go, baby! Rigorous schedule they have to go through on their side. So getting ready for some of these international tournaments is always sometimes a little bit difficult. Tesla e o mașină tare. Arată mișto Tesla, e o mașină tare. Dar faptul că trebuie să o încarci, mă, neliniștește teribil, bro. Adică trebuie să ai curte, să o bagi în curte, să o încarci acasă, ca să fie ce trebuie. Totuși mi se pare un pic cam... are un pic cam materiale destul de... Nu știu, așa mi s-a părut mie ce-i drept. Materiale destul de ieftine la interior. Nu știu de ce. It's a lot of nades though for one Elam. For Idavinarex, they're not going to get a lot of those back either. Down towards the southwest edge. Adică nu știu, mi se pare că e făcută destul de ieftin așa la interior.
Now, I think that what they Pielea și assumed tot, nu was there știu. was a ton more players behind this hilltop. Mihai Ciobâcă, mulțumesc de 65 de tigăi. Realistically, Lily was just that forward vanguard, playing as a somewhat of a Toate scout informațiile role. pe e-mail unde ai făcut comanda. Ce anume? If I Ce ai did zis, it, mă, I Mureșan think Adi? they'll be pretty Ce problemă are unhappy Mureșan how Adi? that panned out, because as we all know, grenades are Aici ești cu combustibil, trebuie să duci o alimentezi. Am dat de alimentat, o alimentezi în 5 minute, ai trebuie să stai 2 ore cu ea să o încarci. and there was no way to replenish. The value of grenades, obviously, you can throw them in clear out areas without exposing yourself. The arc on it allows you to stay in cover whilst also doing a lot of damage. Nu and e getting bine, băieți. information fed back your way. Stepping up though, Zedwolf, he don't need no Nu cover. prea e bine, Throws it in cover of the băieți. barrel of his gun, sends it their way. And Vengeance lose a second. Da, nu știu, de vezi, Navi a jucat Kazan în PMSL, în finala PMSL. Și uite cum face bine joacă în PMGC, unde e mult mai mare nivelul. To just the 2 players now, and TEDEREU carve themselves up. A nice bit of space down towards this south side. They'll get the death crate as well. So E mișto și Volvo. Sunt multe mașini tari, chat. Sunt foarte multe mașini tari acum. Adică chiar mi se pare că... but we also want a little bit more value out of this to steal some more utility Mi se away pare to că... replenish some of our supplies. Mi se pare că So it makes sense to ai get a bit foarte more multe opțiuni de aggressive on mașini this tari push over towards în them as 2024. Vengeance look to roll out. And it's good timing on it as well, just before the circle pop, because you know these players are going to be getting into vehicles to make their next rotation forward. And that next rotation is far towards the north side. It is a real hard shift over towards Severity Way as well as shooting range. And I don't think a lot of Lexus teams mașini will foarte tari, ever da, get da, da, sunt multe mașini tari, mă, chiar sunt foarte multe mașini tari. Mazda au scos niște modele tari, Peugeot au scos niște modele tari. Adică chiar ai foarte multe opțiuni acum de mașini. Goodness me, nice and safe. Spate la IBM N4. Nick the Galaxy, Falcon's Force, I think that's probably one of the more dangerous areas of this crossing, but Falcon's Force managed to get through nice and quickly and straight up towards Getso Roy. A little bit. Cupra mai sunt mașini frumoase acum, da. But still quite close to that central ridge. Șarte unitare, șarte unitare. Over towards Georgia Pole. Dar mi se pare că Volkswagen s-a cam plafonat așa cea la 2-0-urile alea. Nu mai fac și motoare mai mari un pic. Adică nici nu știu pe ce Volkswagen mai are cu motor de 3000. Yeah, for Fury, again, I do feel bad for them. I don't think this is a bad team. I think they have good squad mates on side. They come from a region that is very aggressive. arată frumos. Also, Și Scodele sunt tari, și Scodele sunt tari. Bă, uite, de exemplu, Skoda e o mașină care chiar cred că ține cu casa bine rău de tot. Pentru un om pe la vreo 30 ceva de ani, 40 de ani, care are familie, stă la casa lui liniștit, Skoda, cred că e o Octavia sau o Superb, e perfect pentru el. Oareg? Fateon la... Dar Fateon... Phaeton ăla nu se mai produce, mă, nu, zic mașini 2024 de la Volkswagen care să aibă 3000 plus. A, mă rog, măcar motor mai mare de 2000. Sunt curios pe modele noi de Touareg. Ai 3000 pe el? Yeah, they didn't quite have the speed to get Na'Vi in there before Alter Ego could lay claim to it. A nice win on that trade. You see Rosemary picks up that point. Very valuable position for Alter Ego. You can see they're sending players out to scout the surrounding hills as well. They know they can't just get into this spot and try and play from there. There is still the rest of the game to go because we're only in stage 2 and they're a little bit towards Complicată cu podurile alea, vă, pentru Nigma Galaxy. in the circles for maybe in 2 stages time. Pe Europa nu prea mai găsești motoare de 2 plus? E, nu găsești. Găsești. Ferrari încă face cu motoare de 6500. Ferrari încă scoate pură sangue, băieți, cu 6.5 V12. On the northeast side, the worst part about it though is that it cuts out the most northeast edge of Yazoo. Da, eu înțeleg trendul că se fac motoare mai mici, de 2.0 și cu hibrid. Da, nu se compară 2.0 de la cu motor hibrid versus 3.0 niciodată. But that's a decision that you have to confirm on. So a lot of your other rotates are going to come through on the Rozhok bridges as well as Yaz West Bridge. It's difficult. Ce ai, mă, Toxico? Nu știu exact, bro.
Pick a spot. Nu știu exact ce e eroarea aia. Play off the back of it. If it's bad, you're going to have to make some difficult choices in the future. The team I'm looking at right now in terms of a strong potential position is IWNRX blank. They were hard on the southeast side. And that is Cam de pe acum o să înceapă să meargă fight-urile. Haide! Given this circle, they can move up towards the hill that sits to the west of that god compound overlooking Yasnaya Fields. And potentially have a massive stronghold on the southeast edge. They've already got 2 elims. It's so difficult for teams to break through. Atenție la Falcons! Atenție un pic la băieții ăștia ce catărică s-au pus la pod. S-ar putea să farmeze ceva kill-uri aici, nebunii. Nu, chiar. Nu, chiar o să fie împărțiți în prea multe fight-uri să mor. Na. Yeah, you just want to take a spot that you can play. I'm sure IWNRX are quite close to that edge side, but yeah, they have control over teams that are coming through. I quite like Falcons. Ce-ați urmărire cu Bogdan IBM Family realul? Incredibly dangerous, but da, e greu de mai plecat de acolo, da. Playing that bridge crossing, I think they're on the bank sides as well, and this does give them the opportunity to move over towards that north and south side. The difficulty comes where teams start crossing in droves. But I think most teams right now on this circle are just kind of in this situation where they have to make it back towards some of the positions they scoured earlier. Cam nasol, măi, frate, mă, că acum 15 dacă spuneai Volkswagen, să mor dacă nu spuneai bombă. Damn, that's some nasty shots from Longs. A double roll-up as well coming on through. Getso, Roy, Virtus Pro. Actually, it's a triple roll-up, I guess, technically. TJB going to stop in their tracks. They see 2 teams fighting. They've already managed to take some shots over this way, and Malo is the next to go down to them. Getso, Roy assisted on their roll-up by a big nade as well, coming in through from UK. They're able to take Virtus Pro down. They were caught in the mix. All rolling on up to this one compound, and that's what you were talking about. They're just going to have to go for these positions that maybe they've seen something from earlier, but everybody had the same idea. N-au vânzări, a? Da, nici nu știu ce să... Pasatul la nou e urât. Rău. Am închis câteva fabrici care din Vlad s-au primea fabrica mea. Da, nu știu. N-am mai scos ceva care să rupă cei drept, bă. Iar nu prea au mai scos Volkswagen ceva care să rupă. Cred că sigur care a mai rupt așa e Arteonul ăla. Dar și ăla e foarte scump, de ce știu eu. Pentru cât te oferă. They can try and control some area. I think their worry is that a lot of these Eastern teams will have sightlines over towards them if they. IHC, un full squad, atenție la IHC. Meciul ăsta văd eu un meci bun pentru ei. Pentru IHC. E da, Golf 4 și Golf 5 au rupt, da. Ei nu mai fac bani de mult de acolo. Am de să grăbească cu pirotația asta că e cam mănâncă zona. Are un 2024-25, care nu cred că e doar 25 de mii Arteonul ăla. Falcons Force spotting IWNRX as they try and make their push up towards that river, but there is a little bit of a response. However, it's going both ways. A crash onto their position, a knock over towards top, but Falcons Force are staying very healthy. Atenție mare, IWNRX sunt un singur om cu Zolf acolo care este și el știut. IWNRX eliminați, băiatul meu. IWNRX eliminați, băiatul meu. This is a very aggressive hold on the southern bridge, playing underneath it as well. This is typically a position you want to take if you are heading down towards the bank side, but it certainly can be played earlier. They know nu ți-am văzut mesajul. Struggle to make those rotates on that northeast side. It's going to be a lot. Ai văzut că i-au băgat voice pack lui Exo pe PUBG și o poți cumpăra? So they can extract a lot of value out of this, and Ce, then mă? get the late game fairly cleanly, just because there is limited teams on this south side to challenge them on this one. Au băgat? I respect the decision from Falcons Voice pack? to go for this play, and already finding one knock and elim over towards Team Queso. Exo pe joc? A 3-man. Yeah, a lot of nades been set from Fury. Get away from this gas station, please. I just love the sight of them just all hopping about like some kind of devilish whack-a-mole to display to Tiamba that they've got the nades, they've got the ordnance to rebuff them. It was fairly comical
for Furia, but they do maintain. Băi, ești nebun? Vezi că e Caterinca asta. Team Queso actually find a E Caterinca shot ideea. Falcons on the south side in the meantime. TJB, yeah, they spotted IHC out on that 275 de like-uri, boys, acolo ne mai trebuie încă 2 și să facem 300. Let's go, champs! Let's go, champs! But in rolls the UAS and immediately Triple S puts it to sleep. Just one player now left standing for IHC. Off in the distance, it's Rogue, and he's all the way down the bottom of the hill. This is one of these situations where you need to have plans going forward on the circles like this, where it gets a little bit tough in the sense that you know some difficult situations are going to come through in the future. We've already seen a fair few teams have those plans being laid out for them. I mean, Na'Vi could switch right back down towards this angle and play up towards Garage. Puncher going down is not ideal. Ce mare că și Castana și Na'Vi. They did get a couple of really good shots over towards Tiamba, but with oversight from Fury there, that push from Na'Vi was always going to be difficult. Mă, dar și Nigma Galaxy e greu cu ei aici. Compound as well. Tong Jiabao right now also really happy with this shift. And remember, it's Falcons Force and Tong Jiabao both pushing. Team Queso managed to get across the river and it's made the Falcons Force position so much weaker, but Team Queso maybe looking to move away from it instead. If they can get on path, we'll have to wait and see if Falcons Force are allowed to extract. But for Tong Jiabao, this is their chase game. With Na'Vi down, with IWNRX down, in an isolated position on the west side, if they can get rid of Nigma Galaxy, this is a big opportunity. And Nigma Galaxy regroups. They tried to take a ton of space. It was greedy. It was really greedy, in fact, to head over towards that western side. But it was equally well played from Tong Jiabao to realize where those players were coming from and then shut them down as they made that entry. Because there was that possibility for vorbește Exo, frate. as they breached that ridge side. With Tong Jiabao already finishing a lot of fights off towards that east, they could put a lot of attention down towards that south side. And this is the beauty of Tong Jiabao, who is a team that is a clean finisher. Over on those fights, they do not wait around. ESF-ul este luni. Luni, marți și miercuri va fi ESF-ul, Lucian. Luna asta, luni, miercuri, luni, marți și miercuri. 3 zile, 11, 12, 13 noiembrie. ST3N going down there for Incilio. Now Tong Jiabao can go for a quick reset. Another knock over towards 626 as well. Mamă, e cam greu, bă. Cam greu de plecat de acolo, bă. Dar ce oră nu știu exact ora. Nu prea știu exact ora, de asta că îi scriu lui Ramon. Sau lui Rambo, ia să vedem. Let me see. In the buggy, they're moving up to try and get the res. He's a lot further north than they are, and potentially that's the position they were going for anyway. That's only going to hurry things up. However, that does allow Falcons Force to play on with 2 and be uncontested on their lead from the bridge. They're not in the circle, but they have a little bit more freedom. Vezi că e un pic am treabă, nicio problemă, Bogdane, nicio problemă. Presupun că ai treabă cu editul, nu? And standing with 6 eliminations is good. They're continuing on that chase, which is very nice. Tiamba comes up against Alter Ego. Da, uite, are treabă cu editul, mă. Overtake them into 11th place, so Alter Ego not in the strongest of positions, in the bottom 5, at risk of going home here. Alvar off in the distance, and that fight is not being put up by this squad. Looks like it's going to be another low elim game, low point game in general. Trebuie să ne și cu Danu, mă, să mai filmeze ceva, mă. But rolling down over Alter Ego. Furia as well, trying to contest this. Să topul la tap-tap, că se vede Iurea? Ce se vede Iurea? Looking at FaZe themselves, right? For that Ce s-a blocat? they've been quiet. Now they're going to start to Bă! Cine e ăla? Out of just controlling your territory and going away with it. Look, they're already up to 6 eliminations. They were on 1 not 10 seconds ago. A nade over towards Furia. Over to Tiamba seems to be inevitable here. Când ai contul după meciuri, boys. Tiamba, they had a good attempt at that first push against Alter, but Furia too much for them to bear. Yeah, it's a really strong rollout from Furia. I don't think Tiamba expected it with how safe the guys from Furia were playing inside of gas station. For them to explode out of locale like that whilst Tiamba was trying to get the refresh on loot coming through from Alter Ego, it was a very unexpected play, like I say, and I think Tiamba just wasn't quite ready for it. So they go down in a game where they could have got a lot more points off the back of this one. And this starts one of the few strong matches for Furia. We've seen them in a couple of ending circles. Astea au murit și ei 110, dar nu știu exact placement-ul cum l-au, ce placement au.
Nigma Galaxy still in with 3 on the south side. They've been playing the Rozhok Bridge crossing plan. Ce zona au TJB. Deci trebuie să câștige, mă, și ei meciul ăsta. Și sper că dacă câștigă meciul ăsta TJB, trec pe locul 1, știți, nu? De pe locul 5. Tongjibao on the west, they have the hill out to the east to play up towards. Getso Roy in the north compound and FaZe on the east. These are the crucial factors. FaZe, they're really out in the cold on this one. Sorry, Furia really out in the cold on this one. A wild crossing to make. You need loads of smokes to make it happen as well. And with Zunda actually finding the first knock over towards Furia, that's good. There is a ton of sightlines available though, so for any team trying to poke up to take shots over towards Furia, they are getting shot up by ce rost să avem la ISF este așa. Cristian, Arabau, Overlaid și Lawrence. FaZe though going for something very aggressive. Big about nades been sent across. Good one heads forward over towards Gusta. He steps back in the last moment. The nade explodes in his face but won't quite take him down. Look at Mormon on this off angle as well for FaZe. They really just want to choke this fight out, leave Furia in the blue zone, give them no options to play but walk into a wall of nades. And Ventoras actually doesn't even want to wait that long. He's scouting out, he's moving in with the vehicle, trying to get a swipe through. I mean, maybe you pick up a player, but you certainly get information. You know they're all playing here now, and in comes the crash. Do they look towards Getso Roy? I don't think so. I feel like Bahala mai joacă, nu mai joacă ca Bahala, nu. E retras de pe la începutul anului. They crash onto the flank of FaZe, and that might be catastrophic for them. They do manage to take the knock, but they're already Bă, în 3 oameni putem să păcălim win-ul. Bă, suntem în 3 oameni, chat. Mulțumesc tuturor pentru inimioarele porcalii acolo, inimioarele de membru. Vedeți și dacă a dat astăzi inimioarea de membru, dacă nu, dă-tu și voi acolo, o monedă costă. O monedă. It's a hella smart play from FaZe. The fact on Furia, sorry, the fact they were able to watch over towards Mormon, they saw that Ventura scouted forward, saw none of them were in vehicles. Then at that moment, as soon as he leaves away, they all make that surprise maneuver off towards the sidelines. Realistically, FaZe thought they had them dead to rights there, but the amount of smokes that were in play for both teams limited either side's sightlines. And I think having a solo off angle there actually really hurts FaZe in that situation. Getso Roy now even having a peek over towards FaZe, who are now down to 2 players, and a game that could have been massively in their favor suddenly is removed from them, and Furia makes one hell of a rotate through no man's land. Tongjibao with a really big potential game on their hands here, Blank, because they were already up to those 8 limbs. Look at those standings. Currently, Na'Vi, they are dead level. The tiebreaker going to Na'Vi, but the placements for TJB haven't been added on yet. When you consider Nigma Galaxy could be n-au idee dacă sunt mai mulți. Nu știu că e doar unul acolo. To the FaZe compound, they're shredded down to 2. That's going to make it so much harder, but they're going to give it a good go. Nade in, that's not going to be good enough there. Finds one on the flank, and it's Mela to try and pentru noi, boys, suntem pe locul 2 în momentul ăsta cu placement-ul. Is all up to Getso Roy. Yes, or I lose car on that situation. But yeah, good fight there. Well played on the shotgun with the nade through the door line. You kind of just pre-fire the door there, and there's not much a player can do from inside that location. Tongjibao, though, yeah, very much an opportunity. This seems to just be the MO of Tongjibao. Some quiet games here and there, followed by massive blinding matches, which really blows the opposition out of the water. Again, that consistency maybe not quite there. Mersi că de inimă, mulțumesc. But the speed at which they're able to get those engines rolling and hit max velocity in these matches, very astounding. Flower acolo, mă. I thought you were just going to stop at hit max, and I was like, what did he do? Goodness me. The side swipe over towards Nigma Galaxy. With Ralph down, he can fully engage those big brain gears to try and figure out what to do, but unfortunately, getting off a cliffside where you have full sight from a team that wants to spray you down. Nu poți să pleci din groapa aia de acolo. You can't outstrap that. It's impossible. You can outsmart so many things, but you can't outsmart a bullet. You cannot. No, absolutely. Unless you're psychic, in which case maybe you could use your psi powers to stop it in midair. But that is not a part of PUBG Mobile. What is part of PUBG Mobile is this hold coming through from Tongjibao. Again, this is very well set up, and is
very obvious that they've had a similar circle to this before, because where they're playing and the control they've had over that plateau that looks down towards that south side, incredible stuff. Already up to 11 eliminations. Would not be surprised to see Tongjiabao finish out both of these opposing teams now as they get this really nice lineup on the western side as we're crunching in towards stage 9. It has just been a great game from start to finish here from Tongjiabao. Yes, they had the circle at start, but their control has been phenomenal. It's been this iron grip over the lobby on the western side. I don't think anyone nu știu, au vrut ei să rămână acolo oarecum pe zonă. Bine, nu știu dacă aveau undeva loc să se mai bage și ei, la cum erau toate echipele splituite. Dar e ok, e decent. Doar că TGB dacă câștigă meciul ăsta e cam groasă. E cam groasă, mâncați-și. E cam groasă, mâncați-și. E cam greu, măi, frate. Once this circle closes to its current white circle situation, it will be straight to the middle. And right now, TJB have got the closest to the middle. Încă nu am avut extragerea Mariane la cont. O facem după meciuri. Yeah, I think when you look at TJB, this has sort of been just a masterclass in control on this game. It's been very hard to hold them down. I think they knew the exact angles. They knew the exact fights they needed to take to have. Dacă bine mă chineză ăștia, mă, TGB, întotdeauna au jucat bine, fraierii. Când au fost pe Europa, au jucat bine. And still having impact towards that end game. It's been very, very nice. And now looking over towards Furia, even been able to pick themselves up a nice little loot crate on the side as well. FAMAS in hand for Flower. Farmează kill-uri și pe Furia. Wow. Bit of low profile, but the nades certainly not. As Triple S nails it. Mamă, cât de low e ăla și moare de grenadă. The spray down with the FAMAS still there, but the nade again from Triple S is there to seal the deal. Mamă, 13 kill-uri, bă! So Roy trying to mount an Bă, nu e ok! Position. Really the only thing that could go wrong for them here is taking a knock or two. Maybe Kayovski can do something in this situation because we've seen some pretty great things from him over his career. Can he make this one work? Gets Roy. Au 61% șanse să câștige, băieți. To keep them at bay and actually vying for the center on this spot. So TJB are going to have to move a little bit more. I do really appreciate. Kayovski, go on. Oh yeah, it's triple spray down here. I mean, it is set up so well for him. This could be an easy cleanup. There you go, that's one. I think that Furia locul 3, băieți. 6 kill-uri locul 3, 11 puncte pentru Furia. Au mișcat ceva. Mersi Adrian, mulțumesc. Nexus Alex 22, Cox, Drago 17. Vă pup, băieții mei. 4v3, bom. Da, n-ai mă gustit pe TGB. La ce băieți au TJB și cum sunt puși pe hartă? Mi-e greu a crede că poți să-i bați. Dar nu să vedem. Sunt cam așa. Cam 50-50 în momentul ăsta, dacă... Contează mult grenadele, bă. SSS. The sidelines for Getso Roy. Porsche next to try and leave the driveway, but it's not going to happen. 2 players, 3 players, 1 player more, and it's Getso Roy to fall. And Tongjiabao with another coming through today. This is how you make a bid for the top 3. Yeah, it's a disgustingly good game. A 26-pointer. I wouldn't be surprised to see them in first place. Actually, off the back of this one, with how many points they're able to pot up, it might be close, but yeah, that is a ridiculously good game from Tongjiabao, and a massive bid on day 3 for a top 3 for Tongjiabao. Yeah, wonderful performance. And again, this is what I'm talking about, adaptation. They didn't have a lot of time to prepare, but you played 2 days now, you got a good feel of the lobby. A couple of mid games from our top pack of teams, and immediately the Lions pounce. They are ready and hungry for those chicken dinners. 2 in a row. TJB make their ascension. Ce urmează Vinamar? Nu, mai e un erangel. Mai e un erangel și după Vinamar, parcă. You might ask, why is that not fair, Jason Kaplan, our host here at PMGC? Well, does this mean that the Chinese casters get to eat more chicken now on air? Not fair at all. Dude, if you guys haven't noticed, they get to Au dat drumul chinezoi la coduri. every time the Chinese team wins.
Mamă, ce mă, că ia bubui cu granadele alea. Fish sticks. What? That's not fair. Flower avea MG3 ca să trebuie să trăi intacte. 16 kg și win, bă, 26 de puncte, bă. Nici țintă nu avea pe MG3-ul, nu avea țintă, bă, băiatule. A 2... Mă, nu, 16. Flower though, 8 eliminations. I mean, we know how good of a player Flower can be, and we're starting to see him blue. Flower ăsta e bună, tot chinezul ăsta. In the words of Blank, this was a disgustingly good game from TJB. Sunt pe locul 1 ăștia cu meciul ăsta. I'm getting deja vu big time because this is the same Sunt pe locul 1 ăștia. in PEL. These guys came on the last day of the tournament, won two back-to-back chicken dinners, and won the whole dang thing. And now it's looking too similar here. So the rest of these squads, I mean, they gotta watch their back. Yeah, I mean, you were talking it since day one. Duke said, "Oh yeah, that comeback potential for TGB." I'm like, you know, let's wait a bit. You know, it's kind of early. Da, e roster nou. Exact, are roster nou. TGB-ul. Gândiți-vă că echipă nouă. Te pup de aici, Iacu, mulțumesc. He got 1 out of 2 in his career. It's worked out. But Flower, really have to highlight it. I mean, Blank also highlighted it during the game. He had the FAMAS on the MG3. Crazy loadout, like what this guy's just. Ne bucurăm că nu fac ce Invenerei și Navi, nu fac ei puncte Invenerei și Navi. Dar vin TJB ăștia de pe locul 7-8 în 2 meciuri, au urcat pe 1. Doamne, ce înseamnă, bă, să ai meciuri de-astea, bă. Bă, ce înseamnă, bă, să ai meciuri bune, bă. Ce înseamnă, bă, băiatule, bă. Down in the water, and they could not make any further towards the circle. So Flower, he was really strong to just set up this team for a strong late game potential to make sure they don't get backfield. So Flower, sure, MVP of the game in terms of stats for sure, but more than that in terms of how much he gave information-wise to his squad and creating so much space in the first place. Bă, mă ajute să-mi iau și un suc. Revin într-un minut, băi, să-mi iau și un suculeț. Consider it's one of the two teams that we wanted to see a step up, and we finally got to see it. It's your boys Furia, man. They're able to get themselves in a top 3 position, able to get themselves a decent game. I'd say their best game so far of the group stage. And that is a small little inkling to what we could see more out of Furia, but they have to be able to maintain this pace if they want to get into top 11. Yeah, I'm gonna do this one for 7. You guys ready? No. Okay. It's not a very you're questioning it like maybe do Brazil? Right? Maybe? I mean, come on. All right, it's good to see them be able to finally make it happen here. And honestly, let's be real, it's the perfect time, right? I mean, if you're gonna start you know, kind of making that, you know, run for that survival stage, it really needed to happen right now. And I'm happy to see Furia put 11 points on the board when they so desperately needed to. They were listening to the desk, Jukes. They were like, "Oh yeah, they say we have to do Hail Mary plays. How about we do just that?" Let's and go actually, for it. Yeah. insane fight versus Chiomba Northeast. They had a really good engage. Third party of El Trigo versus Chiomba. El Trigo get eliminated. Chiomba are wounded. Let's send it out of our comfort zone, outside of the gas station, and we can just sweep that side, and that allows us then to transition uphill and reach the late game. So they're taking fights a little bit earlier, proactive in these matches. I'm just hoping, Juice, this is not going to be the only time we see them do a game like that. This is a good change of mentality. It needs to keep going until tomorrow. Please keep these games going. Yes. TJB getting the win. We actually had a lot of teams who weren't even in contention for top 3 get some decent results. We can see Navi here in the bottom of the table, IWNRX here. I mean, Virtus Pro, but they weren't really ever contesting top 3, or sorry, IHC I meant. But the fact is, like, when they have back games, this is an opportunity for us to catch up, and that's why we're seeing such a so close here between a lot of these teams in top 8 that really anyone could just jump up and become the new team in top 3. And I feel like that's going to mean tomorrow it's going to be ridiculous. We're not going to really know our top 3 until I can't wait until God is good. Tomorrow. Oh, me too. I mean, I was getting worried. After game number 1. We saw Navi. Și un sfârc aici pentru Barabaș. Unde e sfârcul? Alter Ego put up points. Ăsta e pentru Barabaș sfârcul ăsta. I'm like, dang, you know what? This thing could start running out. Nu te supăra nici pe Nigma că încă au șanse? Pe cum să nu aibă șanse? Au șanse enorme! Cum? Ia uite acolo pe locul 3 Nigma Galaxy Soshi! You went from 5th to 1st in one game. That is how you do it, boys. Te pup, Ali! 4 chicken dinners is wow, aruncă-l.
Well, okay. Let me Ți-l just dau add pe a little maxim, bit of a pe negative to the minim 500 positive. de lei tricoul ăsta. 7 placement points outside of their four Dacă wins. vrei. Who cares, dude? 4 chicken dinners, baby. Let's go. Dude, take it to the bank. No, I mean, for real. Au 4 win-uri, atenție la chinezoi! Out of all the matches they played, only 7 Atenție la chinezoi! points Da, vedeți că n-au kill-uri câte outside their win. IVNRX-ul. But you know what? It's going to show, Așa că Max, hai, that Mucles! the power Mucles of that, păroșilor, what I uruților! like to call that all or nothing Eu vorbesc cu un play tricou cu style, păr pe right? mine. Going for the major win, and when you don't get it, Nah. you put something on the board, eliminations-wise, and TJB is sticking to that formula, and it's working out for him. Yeah, they do this one more time, they're going to be cruising. E into the strâns grand totul, mă, finals at azi this legate point. de puncte cu noi. Navi acolo la Incredibly 5 fast puncte. matches. E totul strâns. I mean, The board, eliminations-wise, Felcons, and 100 puncte și TJB is ei. sticking to that Guroi formula, ăștia. it's working out for him. Giroi yeah, ăștia. they do this one more time. They're going to be Maroi cruising ăștia. into the grand finals at this point. I mean, they are looking incredible these last two matches. And it's not just. I think they're looking back at the quarry game. They had circle gifted to them on the center, but this game they were playing edge. They were Mersi, switching Raul, between pentru lanes, curcare. Avem like, 2 curcare acolo în obiectiv. Mulțumesc frumos, băieți, pentru curcare. Throughout other matches, hopefully. But yeah, on the second page here, their PL counterpart here, Tiamba, is still struggling a little bit here, fighting Fury. They're not quite go their way, and they are. Tot cred că așa vor câștiga. Au în momentul ăsta 35 de puncte până la locul 11. From them eventually throughout today. Dacă vor să intre în survival stage, în last chance, le recomand să dea drumul la brațe de acum, pentru că o să facă exact ce au făcut Twisted Minds săptămâna trecută. Încep să dea drumul la brațe prea târziu. Și nu prea mai e timp, măi, frate. 11 points they got, able to get themselves up to 50 points, now 13 behind Virtus Pro, only 24 away from top 11. So realistically, it is very possible to see Fury catch back up. Au mâncat șobolani și rup PUBG-ul. Bă! Dar chinezii chiar mănâncă șobolani? Otherwise, I'm gonna count you out. Yep. I mean, hey, Furia's coming back, right? They're coming back. They're now within that shot range, which was perfect timing for them. Locul 13 ali, nu s-au calificat. Do what Furia just did and more in this game, and at least one more today, I think, if they want to have even a shot at survival stage, because Max, man, I mean, we're seeing... Marius Cercea ne întreabă, TEDEREU-ul mai știi pe Paul care a murit? Everybody here on the leaderboard. Yeah, I mean, the big jump off TJB with the back-to-back wins. Furia putting himself realistically with this game back. Nu, Marius, mi-am șters memoria. De anul ăsta am memorie nouă. 20-point difference between 14th and 15th, and now they are 20 points away from like top 11, kinda. So that's Fără cine apa, ne mănâncă. Gen cum mâncăm noi crispy? Ei mănâncă șoareci? For them, so that would be a really big improvement, but Hail Mary plays. We said it right just before that game. We need to see some big fights happen early for Furia. They starting doing so. Ce mușcă ăia mănâncă? Sau ce mișcă? Și aia, cred că. If that's the case, I would be happy to see this Furia make it to survival. De fapt, și ce mușcă și ce mișcă? Cred că mănâncă de toate. Again, are we going to see just this one game be a flash in the pan, or are we going to see a continuation of it? That is the Na, uite, lasă. Na. Dacă mai văd încă unul pe Rangel, vreau să-i băgăm pe DJB la VAR. Hai, la VAR cu ei. Hai. Hai la VAR cu ei, că eu cred că chinezoii și-au băgat codurile alea pe ochii mici. Hai, la dopaj. Păi da. Păi da. Au făcut doping, păi da. Au băgat codurile alea pe ochi. Nu cred că mănâncă, sunt vorbe, nimeni nu a fost să vadă. Păi eu chiar știam că mănâncă câini, legit. Nu mănâncă? Face ca ăla, din ce carne e? Miau. Ca Speed, ești nebun? Ia, Volkswagen Arteon. Care mă 20.000 din 2018, mă, Arteon ăsta. Ia mă, cum arată Arteonul ăsta în interior, nici nu mai știu. E frumoasă, e pasa ce gen. E pasa ce mă, ăsta. Cred că în banii ăștia îți poți lua și ceva nou. Cred că sunt multe mașini pe care poți să le iei în banii ăștia, mă. 25-30 de mii. Uite cum e asta, 30 de mii 2019.
Măi, frate, măi. Ăsta ce e? Facelift-ul 2200 așa? E facelift, pare că arată mai bine sau poate că doar e airline și s-a schimbat bara. Nu mai e facelift ăsta, pare facelift. Da, e, uite, are și de asta interior. Volan, uite, volanul ăsta arată mai Catrin că și el. Mai how. Parcă e pasat. Păi e pasat, e pasat CC, efectiv. Peruțele astea de pe temă, nu? Volanul e drăguțel, volanul e frumușel. DSG-ul ăla nu e rău? A, nu știu. Nu știu dacă... Pentru pasionați de Volkswagen, cred că nu e un... Mamă, 1.5? Pentru o mașină așa mare, 1.5 DSI? Nu e cam 150 de cai, nu-s cam puțin chat? Păi mai balenat de mașină? Dacă ai 4 persoane și bagaje, te duci în Grecia cu ea? Nu e un pic cam puțin 150 de cai? Pentru un 1.5 benzinară? A, și doar pentru că se duci până la Bulgaria? Da, nu știu. Nu știu. Rămâi în Bulgaria că vei să duci în Grecia. Nu arată rău, dar parcă tot un C63 SAMG arată mai ok, in my opinion. Păi, bă, viața mea. Noi comparăm un Arteon cu C63 SAMG. Se pare că e în același buget. Ești nebun la cap, păi C63 SAMG e dracu 100.000 de euro, ești nebun. Auzi cea, da, parcă tot un C63 SAMG, ești nebun, e mai frumos. Și cât e C63 SAMG? A, nu e mai ea de scump aparent. E 60.000, 1. Comparația, ăla e 25.000, ăsta e 60.000. Dublu și încă ceva. Ia uite-l, 70.000 ăsta. Da, tot e ăsta mai frumos, frate. Cum dai cum să nu fie mai frumos dacă dai 70.000 pe el? Și AMG nu compara. La scaburile astea nu mă sparg, sincer. Bine, e și modelul mai vechi, na. Da, oricum e gustul, frate. Unuia îi place Mercedes, unuia îi place BMW, unuia îi place Volkswagen, unuia îi place, nu știu, Audi. E de gust, dar nu poți să compare asta două, mă, că e diferență mare, mâncați-aș gura ta. Nu, mă! Au făcut ce-urile astea noi, 63-urile, cu 2-0 benzină, mâncava-și gura voastră. In our top three, you had Getzeroy from Rozok, you had Furia from West Yasnaya, and then you had TJB from Severny. It was kind of an easy zone for them to. Bă, e frumos, arată bine. Bă, îmi place cum arată. Bă, dar ai pus 2-0, mă. They saw what was successful for the teams at the top, which is a sweeping edge play style in this lobby, and Fury like, we'll do. Talent interior, îmi place interiorul. Tare interiorul. Tableta asta de Tesla, un pic așa strâmbă, câși. Mai bine ți-ai Porsche bani ăștia? Nu știu ce Porsche ți-ai în bani ăștia, mă. F1 Performance, nu știu ce înseamnă F1 Performance. 2-0 plus hibrid 680 de cai. Bă, chat, ăsta are 476 de cai din 2-0 benzină. Cât de forjat e motorul ăsta? Cât o să țină motorul ăsta? De aproape 500 de cai din 2-0. Te pup, pupițară, te pup, viața mea. Plus hibrid. Da, 476 de cai din 2-0, bă, e mult rău!
Sunt prea mulți cai. E prea forjat motorul din punctul meu de vedere. Dar să vedem cum va ține peste câțiva ani. E 450, ia. E 3-0 sau e tot 2-0? Nu, e 3. E 3000. Nu spune că nu prea ai văzut pe stradă, nu? Bă, ce interior are clasul ăsta! Atenție! Marocul bej! Mamă, chiar sunt curios cum ar sta bunica mea aici când mergem la Puchin cu ea. Cred că rupe. Cred că stă bine bunica mea, are și un pic probleme cu spatele. Și dau și drumul la masaj. Talent, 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 talent. Îi pui stop și gata, Antonano, schimb? Da, mă, da. Da, mă, dai 2-0, ce se de cai din el? Bă, e mult rău de tot. E prea mult. In group red over Z-Wolf, though I think Z-Wolf is still maintained the MVP. Bă, Julie, mai mult decât benzină? Ce hibi la mers e jale, am avut un GLC 350 și 6 luni dat înapoi. Da, nu știu, încă nu sunt atât de fiert pe hibridele astea, dar cred că ăsta e viitorul, mâncava și o să fie puține mașini, doar benzină sau doar diesel, fără hibrid în ea. But the point contribution, I think, is the interesting part. You had Flower at 12% and Z-Wolf at 19%. Hot Juke. Adică legit. Cam greu, măi. Cam greu, măi, frate, măi. Ah, nu! Încep seara meciurile de la ESF, băieți, nu încep ziua. I think John was like, it's only a matter of time before they win it, but we haven't seen it yet, and that's pretty crazy. I think Vlad's actually out there like, huh, did Dennis say that? I don't know, is one of those two for sure. Încep seara cea de la 17 chest. Cât e 17 chest? Bă, nu știu, X6 în competition știu că e forță rău de tot. Am condus eu un X6 M60i 2023. 2023 și chiar e tare rău. Cât înseamnă 17 chest? Înseamnă 18 ro, nu? M60i-ul ăla era undeva la 150.000 nou. Cu multe opțiuni pe el, dar tare rău de tot X6. Foarte șmecher. Foarte, foarte șmecher. Foarte, foarte tare. Mi-a plăcut mult ăla. Păcat că l-am avut doar pentru 3 zile. The two teams that dropped out of that top 3, right? I8 and Navi. They are right. Tare arată un alb 2-0. Aici 2 și 450 ai două turbine hibride. Mamă, mamă, mamă. Ce face bă cu arteurul de 450 de cai? Cară porcii. Uite ăsta așa l-am avut. Pentru câteva zile. The bottom 3 because they need to do something, Jason. It's about time we see some big play, especially from Virtus Pro. Please stop losing 2v1s. I've been hurt too many times in these matches. Tare rău. Those bottom squads that we Foarte need to see șmecher. something big at the end of today. Otherwise, they're going to be under so much pressure going into tomorrow. It's going to be really hard to make that comeback into top 11. Ce mai avut cu el pe drum? Foarte mare mașina, frate. Eu nu prea am mai condus până acum X6, adică n-am condus X6 deloc până la ăla, doar a fost în el. Bă, dar mare rău pe șosea așa, tank. Dar și consumul? București, Cluj, 15, cu șpanete. Dar are 4-4 pe 8. Ce vrei? Era 4-4 pe 8, deci eu 4-4 de benzină. Motor mare.
Caroseria mare? Bă, dar simțeai tank pe șosele, alta mai tanchetele pe șosei, mă, era mare rău. Steam mai tancul, dar și puternic tare. Puternic rău. Nu. Câți cai are? 510 cai cred că avea? X6 M60i HP. 523 de cai. Exact asta era, da. 523 de cai mâncați aș gura ta. O mașină, cred că care are, cred că vreo 2 tone jumate are aia. Oh, 2300 de kg. Oh, 2300. De kilograme. Da, era balenă rău, era... Părere RS7 Sportback Performance 2024, altă ligă, bă, tata. E tare, mă, RS7, e tare rău, arată super impresionant. Super impresionant. 36 fabrici în Germania de Volkswagen se închid de la 1 ianuarie și nu se mai fabrică deloc motoare diesel. Eu lucrez în fabrică și nu spun asta doar că mă auziți sau ceva de genul. Ok. Deci Volkswagen nu se mai producă motoare diesel deloc? Dieselul se cumpără, tată. Poate să facă ei ce vor, dar dieselul se cumpără, tată. E bun, mă, dieselul în primii 5-6 ani e foarte bun. Consum mic, nu te bate la cap. Oraș, consum mic, drum lung, consum mic. Oh my gosh, no, if they have the AWN, I'm automatically... A zis că vrea X6, dar nu găsește acolo nimic? E tare rău X6, e tare rău tot X6 și cred că și... Nu știu, care e cea mai mică motorizare la X6? Cred că 3.0 benzină mă gândesc. Ia. 2000, hai să zicem 2023 sus. Ia să vedem. Cred că și 40-ul ăla care are 3.0 și are B58. Criminal. Se 30 diesel, nu spune că e 2-0. Nu-mi zic, bă. Mersi. Nu m-am speriat de 3-0, e 3-0. A bine, 100.000 de euro pe 298 de cai, e fix prima motorizare. Așa cu așa. Uite, 40 de euro cât are? 350 de cai. Vreau să văd pe o benzinară, mă. Că știu că benzinara are B58-ul la care e criminal. Știu că nu există 2-0 până acum, dar mă gândeam că asta de 2023, asta e ultimul facelift. Mă gândeam că poate au pus 2-0 pe el, gen. Hai să pun aici la combustibil benzină. 40-ul e, mă, 40-ul și cred că are B58 pe el, 100%. Am și n-ardă greu să vezi că e frumoasă rău. Between day 1 to day 3, and I think it has just come down to the fact that day 1 I don't think they were quite ready for this lobby. It just shows how good of a team that they actually are, though, considering that, you know, you give them 2 days with 16 teams, which is always easier. Da, mai B58, mă! Ale, B58 ăsta e indestructibil. Indestructibil! But you do get just 12 matches with the same team. B58 ăsta. You do get a feel for the lobby quite. E frumoasă rău asta, mă. Da, 100 de mii, bă, ce dracu. E mult, mă. E mult pentru barca asta. Dar e senzație. Ai multe opțiuni pe ea, ai multe masaje, tot felul de tâmpenii. Pe 58 pe seria 3? Pe seria 1? Pe ce seria 1 se pune pe 58? Campion urât, da. Îl va opri producția motorilor diesel anul ăsta? Ok. Da, America, M57-le ăla, practic B58-ul e fisul. Team Queso very close by to Tongji about just on the other side of things here in box compound. We'll see what they can get done. Shots are ringing out, but now știu și de M57, foarte bun motorul ăla. Mai bun decât B58-ul. Losing a player there to IHC.
A, M140 IU ăla. Ah, ok. Da, spunea cineva pe TikTok, am văzut un TikTok de ăsta. Spunea că dacă o să mai găsim peste 10 ani B58-uri nemodificate, vedea cineva time-ul lui Shadow, că nu mai pot cu el. Cu Mercedes-ul lui. E bun pentru tine, dar nu pentru toți. I'm not too sure where TGB go. I mean, Yasnaya is not a terrible option, but I'll have to figure out. Spunea cineva că dacă găsim B58 peste 10 ani, nemodificat, nesoftat, e jackpot. Ești nebun? There's actually two players for Getso-Roy close by, but there comes the backup for Na'Vi. A big nade comes through from Zunda, and they can maybe try and chase this down, but Flip's there to play Guardian, and the backup came through as well, so it's still a 2v2 with the down player here. The res could potentially come on in as well. They're wary of these step outs. That off angle is in, and Puncher gets the protection. Pushes him behind the wall, the upstairs. Vezi că Loganul chiar e talent. Vezi că Loganul e talent, pe bune. Dacă îți faci treaba cu el și muncești cu el, e talent, pe bune, Loganul. Pe bune. Și mai ales Loganurile astea noi. Ai și Android Auto pe el. Ai și gaz. Vezi că pentru Românica e încă talent, Loganul. Pe bune, pe bune. E o mașină fără figuri și o mașină care e foarte, foarte ieftină de întreținut. O mașină pe care poți să o ții 5 ani lejer, îți faci banii cu ea și după ai dat-o. Ai dat-o, nu te mai interesează. Da, mă, B58-ul ăla duce până la... Din ce știu eu... B58 poate să ducă până la 1000 de cai fără internet schimbate și nebunii. Just one more knock here, one more elimination to be found, and that will be a full squad wipe there for Na'Vi, getting 4 points on Na'Vi 4 puncte, dar totuși rămas și 2 oameni? Nu știu dacă e deal sau nu. In this game for a little bit longer. Playing as two is never fun, especially from minute 4. But yeah, I think if they can get a couple more elims or just... Da, mă, mersul la reparat e pușcărie rău. E pușcărie, e pușcărie. Și îmi place Dacia, chiar o vezi o grămadă și bine întreținute. Știu, pe am părinții acolo și l-am și pe frate în Germania. Și când m-am dus la el, toți țăranii, gen ăștia care aveau terenuri și câmpuri și lucrau și aveau treabă, gen să meargă încolo, toți Duster, tată. Dacă nu, cred că vezi în Germania mai multe Dustere decât în România, ești nebun? Duster, tăticule. Mergeau cu Dusterul de n-aveau treabă. Seems like it's just this PMGC overall, and it goes back to what you were saying. Every single team here is a competitor in the truest sense of the word, and this competition is one of the highest quality PMGCs I think we've ever seen. It's phenomenal to bear witness to it. IWNRX, they want that top swap back. Maybe they'll be able to purloin a point or two from Ultra. Salut, datorie! Salut! Mamă! M-a salutat datorie, acum mă gândesc la leasing, mă gândesc la casco, la toate alea. Mă gândesc la toate datoriile acum. Am zis că e altă calitate la ei? Nu, cred că e altă calitate, frate, la ei. Nu cred. Nu cred. E altă calitate la ei, de daci, de toate astea. Nu cred. Other squads though that are notables is Nigma Galaxy down towards Gatka, still rotating in. Mai urmează foamea și de cazul să te salute, să mor. Am venit datoria după mine. De ce nu-ți iei un John Deere 9RX? Păi, ca să-mi iau un John Deere la 9RX, cred că trebuie să fac împrumut în bancă cu prețul vieții mele, ești nebun? Da, cred că e altă calitate în Germania la drumuri, viața mea, pe bune. Bă, deci, bă, în Germania, bă, eu am rămas surprins. Era o alee de-aia, uliță. Nu știu cum să zic. O alee de-aia în care nu intră două mașini, așa. Ca să treacă cealaltă, îi făceai loc, așa, nu știu, te băgai pe dreapta, mai mult, așa, pe prăpastie. Bă, băieți, bă, mânca-v-aș gurastră. Bă, șoseaua aia, sau mă rog, străduța aia, aleea aia, bă, era impecabilă. Impecabilă. Doamne, bă, ce asfalt au nemții ăia, bă. Nu știu, mă, e altceva în față de România. Au altă rețetă la
bitumul ăla la asfalt, nu știu. Au altceva, mă. Autostrada e lacrimă, bă, tată. Nu stai ca la noi să treci de... Cum se numesc, mă, alea? Să treci... Ați văzut că la noi autostradă când mergi spre mare? Treci pe poduri sau pe... Sau pe... Cum se numesc, mă, alea așa, mă? Pergolele alea, mă, nu pergolă, mă, cum se zice? Alea, mă, de apă. Să intre apa pe acolo. Cum se zice, Doamne? But a bit of a long rotate for them. I don't think they're too unhappy about it. Tongjibao, one of the few teams that plays on this north side alongside with Furia in North George. So a pretty simple... Rigolă, mă, rigolă, nu pergolă, rigolă. Rigolele alea de apă. Așa. Rigolele alea unde se scurge apa, practic. Bă, mă, capa, aș voia să zic cum dai în ele pe A2. Te zici că zbor cu mașina? Bă, mâncava-și groasă, nu e... E incredibil, mâncați-și groata. Mergi un pic mai tare, ai sărit direct cu mașina aici de mult. Ai câteva 3-4 secunde în care ești în aer. Simți că ți-ai pus aripi pe mașină. În Germania au asfalt și în câmp pentru tractoare, a? Elveția n-a fost, nu, n-a fost Elveția. Am lasă-mă că dată unul la ieșire din București și a zis că s-a rupt mașina în două. Gen, bă, alea te fac să sari în aer, ești pe poduri. Bă, ne-am înnebunit cu aia când am văzut. Dar mă rog, când simți, de fapt că nu vezi nimic. Roze dilatare, nu știu că e chiar așa barbă roze dilatare. Nu e Winty JB, cea, nu vă speriați, nu vă speriați. Nu e Winty JB. Mie mi s-a rupt apărătoarea aia de plastic de la alea. Vreau să mă uit un pic la echipe. Ce să facă, mă, TJB-ul aici, că o să moară până în top 8 moare TJB-ul aici. For themselves. 178? Leaving Koa in the dust, ASIA. Extracting value. Does take a little bit of damage, but should be safe. Ceva e frumoasă, mă, ca țara așa, dar păcat de oameni pe bune. Oamenii ăia sunt încuiați rău de tot, frate. Bă, oamenii ăia sunt reci rău de tot. Și oarecum face și orașul să fie așa rece? Bă, nu știu, e nasoală, nu... Eu am fost, când am fost să ia mașina, prima mașină pe care am luat-o, seria 3-ul, gen ăsta negru, pe care am luat-o din Germania. Și bă, n-am mai putut, am stat 10 zile și parcă eram în depresie cu aia. Fai, mamă. Mersi, Cipoi, mulțumesc mult, tot, bă. Dragoste pentru voi, chat. O să mai facem contentare cu mașinuța nouă. O să facem mult content cu mașina nouă. Am câteva idei, sper să le punem și în practică. Luni vine camera nouă, am dat comandă de cameră, luni sau marți. Am dat comandă de cameră să avem calitate mai bună la clipuri. Deși și calitatea asta pe care o avem acum la clipuri e bună, dar vreau calitate mai bună un pic. Vreau să filmăm 4K 60 de FPS-uri. Doamna viitoare vine camera. Trebuie să-mi cumpăr și accesorii pentru ea, baterii în plus, carduri nebunii. Mi-au și accesoriile, vin săptămâna viitoare și ele toate. Și e forță. Vezi depresie în Anglia de 5 ani. Dar Anglia nu e așa... nu e așa rece pe oameni, dar e proastă vremea. Bine, și Germania aproape la fel ca în Anglia vremea. Am fost 6 luni și când am plecat era mai bucuros ca un copil. Da, nu știu. Am stat vreo 10 zile, băieți, atunci. Și simțeam că nu mai pot. Simțeam că, nu știu, nu-mi place, nu aveam ce să fac. Multe chestii se închid de vreme. E băbăceală rău. Eu venind din București, unde ești la 12 noaptea, găsești ceva deschis unde să mergi. Și că mă folosesc acum, folosesc una 6400 cu un tabron. Cât de mare e investiția la cameră și la astea, cred că de vreo 150.
Îi joacă aici fiecare de acasă lor? Nu, suntem Malaysia, bro, toți. Suntem Malaysia. Uite, îi vezi acolo jos, lângă numele lor. N-am idee showdown, n-am idee de laptopuri și de astea să mor. Da, s-au investit mulți bani acum în cea, dar vreau să am și calitate bună, rău de tot. Și gata, după ce ne luăm cameră, gata, ne oprim că buget pe minus mâncam și gura voastră, e prea multe. S-au luat prea multe în perioada asta. La 3800 de lire mâncați și gura ta, cred că e bun, mă gândesc. Gata, după ne punem pe content. Talent, noiembrie și decembrie vreau să fie o lună cu content, cu clipuri postate, cu nebunii, cu live-uri făcute, cu toate astea. Se joacă Palia, se joacă Barbo. Palia. Cred că se uită la bani, cred că Shadow e... Cred că ăla la 3800 de lire, cred că e bun, fratero. La 3800 de lire nu cred că e ceva rău. Ce anume, Barabaș? Bă, camera chiar arată de Black Friday. Și incredibil că a fost Black Friday fix când am vrut să o iau camera. A fost karma pentru mine. Universul a vrut să iau camera aia. Și camera mi-a luat Sony ZV-E1 se numește. Era 130 de milioane și cu Black Friday 100 de milioane. Da, trebuie să investim un pic în calitate de chat. Nu pot să am 240.000 de abonați să avem calitate de aia de 50.000 de abonați. O să folosim camera asta pentru live-uri și camera aia pentru filmări. ZV-1 e cu senzor de FX3, e foarte tare camera. Filmează foarte, foarte bine. Dacă am vreun videograf pe aici, vreun cameraman, vreun ceva, cred că poate să-mi confirme că e bună camera, nu? Cred că n-am luat ceva greșit. Deși am tot căutat review-uri și nebunii. Mersi, camera de follow, te pup! Te piși pe ei de bafă de că iau 4300 de lire pe lună și tu degeaba, că nu ai viață aici. Concluzie, nu plecați în afară. Bă, e viață bună și afară, că gen faci bani și chestii, da? Atenție! Bă, chiar TJP-ul sper să cărape un pic aici? Nice spot for them in apartments. Is this going to be an IHC game for the first time in Group Red? Știu, la barbă neagră m-am uitat când am luat toți, bă, 3. Am uitat la barbă neagră, da. A nice fast rotate from the top of Everest, right? They were the team that was where the fight between Falcon's Force and IWNRX were. They went so quickly as soon as that north circle popped in towards the bridge position, the bridge area of South George. So this rotation may pay off for them, right? And that's what they're looking to find value for this spot. When did Nigma Galaxy get in there? They were playing all the way down on the south. Yeah, they've been making some quick rotates, some quick movements. Hai să vedem un pic, boys, aici. Hai să vedem ce se întâmplă meciul ăsta, că deja începe să devină fight-urile alea interesante, bă. Da, mă, dar nu știu, mi se pare că într-o altă țară să duci să muncești, ok, da, faci bani, ești bine financiar, dar pe de altă parte te distruge pe alte planuri, bă. Te distruge pe partea familială, pe psihic, pe mai multe nebunii. Yes, the IGL can make a call, but it's not all down to the IGL a lot of times. It's Tixi up against Furia. S-a pus Tixi pe ăsta, nu lasă în pace. But right now Tixi in a heated 1v1 with Gusta. E bună! Cooking the nade, trying to get it nice and hot, nice and toasty for him, but he doesn't like it. He sends it back to Tixi. Asta acolo. Îi mai durează baravașele până schimb conectare. Not going to be friendly with him. Last nade in the pocket, keeps just going short on the top of this ridgeline though. A bouncer off the pillar. That was so close. It really was. That was actually a very nice throw coming through from Dixie. Salut, salut, Emilian. One of the nicest nades we see here in Group Red.
I wonder if he's used all of his nades going out in the water. Atenție că s-a întors roata. I don't know what else. Aici e 1v1 pe grenade, mă. Than just kind of chilling in the back lines. You managed to pick up some more nades from that crate. Go on, get it off the pillar. That's what I want to see. Get that ankle. I meant to say angle, but I went for ankle. Na! Oh dear. În prima oară a dat Tixi grenadele. A vrut să vadă ce face Gustaz ăsta. Adică Gustaz ăsta a stat așteptat să dea la toate grenadele. A văzut că nu mai dă, a zis, a, da, nu mai dai, că încep eu să dau. Tongjiubao currently in crates over on the Season side. Their only competition at the moment is FaZe, but pretty solid location for Tongjiubao to be, and well played to them as well for the fact that they've been able to maintain a lot of vehicles here by tucking them away inside the crates. One is smoking, but quite a few of them that are fairly healthy. It's one of the difficulties of this location that DJB pentru moment măcar n-au făcut kill-uri. Bă, măcar n-au făcut kill-uri. Mersi, mersi Rachiule, mersi, mersi, mersi. Currently FaZe playing in that little dip you can see that's behind those lifting cranes, but they're going to have to leave and move around, probably through TJB. Ok! Am o zonă pe castele de la Giorgo aici de bun. Ma! Haide, Nigma Galaxy. Let's go, champs. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Bifeneric morți. Haide, mă, că putem lua locul 2. Na, că îi încurcă IHC pe FaZe, care FaZe puteau să-i încurce pe TJB. Atenție, bă. I don't think that they're finding the success they want here. I mean, TJB is just packed in towards those crates with some crazy sightlines all over the place. Noise goes down. I think Mela's already made the decision to send out towards that western side and try and play the cliff face. Acum pot intra în zonă, ce? Că FaZe-ul nu mai e de... On the bubble at the moment, FaZe currently 74 points, 1 point ahead of Team Queso on 74. Așa e, Mândâine, așa e, așa e, așa e, bro. It hurts to see these elim proportions, man. 20 elims, 43. A câtelea meci e al patrulea, al patrulea. Needs to get picked up by a team, dude. Oh, wow. A big shade to FaZe. They're not a team, according to Blank. Goodness me. But you're right. I feel like he definitely has been a massive, massive factor in this roster. The numbers. Zice bine Ali, mă, zice bine Ali. And he has a bright future ahead of him. I'm hoping to see a lot more from him. Yeah, me too. I'm not, no shade to FaZe, honestly. I just think that the current team he's on. Nu așa că FaZe împreună cu Insilio o să-i țină cumva pe băieții mei? În afara zonei? I know that the other players are good. I know Mormon's a strong player. Onzen's been around for quite some Nu e așa? Am văzut kill-ul fralul Redox. Nu mai mă... They did finish sixth back in there. Da, Savmate, titlul de cel mai bun moderator. So in general, they didn't have pe departe cel mai bun. Strongest of results back there either. They did come through their league stages in second place on the overall standings, but that really didn't come back to aid them in those finals. They only got one chicken dinner across all of those finals. So definitely seeming like a little bit of a middle pack table stuffer from FaZe as a team right now, but with Mela, if you can unleash him, right, that is where you find that value, and hopefully FaZe can figure out. Bă, nu cred că nu ați vrea să vă concentrați totuși pe chinezoi? Să nu intre chinezoi cumva peste voi și pe urmă ca proștii? Să joc grad de singur flower, ok. Nu mai nimeni n-arva acolo, bă, trăiți iar. O să vină ăia de sus. Mersi, Alin, mulțumesc, Mihai, mulțumesc frumos de curcană, băieți. Karma acolo, vă pup, băieți mei. Mulțumesc de 31 de curcane acolo. No, lasă-o pentru descalifice, frate, din finală direct, mă. Descalifice direct în finală, că e mai puțină muncă pentru ei. Acolo ești cam... E incertitudine destul de mare, că e survival stage, last chance și din last chance te califici în finală. E greu. E greu, e greu, e greu pentru mai bine de aici top 3.
Băi, băiatule! Finally down. Tombolei nades today have been fairly unreal, honestly. That's in terms of accuracy, time on cooking them as well. Yeah, it's been pretty awesome to watch. Meltdown, I think that Tombolei are likely going to try and get a refresh on some of the loot here. It's whether or not they know Ventoras is in the wings. Who again is another strong player coming through from FaZe. Asta vreau să zic, Asta vreau să zic, Vintores. Asta vreau să zic, viața mea, bravo! Mai iar și pe Flower! Iar și pe Flower! Need to find another big nade. Hits the water, goes around the edge, the blue zone's there. Dodges a lot of damage for it though. And across the beach, TJB trying to make their approach to this circle. 676. Nu câștigi pentru bani din last switch de aici. Nu câștigi. Nu câștigi bani, câștigi fix bani când pleci acasă. Și în funcție de rezultatele pe care le-ai avut. Mă bucur, colega, că ți-a plăcut, mă bucur. Mă bucur, bro, că ți-a plăcut. Yeah, Tiamba had a really limited decision to go for. Nigma Galaxy over. Nu uitați chat, TEDEREU.ro are și în momentul ăsta reduceri, dar vinerea viitoare pe 15 este Black Friday pe TEDEREU.ro. Dar și în momentul ăsta sunt câteva reduceri bune acolo pe care vedeți dacă puteți să le păcăliți așa cu așa. Deci reduceri mici acolo și la culere și la mănuși și la trigger și la toate nebunile. Și puteți să folosiți codul TEDEREU 10 pentru 10% reducere pe TEDEREU.ro, boys. Salutare, Stack, salutare! Extragerea după terminarea meciurilor, adică după cele 6 meciuri pe care le vom avea astăzi în PMGC, grupa roșie, dăm drumul la extragere. Au voie cu skin-uri? Nu, au voie cu skin-uri doar cele de la PMGC. Alea, ediție specială, oh, Flower eliminat. Bună, bă! Doar cu Scarul ăla 2022, cu Berilul ăla, cu alea. Doar cu alea. Skin-uri pe mașini, nu? Nigma Galaxy doar singur om, atenție. It is predictable that quite a few teams will be going down soon. You can see Nigma Galaxy 1 player, Tombolei 2, Na'Vi 1, Falcons 1, Team Queso technically right now only with a 1 player up. Ce părere ai pe propria generație, bro? Bă, e o tabletă bună, 2018 ăla, dar ăsta e un cooler puternic pe el. Îți recomand un cooler pe 3 dacă vrei să te ajut în chestia asta. Se zice foarte tare că e prima tabletă cu 120 FPS-uri și e 2018 și îți dai seama că în 2018 aveai tehnologie de 120 FPS-uri PUBG Mobile și se zice tare rău, am avut-o și eu. IHM un full squad, băieți. Noroc, Barbo. Ce-a intrat și asta aici, bă? A intrat bine, fraierul, bă. A intrat bine, bă. Da, ești pauge, skin, da, ești pauge. They've just got to hope that teams do make their way on over to where they're currently playing, and they can pick up 6 to 7 eliminations on a chicken dinner there. At least that puts them back into a position. E greu pentru Nigma Galaxy win acum, însă Na'Vi, Falcons, TQ, TJB, Furia ar putea să moară, băieți, aici. Să mai păcălim totuși niște placement. Nu mi-am scos de la Chimen. Dar n-ai cum să-i scoți, nu e... Când bagi UC-uri și bagi banii în skin-uri pe PUBG Mobile, nu e investiție. N-ai cum să scoți banii. E clar o pierdere. O faci pentru plăcerea ta de skin-uri. Dar nu ai niciodată nu e niciodată o investiție. Nu scoți banii niciodată din cont. Doamne, ce poziții. And the circle allows it. That's the only reason he's still into this one. But likely stage 8 is going to cut him out. He'll be super lucky to get another northern shift on the circle. But for Na'Vi, 6 knows just how much getting a top 5 would mean to them as a team. Just needs to survive a little bit longer.
They actually take a knock in the center. Te-ai băgat un cont? Bă, contul meu sincer, sau eu poate, am fost și un pic mai ghinionist pe skin-uri legit. Adică, bă, chiar mi-a dat foarte greu materiale. Am băgat mulți bani în perioada aia 2019, 2020, 2021, când picau foarte greu materiale, adică acum în 2024 pică mult mai ușor și sunt mult mai multe metode prin care poți să iei materiale multe și cu bani puțini. Atunci gândiți-vă că în 2019, 2020, 2021 raportul de materiale era la 2000 de UC-uri material. Acum la 2000 de UC-uri e 2 sau 3 materiale chiar, dacă ai noroc. Și am băgat, eu zic că undeva pe la vreo 20.000 plus. 20.000 plus lejer, așa, în mare. Poate dacă calculezi UC cu bani, cred că ajungi și mai mult. Eu zic că 20.000 plus lejer. Atunci am spicau foarte greu materiale. Gândiți-vă că am băgat 100.000 de UC-uri doar ca să fac de full level 7. 100.000 de UC-uri. Pe acum la 100.000 de UC-uri îți faci 3 arme level 7 aproape. Euro sau lei? Euro. For it for a while, the crossfire from TJB as he tries to step up, and it's Triple S to take 6 down. Puppy Potro, 14k so. The last player on their side to stay alive, out in the blue zone. Bun, mă, locul 6. În momentul ăsta, pe locul 2, boys. IHC still does 4 in a 2-2 split. Ce, 3, 7, 8? Nu, și 100.000 de UC-uri înseamnă mult de tot acum în PUBG Mobile. 100.000 de UC-uri îți faci contank, gen. Înainte 100.000 de UC era o armă de 7 și un pic. Gândește că eu am băgat ca să pice în patul de full, care nici nu mai joc acum. Că am băgat vreo 30.000 de UC-uri. În 30.000 de UC-uri abia mi-a picat arma. Bă, ești nebun doar ca să pice arma. Acum de 30.000 de UC-uri ții 4-5 arme upgradabile. Îți pică la 4-5.000 de UC-uri, îți pică una. Ce naibii, mă? Ce naibii, mă? Atunci era haos, mai era haos. Uneori nici la 2000 de UC-uri nu spicau un material înainte. Dacă aveai o zi de aia ghirionistă, la 3000 de UC-uri. Era media de 3000 de UC-uri în material. Acum îți cumperi și cu 500 de UC-uri îți cumperi material pe săptămână, 1. Și dacă ai răbdare, ți-l faci în câteva luni, o armă. Dar atunci așa era jocul, frate, așa pica înainte. Băgai la Faraon 150.000 de UC-uri ca să-l faci level maxim. Cam pe acolo erai 150.000, 160.000 de UC-uri să-l faci level maxim Faraonul. Să-ți și pice să-l și lai. Să-ți pice, pardon, să-l și faci maxim. 2 pe săptămână cumperi? Cum 2 pe săptămână? Acum e cu 2 pe săptămână? Da, mă, locul 6. 6 puncte chat pentru noi. E bine, mă. Mamă, acum ați 2 pe săptămână. What the fuck, oaie? What the fuck? Salut, Lazar. Nu știu ce am impus că Lazar abia s-a trezit. Salut, Lazar. În Free Fire cu 20.000 de euro cumperi tot jocul. Sunt conștient. Two players from TJB now looking to move in on the ground floor. A high nade up from Furia. The rooftops across from them, not isolated enough. They're gonna have to drop down. Danger about. E winning HT chat. E winning HT, mă. Voi vedeți că e mijlocul. E mijlocul zonei în bloc. Când a ieșit Faraonul 1200 de lire, m-a costat level maxim. Pe 1200 de lire înseamnă vreo 1500 de euro. 1500 de euro înseamnă peste 100.000 de UC-uri. 130.000, 140.000. Știi că IHC-ul primul lor meci chat. Yeah, he was lost in the smoke there. He had no idea where he was in the end. Needed a map to figure out where he was inside of that room, but at the end it will be IHC, and you can see they don't look too elated with that win. It's fair enough. Dacă cumperi conturi bune cu 1000 de euro cu Faraon maxim, aia zic, da. Acum cumperi cont de la 1000 de euro cu full ce vrei tu pe el. No, n-ai cum să recuperezi o banii.
Conturi ce sunt acum la 1000-2000 înseamnă ori 10, 10-20.000 valoarea lui, cât s-a băgat în el. Deci tu maxim când vinzi contul, dacă îl vinzi, că poate ții țeapă și rămâi și fără cont, tu când vinzi contul, ți-l vinzi la 10% din ce ai băgat în el. Finally, the team who won PMGC last year has a decent showing. But it obviously didn't. Mamă, dar nu mai pot, mâncați, m-a luat sughițul. Mersi, Alexule, dragoste pentru voi, boys. Pentru cuvintele frumoase și oameni care sunt de calitate. Numai dragoste și sper și voi să vă îndepliniți visurile. Nu mă interesează, mă, lucky man pe mine așa ceva. Nu mă pasionează. Nu mă pasionează, bro. Vânzări și dase de conturi nu mă pasionează, vă zic sincer. Wow, a mers mai bine clipul de reacție decât clipul de prezentare al mașinii. Wow, chat. Wow. And they took the best building in Southern George Pole in the residential area, Wow. which are going to be these apartment buildings because it has Incredibil, vă mulțumesc, boys. which makes it a little bit easier to scout and shut down. Mă motivați, bă, să mai fac clipuri cu mașina. Mă motivați. So clean from IHG, but my question is, where were they until this point? Mult mai puțin decât înainte? Da, ce-i drept, dar nici nu se mai jucat de multă lume. Și îți dai seama că dacă nu se mai jucat de multă lume, e clar că și conturile își scad din valoare. Își scad un pic din valoare. 359 de like-uri, vă pup, boys! They got the Cica dinner, and you didn't see a pop-off celebration, right? Because they know, like, all right, yeah, it's about time, you know? And that's a terrible Cel mai ghinuit crate, cred că a fost ăla la Adapful. Cred că ăla la Adapful a fost cel mai ghinuit crate. Sau poate mumiile. Păi am băgat vreo 58.000 de UC-uri pentru mumia galbenă și vreo 70.000 pentru mumia albă sau ceva de genul ăsta. Și am băgat peste 100.000 de UC-uri doar pentru două mumii. You look at Fury right there, the great previous game, they followed it up with a second place here on this game. Se fețeau ăștia din IHS, sunt mongolezi. We're just hoping to see the same thing out of IHC now. That's going to be the big expectation, hopefully. And actually, it kind of was easy for them to get to the late stage because you look at their damage ratio, how much damage they took. I think only one player would have been knocked realistically. The three of the players, they didn't take enough damage to get knocked throughout the entire game. So. Wow, a câștigat IHC-ul în match, bă. Tocmai ce ziceam eu, că dacă ar vrea să-și dea drumul să dea drumul un pic măcar la top 11, trebuie să pleci de meciul ăsta. Și vezi meciul ăsta a făcut win. I've never seen IC drive away so fast before. He went straight down Everest, like, I'm out of here, and then obviously they get picked up later on. There was something else I wanted you to actually kind of talk about, Max. Da, așa e fastele, n-ai ce să faci, bă. The way they regrouped in those buildings for IHC, more importantly. Cine e românul ăla? Redox? Un necunoscut. Un necunoscut Redox ăla. Moldi al nostru. In the residential area, they hold 3 of those apartment complex buildings, which again said it, great positions to hold on to. But they see that when the circle keeps closing around them, teams are going to be breaching those buildings. So they're like, okay. Dacă se trezesc IHC-ul acum, n-au pierdut mai mult, n-au pierdut chiar de multe lucruri. Păcălește top 11, mergem Survivor Stage, trece de Survivor Stage, mergem Last Chance, trece de Last Chance, că le trebuie top 6 în Last Chance, și intră în marea finală IHC. Atenție! The regroups again from early to late game were on point, hot jukes and deserved. Da, mai parcă nici nu s-au bucurat, mânca și gura voastră. Sunteți prăpădiți pe ultimul loc și nu s-au bucurat cu ei, că au câștigat meciul și ei. So you're going to say the viewers. Yeah. I mean, they are, because they're watching a clinic being put on by TJB. By far, the most successful Erangel run we've seen in this tournament, Max. You agree? Yes. Am zis, ok, am câștigat, cred că da, nu știu. It's not even just their being successful, right? Where's Nigma Galaxy? Where's IWNRX? Where's Navi? Like, Navi got himself... De 7.000 de ori a câștigat Robi. The big contenders here are... Și în poze IHC-ul sunt triști. ...for TJB that they could afford to just be chilling tomorrow and they will still be in first place or at least in top 3 to make it to... Câți ani cred eu că o să mai fie PUBG-ul cât de cât așa pe Val? Bă, nu știu. Noi îl facem să fie pe Val, bă. Depinde foarte mult de noi. Dacă nu mai făcea nimeni live-uri cu PUBG Mobile, pe bune că nu se mai juca nimeni. Deci nu știu cât să zic, frate. Nu știu cât să zic că o să mai fie pe Val.
It's going to be tough, but they've definitely shown that all you really need sometimes is just that one day, or maybe even just that one win for them today, since they were able to get a back-to-back on the day. But also, Ego, I want to touch on just really quickly, able to get themselves, I believe it was 8 points. Now, this is the team that's been constantly battling for that top 11. And Atenție! see where they're going to finish off. Demo! I think that might have been able to propel them back into 900 damage, bă. 900 damage. So much, because every time you have a bad game, you just know you're probably going to be falling out of top 11 or getting so close to. And when you go into the final set of matches tomorrow, I think, honestly, I'm gonna tell you right now, I think it's gonna Mai sunt 2 meciuri, băieți, 2 miramare. Bă, n-am reușit, bă, să facem noi win pe Erangel. Bă, Nigma Galaxy. I gotta agree, it's gonna be an absolute showdown tomorrow. I mean, this is getting too close, especially with IHC and Fudia pulling it out right here at the end, Max. Băi, Nigma Galaxy, băi. Bloodbath tomorrow. I mean, this is gonna get so close. The only thing is that TJB Wow. in the next 2 matches, first place is locked down. That's gonna be Wow. Atenție, bă. 135 de puncte pentru TJB, 16 puncte în față de S8. Tiebreakers are going to be a thing, Jason. Until the end, we know it last year, and it might happen again here. Yeah, it might not have been group yellow this year, but it definitely could be group red with the way it's going. I mean, TJB. Bună, Iulia, bună. First place, I8 able to rejoin the top 3 as Încă 2 meciuri, băi, și dăm contul. Ai. And to be honest, you even have Falcons kind of knocking behind, so we could see even Falcons jump into top 3 here just in 1 match, let alone 2 matches to come up. Yeah, they're going to be able to jump up. Just to take it back to IWNRX. Zic, vrei de follow, te pup. Saying, oh, it would be so cool they're in top 3 without a single chicken dinner. But what if tiebreaker? That's realistically, that is a prospect we have to keep in mind, that they currently have no chicken dinners. They could be maybe losing a spot to grand finals because they don't have those super valuable chicken dinners for those tiebreakers. So kind of scary, but here we go. Bottom of the rankings. Hot Jukes has been the talk of the town for these last 2 matches now. Furia, IHC, they're still at the bottom, but they can technically reach a way better spot at the end of today if they do well on Miramar. Tot pe ultimul loc e H6, ce-i drept, da, dar au și 200 de puncte până la locul 11, mă. Înainte aveau 35. E un pic. Cum mă simt? Bă, a trecut ceva timp de când am dat drumul la tombolă și gen așa, parcă mi s-a încărcat chestia asta să nu... Adică nu sunt atât de încărcat emoțional acum. Că știam de la început ce o să fie, știi? Cu contul și că o să-l dau până la urmă. Și în astea 5 luni sau cât am stat cu tombola, îți dai seama că m-am tot gândit, bă, eu chiar o să-l dau pe ăsta, și m-am obișnuit cu ideea că o să-l dau. Da, tot sunt așa un pic. Just to see like 10 placement points out of 15 matches is kind of insane. I mean, they don't even have the eliminations that made them stand out last year. Ce e Redox? Pe locul 3 am viața mea acolo, n-ai văzut? Just barely above Fury. They said they were going to play aggressive. Even this win, Hodgix, when you look at it, it wasn't an aggressive game. It was just purely based around macro, which that is the complete opposite of what I expect from an IT squad. Băi, e greu pentru top 3, druțule, dar până acum sunt foarte bine Nigma Galaxy cu 117 puncte sau cât au? 116 sau... Nu, 117. E bine rău! Da, pe 9-11 dau contul și pe fix într-o săptămână chat facem 6 ani de YouTube în cava. 6 ani de când m-am apucat de primul meu live. Ești nebun! Yeah, I mean, a late rotates does not show to me that you are an aggressive team. I'll tell you that much. We saw even on Osanok, they could have rotated super early, but they keep delaying it, and it puts them in such a trash position to be completely brutalized. Mamă, de ce le-a dat lui Milmoi pe ăla? Pa! This might be a bit biased because the circle was on Southern George and that's where they drop. They love they know it like the back of their hand. What happens next if they get a circle completely away from their... Contul am de mai mult de 6 ani, contul. Că contul meu practic l-am de sezonul 2, cred. Și-am mâncat TJB orez. Am mâncat orez ăștia. Go ahead. No, I'm about to say, speaking of change, dude, one person we need to see a change from, or at least one team, is Alter Ego, dude. What is Dar contul la domnul înainte de GTA 6. Dacă vrei îl dau, Denis, dacă vrei îl dau ție. Ego has made a big change in their roster for the rest of the day. Rosemary is going to be sitting out. He told me that he's just currently not performing, so we'll see if he's maybe going to make a comeback tomorrow.
We have to wait and see what happens. Now, another team that has been performing really well today has been. Am dacă îmi dă cineva 5-6 milioane pe el, face manevră la extragere. Poate unii oameni chiar să creadă. Rosemary out. Max, man. No. I almost wish we could cut to your camera because I'm pretty sure there's a tear rolling down your face. It is. Îți dau 2 milioane și un microunde. Marmă, avem nevoie de cuptor cu microunde? Da! Da, da, da. Îl vreau. Ce firmă e? Samsung? It's not been good for Rosemary. He's even behind Ox at the start today looking at the stats, so he's been having a really bad time. Even îți dau 3 și shawarma, nu. Looking at the spring season, Hans was just an incredible fragger for Ultra. Ce? They didn't qualify to PMWC, but Rosemary, Hans, they were just completely shredding it. And seeing those two players as the bottom performance 1000 de lei bani pe Revolut acum. Mamă! Mamă, atenție, atenție că pleacă ofertele. The fact it's Rosemary, Jason, one of the people call him one of the best players in SCA is. Îți dau un Suter Suzuki și o pulpă de porc. Maro, avem nevoie de o pulpă de porc? Auzi cam puțin, frate, pulpa de porc. Jumătate de porc se vrea, auzi, Marmo. Jumătate de porc, că vine Crăciunul acum. Îți scuze joaca de la Tommy. No, prea puțin. 5 luni să plătești mașina! You could sit permanently. I mean, I've seen it happen plenty of times in my day. So like, it's da, e cea mai bună ofertă asta până acum. It's a sacrifice that only the best of the best are able to make that decision because you know what, everybody has. Îți discui pământul. Am aici niște pământ. Cred că nu mai căcat de câine are în el. Dacă vrei, da. If he's having that day today, then yeah, it's his responsibility. Tu dau pe mama. I don't know. I'm just not feeling it, right? Let's go ahead and bring in the sub and see if we could change things up because we don't have very much time left to kind of make things happen here. Lazar tocmai a apelat la o slăbiciune de-a mea. Michael Jordan said to our team, I'm just not playing well today, sub me out. And to be the sub to go with Michael Jordan is like, what do I do? How are you supposed to play to hit the level of the legendary stature of a player? Like, that's exactly where I feel like Rosemary is. Maybe not MJ level, but he's definitely a massive player. Mai găsa se dă singură, pe ea se dă oricum. Zi în ieri să nu ne prindem. Îi schimbă dar la mașină. Bun! Bine, cine vine cu un set de iarnă pentru BMW-ul verde, merge. Și un set de iarnă. Acceptăm. Cea mai bună ofertă, îți dau o tonă de porumb. Ce dracu să fac cu el? Ce dracu să fac cu o tonă de porumb? Fac floricele pentru toată viața. Îl dau pe Barabaș plus 20.000 de euro. Dăm doar 20.000 de euro, lasă-l pe Barabaș. Pe Barabaș nu-l vreau. Dăm doar banii. O protecție ceramică la mașină? Nu-i rea. Sarmale pentru un an întreg. Bă, avem nevoie de sarmale pentru un an întreg? Nu vrem, John, le auzi? Nu vrem armă, sarmale pentru un an întreg. Eu aș vrea. Ce? Da, m-a săturat dacă aș mânca în fiecare zi, da? Cred că nu m-a săturat dacă aș mânca în fiecare zi. Because I think that the variance between some of our teams on different maps is wild, by the way. I think oferă elicopter cu tot cu pilot personal plătit pe viață. Cine ești, mă, viața mea, tu, Micula? În interior exterior la M4 timp de 4 ani. Asta ce înseamnă? O spăl la săptămână. La săptămână înseamnă 100 de lei. 4 milioane la lună. 4 ori 12, 48 de milioane pe an. 48 ori 4 ani, 96 de milioane, 192 de milioane. Ce am mai zis, mă, Lazar? Au pus să dea pe Barabaș că-ți fură el 20 de milioane. Colivă 5 ani!
Mamă, colivă, 5 ani! 5 ani de colivă! E greu de refuzat asta. Quite a few of our previous games over like the last half of yesterday and the first half of today. Abonament la pista 24 din 24 timp de un an. Oferta lui Lazar cu măsă e cea mai bună. ASI8 now taking 119 in second place and Tongjiabao far ahead at 135 in first place. Și ieftină. Bă, stai că mă duc și acolo la baie chat. Revin într-un minut. That has dropped down to just 3 eliminations now in day 3. So you can see that the drop off a little bit here for Nigma Galaxy, who were on top of the world over those first 2 days. They are still in that top 3 though, but you're right that an EMEA 1, 2, 3 looking less and less likely as TJB continue to keep pace with, well, outstrip everybody else's pace, keeping pace only with themselves at this point. 135. The current ceiling was Team Spirit last week. They broke records getting 225 points in their group stage week. I feel like it may be a little bit late for TJB to make a push that far, but still definitely capable of being within reach of that 200-point boundary. It depends, man, because from their glow-up day to now, I think the point scoring average is somewhat ridiculous. If they're able to keep that up, I wouldn't be surprised over 8 matches that they can maybe catch that. But it is a tall ask. I'm just saying with how they're currently playing, you know, back to back to back, just game after game after game in those top 3s. Yeah, it's wild that we've even reached this stage. And with that, for the top 5 elims, Zed Wolf really was on top for quite a while. And now Flower has firmly taken that lead at 34 elims total. Which is kind of a nutty result. And then, I mean, you even go down to 3rd, right, and you look at IQ. The drop-off of 4 elim difference down to the next place there. Big stuff from ASIA. And, I mean, we talked a lot more about them in day 2, I feel like. And rightly so, that was really a massive day for ASIA. Coming into day 3, it hasn't been as loud for them, but they're still up in that 2nd place. They're still getting into these late game circles. I mean, we saw them in that South George finish, right? They were still up and into the game late, getting into 3rd place. Does Tiamba lose a player to IHC? Mergeau la bulgar pe viață! Blood is drawn here. Mersi, Prinț! Mulțumesc de curcan, mulțumesc! Dacă am nevoie de dădacă ca să trimit pe mamaie să te ajute la vloguri, cum face Mircea Bravo? Honestly though, for Miramar, who's home backing on this game, I think it has been unfortunate for both Nigma Galaxy as well as Na'Vi over in 5th and 3rd place respectively, purely because the coach is right. They haven't been getting great circles on this map. They've been consistently heading far over towards the eastern side. I think we saw this exact circle recently as well. And these are the 2 teams that really do have to travel the longest distance here on Miramar. As well as El Paso, which are both strong spots to start in. But we really just haven't had northwest shifts on the circle, or even just western shifts in general. Sightlines over towards phase for IHC. Not going to be able to take too many shots though. Just make sure they keep control here over on the north side of Impala. A little bit further up the coast. What? High ground compound. Vengeance moving in past El Azahar right now. E girafară? Ce grade sunt? Not really too many teams close by. I mean, About 400 meters down to their southwest. A little bit further, in fact, actually, closer to 500-600 meters. So, out Team Queso, they're very central, close to IHC. Team Queso on that south side. They're a little bit out of the way. I mean, Miramar's quite a big map, so down towards that southeast side, they do have a little bit of room between them and IHC. I think it's more phase who are heading over towards that northeast side right now, trying to careen through ASI8 as we do get this clump up of teams. So likely Falcons, Tongjiabao, Nigma Galaxy and Na'Vi all having to play that edge playstyle towards the end game. Likely wanting to hope for a hard shift either over towards that southwest side or even northwest. ASI8 around Labanita now, not in the crater, so they have got a bit of mobility, a bit of cover off sight line there.
You're right, it's very, very central here, and teams on the outskirts may have Dacă to stai gerci mai la minus 10 grade. in order to get Măi, Strike! Nu știi cum sunt fetele? E frig pentru el la 10 grade, bro! North side of water treatment right now, heading seemingly over towards Torre Hamada, and going to be moving in across the East Coast Road potentially. I'd be surprised if they decided to go south of El Azahar, given they're taking this angle of approach, right? If you were looking to go in, on the south edge of El Azahar, you'd probably likely be going past Hacienda del Patron right now. So expect to sweep through Tierra Bronca to the east side of El Azahar and potentially coming up the coastal road and into contact. Bă, dar ce s-au distanțat, bă, TGB ăștia, bă. Avem 18 puncte până la ei, bă. IWNRX is not a bad spot to be in for them at the start of the game. It's nice and tucked away, but I think the biggest change we'll see from IWNRX here is that they're already making a breakout towards that western side. I think in a fair few of our Miramars here in Group Red, IWNRX has been fairly passive over on the eastern edge and kind of waiting the game out. But this time, I think they're realizing, as it's the first time in a while that they've been knocked out from that top 3, that they need to start making some moves. Merge top 3, vedeți că e o linie albă acolo, după top 3 e o linie albă. Și top 4 de la 4 la 11. Merg în survival stage în etapa următoare, cum ar fi. Try and regain some of that momentum, regain some of that strength. Nigma Galaxy similarly out in the blue on that western edge. We'll see where they opt to go. Mamă, nu se poate! Everybody who sent central. Fantastic for Na'Vi. Look at that approach they can make now. It's so free and clear. You can play on that east ridgeline of El Azahar, take up that high ground position, nice and strong. Nigma Galaxy, they need to move fast now because the teams in the middle will start to sort themselves out and make that approach. They have a big opening that is going to close in the next minute. Yeah, for both those teams, it is going to have to be an unbelievable speed up, like pedal to the metal here for both squads to get into position because there's an opportunity for them. Falcons as well. Grea zona, chat, grea zona. Grea zona pe bune. Closing in on the circle to try and break in on that western edge, and now are rotating alongside with Ghetto Roy, who again they play on that north side, and they have quickly identified a strong position for themselves. So I think for Nigma Galaxy, they are slightly late to the party. Na'Vi, on the other hand, this is a golden opportunity for them. Really, really big stuff. Still, that east side of El Azahar, that high ground ridge that sits up there, the compound that's just beyond, potentially both very, very valuable areas to see if Na'Vi are able to take control. Falcons Force and Vengeance, both sort of the blockades right now for teams moving up towards the north. IWNRX, I think, also in a really pivotal position out towards the East Coast Road. Everybody from Am jucat Dubai, am jucat, nu zic jucat Dubai, zic jucat Slobozai. E un căcat de ciocată. The toll will be high, but the points total for IWNRX will be so grateful for it. Yeah, so for Falcons coming in on that western side, they lose a player in Icy. Not great news for them, especially when they were looking. Dar nu-mi place, legit nu-mi place jucata Dubai, băieți, nu știu. West side. E prea overrated. This time for them, I think it is just a case that this is the right decision, is to head into the buildings and try and play it out that way, stay as safe as possible. Ia uite-i pe ăștia ce fac aici. Phase locked in. Ce vor, Doamne, să facă? Vengeance up on high. Hai, Morman. Who love these kind of situations. The fourth time I've seen Vengeance be able to pen a team into a horrible situation and kind of take shots like fish in a barrel. I do find the fish in the barrel. Exagerat de dulce și super overrated ciocata aia. Chiar nu e ceva wow. The wrong end of that deal. They will have to play on with two. Noise. Te pup, Johnny Dulgheru! Mulțumim pentru curcanoi! 31 de curcan de la George! Alex să înfirge acolo! Cadouri, mulțumesc, Alex! Not ideal. However, they do have a position in the circle, which is more than could be said for a lot of teams. This has been cruel heading up towards that north side. A lot of squads still scrambling on that southern edge, but it's good. It is a good thing that IWNRX made that breakout over towards the western side, because now they have a lot more control to work with. If they were penned in over to where Fury is currently playing, bă, e grea tare zona, bă, e prea aglomerat. And it's Tongji about that. How have they even made this rotate, man? Yeah. I'm just looking at where they've come from. It looks like early on. Okay, so as soon as this shift came through,
I'm going back through the map feed. So the circle popped. They were just on the north side of Los Leones, coming up to La Bendita. They just went Dar mai e zona 2, e zona 3 deja. past Graveyard, up towards Hacienda, and looped over the top. Na'Vi obviously leaving gaps there, and TJB have managed to sneak their way in on the north side. They read this shift like incredibly well. This is brilliant stuff. E greu, bă. E greu meciul. E greu meciul tare ăsta. Poate să fie frumos, rău de tot, să ne descurcăm criminal, dar pe de altă parte poate să fie și foarte greu. To be honest with you, the big case factor is that gamble pays off even more because the circle shifts over towards that north side. So it's just a good understanding of like, what could we do if you here see on it, the then you potential mean next it, shift. then Is you this know, going you towards have, the you south? know. Yeah, we Andă can get a bravo, strong Bănarfa, position bă. over towards A Alabama asigurat and chiul play acolo off from foarte them. bine. But if it moves north, then we're going to be one of the few teams on that northern side of the map. So for Tongjibao, yeah, again, they have all the chips on the table right now with first place at 135 points. So they can afford to take risks like this, which now are going to pay dividends. Really great news for the team. Cu cine ții cu Nigma Galaxy, acolo unde avem singurul român băieți din grupa asta. E normal să ții cu românii, nu? They are on that western side near that truck stop. They've got the high ground on the east and the low ground on the west as well under control. So really nice southwest position for them. But Nigma Galaxy just across the way. Gets Roy continuing to joust right now with IWNRX. Not really going to be able to do too much. That road that sits between them may as well be a river. It's just impossible to cross. Nu mi-am comandat mâncare, o să mâncăm noi după live dacă e. Nu mi-am comandat. Că chiar nu știam ce să mănânc și nu prea mai vine să mănânc tot felul de căcaturi astea comandate. That's your only option, really. You need to start creating gaps in this circle because it is a very nuanced area of the map with multiple things going on with the plateau down towards that south side. You move over towards some of the rolling hills on the north where you've got Na'Vi playing. The one thing Exo mai joacă, da, Exo joacă, dar este deja în final Exo. Exo se joace de pe 6 decembrie, atunci când va fi finala. Of a team coming through on that north side. I think they would assume they're one of the few teams that did break through onto the north, considering they came from La Cobreria. So I wouldn't be surprised. Mersi, Marinela, te pup dulce, mulțumesc pentru cadouri. So I think that they just need to be aware. In a lobby like this, it's entirely possible for a team to make a bit of a quirky rotate over towards the side of the map. Producția, ne deschide și nouă un pic mapa. Mulțumesc. I said, better late than never, better late than never. You're better late than never, better late than never. I said, better late than never, better late than never. Ne mai dăm un pic, bă, unde e DJB-ul? Oh, dar e pe sus. Mulțumesc frumos, TRS-urile 5 euro, taxele pentru că se face exagerea pentru cont. După meciurile de la PMGC, fratelo. După meciurile de la PMGC, bro. Dăm drumul la exagerea Tombolei în același live stream. Nu mai închidem live-ul sau nu mai facem... Nu facem un alt live stream special sau ceva. Îl continuăm pe ăsta și facem exagerea Tombolei. Yeah, that was a bold move from Westron. One of the few moves he had left remaining in the tank, though. It was that or concede, really. So tries to go for something a little bit crazy. Team Queso, they're picking up Virtus Pro, but Virtus Pro is fighting back. They just don't have that same kind of presence anymore, I don't think. I mean, they're able to take out Oh, better late than never, better late than never. Only one player left remaining. And that's a fight that they know very well on that southeast side, so it's just 2 minute jumate pentru echipe de a intra în zonă, boys. Lose a lot of that edge that we have seen them develop over the year. Virtus Pro, mamă, Virtus Pro pe locul 14. Mamă, Kazane, Virtus Pro, bă. Mersi, Valena, și pentru... Mai e încă un meci după asta, CLS-ule. Prea bun, bă, better late than never. Mai e meciul ăsta și încă unul, CLS-ule. Kazane, bă, Virtus Pro, la un moment dat chiar jucau decentuți. Decentuți. Yeah, Puppy Potro getting back up, head forwards towards that north side. IWNRX have already started to make their rotate down towards that northern edge, towards Getso Roy, so there is a little bit of an opening. Zedwolf is keeping hold over towards that south side just in case there are teams coming off from that low ground. So he's going to have to be the one that passes that information back to the rest of the squad who do have their compound set. You can see there on the map
the minimap at least, where Virtus Pro as well as Team Queso are rotating in from. This is a really nasty area of the map, Blank. The east side of El Zahar is just mountaintops set across massive valleys. You can see, well, we can see right now that ASI8, they're at the back of this queue of teams on the southwest side. You've got Vengeance and FaZe ahead of them. Nigma Galaxy also with their outposts down here. Vengeance. Navi's high ground, and then everybody out to the east is sat in this little ditch that comes down into the valley between these two roads. So Navi, TJB, that fight is isolated on the north side. For Navi, winning that fight would be really good for them, as well as the rest of the PMSL EMEA teams, because then you cut Tongji Bao out, and then there is a chance for some of our teams like Nigma Galaxy, like Navi, like IWNRX, even Falcons to an extent, to climb further up. I think it's going to be hard to block ASI8 out, especially when Phalanx making plays like that. Does try and get away from it, but will be taken out by Alva, in fact, from Alter Ego. Need to be found. Sunam sus pentru DJB. Eram sigur, cum dracu, mă? Păi da, nu! Păi da, nu zona pentru DJB, mă, sus, acolo! Mă, ce mor. Mor. Astăzi mor pentru DJB, mor astăzi, bă. Prea mult bulan. And they're in a tricky position. They have to make it work for them. Falak does finally go down. Prea mult bulan. Maybe the target that IWNRX will set their sights on, because UZM goes down second. Vengeance looking over down the hill. ASI8 not having the greatest time of it as Vengeance continue to find some of that high ground approach towards them. Good smoke setup as well, denying a lot of the sight lines coming out from that warehouse and just putting ASI8 into an uncomfortable situation. Nu știu ce va face SnowX acolo, bă. Cred că de SnowX depindem noi un pic. Of this fight here and potentially carve out a little bit of a path for them forward, because it's not an easy rotate towards that northern side where playing as their two players left remaining inside the lobby. I mean, we saw FaZe losing players early on, right, to Vengeance with those down shots on towards those outposted two players. So the fact that FaZe au și probleme acolo cu Vengeance acum. It's really rough for Vengeance, but looks like ASI8 just can't quite find their way up this hilltop, and it's kind of expected, right, in this position. As I said, the hills, the cliffs, the mountains. S-a dat kill-ul acolo de la Yabak. Bravo, bă, Yabak. So dangerous to try and play around. Cine e Nigma? Este Rauf. Rauf! It's basically just been down towards that south side, cutting each other out, because there just isn't enough room for everyone. Păi ASI8 nu prea ar mai putea să mai intre în zonă din punctul meu de vedere. The eastern side of El Zahar. Alter Ego, final player left alive. They made some changes today. Even Rosemary getting subbed out, who is not performing up to snuff. Alva drops up, looks for a second flush there. Not able to find Noki. Mersi, George, tutuială de salut! 25 de lei de la George, bă! Redrum. Mulțumesc frumos, boys, de susținerea monstru acolo. Vă pupic dulce! They push up, they third party this. IWNRX further out to the east of this. They're a little bit on the low ground and will have to fight through Getso Roy over on that east edge. But Vengeance can now start to move further north, with FaZe making a cross on the road, trying to get to the other side, and seemingly doing so successfully. They have gotten to the other end. Vreau ce face Nigma Galaxy acolo, bă, că e grea zona pentru ei, bă, alergă de zonă în continuu. Astăzi și ieri a alergat de zonă în continuu, frate. E frustrant, bă, că nu ai aproape nicio zonă nu a avut, bă, Nigma Galaxy astăzi. E frustrant, bă, să mor. Chiar e foarte frustrant. Și chiar aș putea să înțeleg pe Nigma Galaxy, bro. Aleargă, cerc de cerc, aleargă în zonă, frate. N-ai, mă, cum să iei. Adică n-ai cum să iei win-uri dacă tu stai să intri mereu în zonă. N-ai cum, ești nebun. E nasol, vere. Uite și tu fugi în zona de efectiv, bă. O zonă n-a dat pe ei. N-ai cum, îi pot înțelege și pe ei. Și ieri la fel s-a întâmplat. Și ieri la fel s-a întâmplat, mă jur. Look is there for them. Yeah. But they have settled themselves into a nice spot. The question is now for me is,
come stage 6, stage 7, how do they play this out? Can they maintain all 4 players? Realistically, off the back of this one, you would want a chicken dinner because you've been given a chance here now. The position that FaZe hold is where IWNRX and GetSoRoy both want to be moving up towards. You can see the ridgeline beyond where FaZe sit right now in the scopes of. Nu prea știu unde ar putea să fie întrebă Nigma. Towards Navi's compound, right? You've got Puncher who's trying E to greuț un control pic. over the south side, but in general they don't want to be overexposed to that angle. They've also got TJB on the north to worry about. So if one of these teams can get out clean, Ce echipă mare Nigma. Așa ar fi fost frumos să zicem. Dacă aveau și ei măcar o zonă din 25 de zone din toate meciurile astea de azi. Ferească. IWNRX moving up that roadside. This is a smart maneuver from them. Așa ar fi putut să spunem. Ce echipă mare Nigma. Sau Sigma. Dangerous for IWNRX moving out into this open zone towards the western side, so they are taking it slow alongside with the blue as it pushes them in. Best thing they can hope for. Falcons now know that Vengeance is close by. Vengeance consistently having this. Și TJB-ul ăla, bă, după ce au avut 7000 de meciuri bune, mă, astăzi, mai au și meciul ăsta bun, bă. Ăștia prea mult zona pe over the top finds Porsche with damage and there's the knock. Another one over to the back line as well. Pe TJB, bă. Swain tries to tuck away, but Frozen's lit up from the off angle. That's Mela who goes for the flush as well. Frozen should be going down here. Can't be rezzed. 2 players from GetSoRoy trying to get across as well as they get over the road. But how much further can they find it? Because Furia is that blockade that sits on the roadside to the northeast edge, and they're going to have a really tough time to make it through. Se bat echipele acolo, bă, aparent, dar și Nigma Galaxy a murit pe locul 10. Respect. Cam respect, chat. Unreal nade coming through from east, by the way. Takes down the entirety of Vengeance there, and Falcons stay alive with their 3 players. Da, nu știu dacă astăzi putem să le facem celor chinezoilor ceva astăzi. De pe locul 1, celor de TJB. Nu știu dacă poți să-i faci ceva astăzi. Și-au pus ceacrele pe ei să mor. They find the first knock through onto them. One other player goes very low as well, down towards half HP. This is a super important fight for Na'Vi. They know they need to win this one out. Another good nade will flush out longs. Na'Vi continues the fight. One on the northwest, one on the southeast flank. They're both pivotal for the progress of this lobby, but Team Queso may have just ruined IWNRX's chances into this engagement on the south side as Na'Vi try to regroup against TJB. It's not looking super healthy, not looking super easy. There's the flush coming on through, and IWNRX playing on with 2 now, but it's just noise up the top. Team Queso across the way, Melodious trying to have an impact, but GetSoRoy trying to poke their noses in, but it does not belong there. The book snaps shut. Noise able to keep a hold of the position for just a moment longer. Falcons even finding a shot over towards Tiamba. East has been a during this game. IWNRX will get rid of that player who has been so annoying for so long for them, playing on that south side. Na'Vi moves up with Lemon. Flower in the front line, but a fantastic shot with the pump action will take down Flower, and Na'Vi might have just cleared out the most dangerous threat to them on this northwest. Can they regroup though in time? Can they get rid of Triple S and get back on the road, back into their compound? Because the Falcons are moving into they might have just gotten ahead of this. Na'Vi send out. They've been cut off. Their resources now run dry. Their push back in towards the circle will be difficult, but they've got 4 players to do it. In the meantime, IWNRX, they've handled Team Queso, and now it's up to FaZe. Mela run down with a buggy on Swain, and the spray down from Kane. A 2-piece playing off one another. Symbiotic there, and a venomous approach from IWNRX. No, man. Good start. I mean, Falcons again taking down players. Și Na'Vi și Veneric să ne depășească. I think realistically for Na'Vi, what they should have done is just head further north. Again, it's whether or not you understand that Falcons have been making their way so fast up towards this location. Remember, Falcons have just been winning fights back to back to back here. So they've been just crushing the lobby on this south side. But Na'Vi do finally get themselves back into position. 6 elims for them. They get a reset on this too. It's still well played, but again, they are looking for a chicken dinner on this match. That's what Na'Vi want. And with Furia in the wings, with 4 players alive, Falcons looking damn good in this game. Yeah, it's scary. They do have the compounds to work with, though. Blank, our 4th, 5th, and 6th place teams, all looking for a 3rd place spot right now, are all still in this one. IWNRX with the worst of it right now on the southeast side, but they are ahead in terms of the points.
If they can ladder up a couple of placements, that would be big news for them. If they can extract some value from maybe Furia's position out to their east side, that would be great. But you're right. It's Na'Vi and Falcons, both of these two teams with opportunity to push in, to muscle their way through. Ah, deci Johnny do duială! Ah! Ok, Johnny, ok. Acum am procesat. Acum am procesat, să mor. Nu mi-a dus creierul. Falcons understanding where Na'Vi moved across from, because they have essentially taken one of the Mersi frumos, duială, te pupă. Although these compounds are nice, it would require the circle to head a bit towards that northwest side for them to continue to have presence, because Falcons can typically now just play that high ground, right? They can play off the back of that, take shots towards teams as they make their way in, and Na'Vi still have to deal with players from Tiamba who is waiting in the sidelines here in back C. Swain trying to get info, but he's out with his back to the blue. O să fim acolo pe 5, bă, astăzi, bă. Furia have control over their north. Falcons force big ass win. Action. I mean, he knows there's players over here. He's going to launch the last nade in his pocket there, potentially. XC for Tiamba in the meantime on the northwest side, spotted by Na'Vi. Pushed out the back of the building. Top may be able to pick this one off. Certainly we'll see Puncher go for the cross and jump back on in as well. XC looking for some healing before he makes a move, and rightly so. Everybody knows where this guy is right now, and there is no way that he stays healthy. Opens the door. Și mă top aici pe ăsta. The corner of that wall a little bit more effective. L-a fi văzut, mă gândesc. Wonder how long it's gonna last. Furia, keep IWNRX at bay. Mamă, big ass au câștigat, bă. He knows he's sort of doomed here. Does throw a quick nade out. Punch. Pe 6 nu cred. Will pick up the elim as well. Very nice. And now can regroup with the rest of the team. Now that play has been removed, Na'Vi can focus a little bit more towards their in-game goals now, as they control the majority of the northern side. Furia getting stuck in with IWNRX, who are likely going to be taking a 4th place home here as Kine tries to get in the vehicle for some fancy movement, but it's Na'Vi actually finding top and some shots coming over the top sides from Falcon towards Furia. So all hell breaks loose on this top side, and Na'Vi might have just found the opening that they were desperate for. They were looking the cleanest of all of it, but there's a response. East finds Lemon on the approach. Puncher and Six now trying to break out wide. A 1-2 punch to maybe come on through against the Falcons team. 2 players alive for each of these 2 rosters, but Furia get back up to 3 blank. East goes low, but the nade doesn't fully connect. Puncher with the spray through the smoke doesn't connect either, but spots him. Loses Lemon in the meantime, though, and now it's just 2 for Na'Vi. Furia stand in their way with 3 players out on the west side, and there is a lone Falcon. Action in the middle of it all. Oh, that's frustrating, man. I mean, if they were able to keep Lemon up, and Lemon did a great job to kind of juke around and create opportunity. Smoke went down, though, which was voie să vorbească între ei, nu? Stau mulți. Puncher to try and find that shot. N-au voie. Some Puncher left up and remaining, which is a 2 players that I would say are on the weaker end to both Lemon and Flip, but with Puncher, with 6 going down, Puncher forced back and trying to get this res. Zone 9 is pushing in. I don't even think it's possible at this point. Still 9 and a 2nd place is not horrible. They do not have long on this. Falcon's still alive, though. Yeah, Falcon's still having action in this. Is really, really important. Furia moving in with 3, though. I feel like may not be able to do too much, but maybe he opens in action, still alive. He's still giving them the slip, but takes 1 down. A little bit of damage. Na'Vi need to come in now. They need to come in strong. A nade over the top. What if you 6 is cooking? Silence is low. They can't go for this res. A lot of damage, and Kayovsky goes down next. Na'Vi looking to put the 11th, the 12th, and or maybe the 13th nade through on in, and the eliminations can come in thick and fast if they can find this last knock. That's what they're looking for. The spray, the nade, and it's Na'Vi to take the chicken dinner with some hard north shifts. They make it work, and a miracle to put them back in the top 3. I mean, you've got to thank Top for that one at the end of this one, or at least Falcons in general. The fact they were able to control that side for so long. Nici voi n-au voie, ba da, mă, evident că au voie să vorbească 3. Cum n-ai să nu vorbească 3? De-aia nu e un joc de echipă. Nu e evident că are voie să vorbească 3 ei. Altfel de ce ar juca în echipă? Dacă n-au voie să vorbească 3, înseamnă că nu ar trebui să joace în echipă, nu? That sees them happily up into a top 3. Well, Na'Vi getting bailed out a little bit. De ce eu altfel de ce eu dă de echipă? Salut, Părvane, salut, neața bună. Uite-l pe viața mea la 4 jumate, neața bună.
gets one Ce faci, Purvane? Nu crezi schimbul 3? damage onto Furia, which inevitably causes Furia to lose that match, but credit to Na'Vi to capitalize. Să-l pălăci mocasine are în picioare. Not to mention the perfectly placed grenades here. Apoi zice cu I know you're happy. ochii This deschiși. is a good game. I mean, I'm happy with how Na'Vi played it. I can already see the comments coming through, like people said. Dă-mă rese la tap purcel ca aparent. Man, sure they were gifted some circles here, but they Emilane. were using it to its full damn potential. I'll tell you that much. Like, sure, Falcon helps out Na'Vi in the end there, taking care of a few of the players of Furia, and then they just get the 2 angles behind the ridge after they got the res. Na'Vi played it Că e great, tombola, but mai un singur meci și după essentially, the reason why dăm they got hit in drumul the la first tombolă, place, boys. Jukes, and this is the big highlight of this game, in my opinion. Tombola, It had to be boys. that push against TJB. Oh my gosh, that push against TJB was Ce mult le-a contat ridiculous. revive-ul ăla, bă. Na'Vi, you said it best. I mean, Na'Vi played this circle 12 kilori. to perfection. Puncher 5 Sau 11 kilori. These guys went absolutely nuts, but at the same time, you can't shy away from the fact that Furia got another Vă voi good zice cu ochii performance. I deschiși? said that they had to win Chinezoii almost nu. every single game Nu, and nu, they nu, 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 nu. in that fight. A chinezoii nu, chinezoii joacă cu ochii închiși. How many second place finishes have they had Right? today? It feels like quite a bit, but definitely being consistent and getting into those top placings. But obviously Furia, to get to that position in the game, they had to rotate in towards that east side of the compound that Na'Vi were at. And Max, we were discussing that at the time before. Bă, FaZe ăștia nu știu, made that move, saying parcă that sunt Na'Vi, they're gonna have ok, to regroup adică here. nu știu, joacă ok FaZe-ul. Someone did push on. I believe that was. Dar parcă sunt haosați așa pe poziționări. Mamă, ce trasă, ticule. Yeah, we just don't want to fight that wide rotation of Furia. We can just Cum s-a calificat Guild Esports? Guild Esports este echipă gazdă și au fost invitați direct în finală. Nu ne-a trebuit calificare la ei. So it was again a perfect mix of being aggressive, being respectful. Ești acolo cu al de David Beckham cu ăia. Sunt cu ăia grei pe acolo, I'm telling you, știi? man, they have stepped up big time here. They are gunning for top 11 placing. Sure, they can maybe get a few more eliminations, but they are taking fights that make sense right now. So Furia, they know what they have to do, Hot Jukes, to make up there, and currently the game plan is successful. Yeah, man, I mean, Ia, they had to play this ia să vedem tapurile. towards the end of the game. Andrei, mă, e cel mai bun pe tapuri. Trâmbițașul, prinsul mai acolo. After that big circle shift onto Na'Vi, and they played it. Chiar după momentul ăsta nu vă mai puteți scria. Tombola a fost timp de vreo 5 luni și ceva, aproape 6 luni, în care în care orice comandă de pe TEDEREU pe de minim 50 de lei intra în marea tombolă pentru câștigarea conturilor de PUBG Mobile. De asta zic, momentan s-au cam terminat la 5.000 de bilete. Știi, așa zic, au fost locuri limitate, 5.000. They realize they have to like kind of change their mindset and change the way they're approaching the game, and it seems like all that has been paid off 21 de puncte, 2 winuri Na'Vi astăzi, 2 winuri TJB-ul astăzi. Ever so close to that top 11. Bă, nu-mi place, bă, ce văd, bă. Touch on them too much, guys. I feel like the timings. Nu-mi place, bă, ce văd, mă. We're pretty damn spot on. Băieți, știu că nu merge ăsta de bine de tapuri de aici. Da, așa merge el. Așa merge el. Mersi! Mai e 3 win-uri, Nigma Galaxy, mâine 6 din 6. 6 din 6, ești de bun? Get rid of Vengeance. They dropped a nuke on Vengeance. That was a grenade from East. It was insane how good that nade actually ended up being there. It was so clutch. Sănătate, Doamne ajută, băieți! Allowing Falcons to remain as almost a full squad. Mâine e haosul mare. It was down to timing. Mâine e haos pe bune, pe bune. The essence for of the teams like Falcons, like Na'Vi, Mamă. like Furia. Because they hear the fight of Tongjabao versus O să fie greuț near the warehouse, near the compound. mâine. And they use that as an opportunity to cross the road, which at that point is so deadly. If you make that cross without any faci smoke, frumos și contul nou, să mai facem o tombolă? Spray you down almost instantly. But that timing is perfect. They make it to the ridge, they clear a few solos that are just straggling about, and then they can truly get involved in that conversation for 200.000 de tapuri, bă! Ăștia sunt de adevărat, băieți! Pupava și eu degețelele în față cu care dați tapuri! E foarte echilibrată toată grupa, e echilibrată rău de tot grupa asta. Nu știu dacă e grupă ușoară sau grea. We can see here Puncher could be the MVP of this match. It's nice to see that, you know, anyone on Na'Vi could be the MVP at the end of the day. Păi da, mă, dar nivelul, Alexandrule, nivelul. Of 4 fraggers if you want to be one of the best teams in the world, and we're at the best event in the world, so it's time for you to step up.
everyone must shoot good. Yes, I agree. I mean, it's crazy. I mean, Puncher, 5 eliminations. This was one of my teams to watch. You know, I had Navi on there because they had just Nu e chiar o diferență de mare de puncte. Nu e. In that running, yes sir, all the way up to second place. I-au recuperat un pic și pe TJB, bă, Navi cu IVNRX. Max. Yeah, TGB are like, oh man, I'm so happy I got 4 chicken dinners. Navi Au venit și Felix acolo cu 117 puncte. WNRX are saying, you guys getting chicken dinners? What? Chicken dinners? What? You guys, what even is that? I don't know what it is. It's a mythical creature of ancient times. No, it's still not getting any of it. But I8 slipping down a little bit, same for Nigma Galaxy, because, I mean, to be completely fair, TJB, Na'Vi are just the point sponges of today, it feels like. Especially TJB, these guys have been an absolute menace, and the teams that were normally sunt campionii pe pel, mă, nu? Nigma are just not really TJB getting sunt... that same Ia type să of vedem. result, but it's still really close. I mean, when you're looking at the point gap between those teams in Peacekeeper 4th, 5th, 6th position, they can all push it up 2024 Fall. Cine a câștigat aici? Știam ba sau? We've seen a lot of squads jumping up in top 11 Jukes, and Ultrigo and Cilio going even deeper down the rankings. Yeah, but guess who's going up, right? It's Fudia. They move up to 14th place. Atenție! The first time here, and with a nice amount of points as well, but they still have a little gap here that they got to cross, so they're not out of the woods yet. And you know, speaking of in the woods, Max, I mean, we're definitely getting towards the last stretch here, right? We got one more day left, and I'm looking at the rankings. There are a couple teams that au câștigat 5.000 de ieni. 700.000 de dolari au câștigat. I'm going to say it's Falcons, right? Falcons put some good points on the board on this game. They got to be happy with it, but they're going to need more if they want to feel comfortable going into tomorrow, because right now they have... Cum îl cheamă pe viața mea ăsta, bă? Not a very large gap at all. Yeah, like, what is it, 8 points? So that shouldn't be too difficult to get here, but with how crazy... Care-i rosterul? Cum îl cheamă, bă? Că îl cheamă Clinching. I mean, IWNRX, I mean, it's got to come today, or at least some point in this tournament, right? Îl cheamă Chinchomping, ești nebun. So if Falcons want to be in top 3, they need a good game here, at least in my opinion. They have that potential, but when I'm looking at Falcons, and I mean, we've been covering this team for years and years now, they still don't feel like that Falcons of old. They still don't feel like that old stalwart esport, just completely dominating every single lobby. If it was global, if it was local, I have not yet seen that Falcons for Da. a big portion of this year. Of course, PSL was going pretty decent for them. They still had some ups Ce and nu e așa că e liber, Burvane? Nu e liber. It's still not looking like the 5 big milioane matches de we ieni, were ești expecting nebun? from Falcons. The timing, the rotates are good, but the fragging potential doesn't seem as good as it once used to be. So they're in reach, Dukes, and they can make it up there, Ultimul meci, but we boys. still need to be getting a few more results. Haide, mă, Nigma Galaxy, bă, cu ceva, mă, cu ceva frumos, mă. You know what? I'm actually going to disagree with you, bro. Mersi, bă, pentru curcani. S-au dat acolo curcanei, mă, mâncalea-și gurița lor de curcani, 81 de curcani avem. The problem is everybody else has just gotten that much better. You know what I'm saying? Because they're being decently consistent. They're not far off from the top 3. But what are you going to do when you have TJB win 2 chicken dinners in a row and average almost 10 eliminations a game this entire day? I mean, that is so difficult to deal with. Asta te-ai trezit prea târziu, Lazare. Când te-ai trezit tu, noi deja aveam vreo 3 ore de live. Am vorbit tot ce se putea. You have to do something special, right, Jason? Yeah, It's putting the blame on TJB for being too good, it feels like. I mean, I feel like you shouldn't really be able to win. You should, okay, let me try to like work out my thoughts here. You shouldn't be able to get top 3 in a group at this level of play without doing something special. Mamă, ne-a spus-o Andrei, șeful, frate. Should not be enough to get you into the grand finals directly, or to get you the title of the best team in the world. Nu o să mă pot uita când dai contul, bă! Have shown us. Am închisoare! They do have that potential, but it seems like it's very difficult for them to tap into that potential, and I feel like those... Când m-am culcat eu, tu aveai 6 ore de somn? Bravo, Lazar, ai tot viitorul înainte. La 35 de ani faci infart. Bravo, ai tot viitorul înainte. Mai culcă-te la 6 și la 7, că o să chiar e sănătos, gen. Chiar e sănătos, e super sănătos, ce ai? Logic. Tu stai 25 de ore să joci într-un telefon atâta. Chiar e sănătos, what the fuck? With the 7WG, this time is going to be in regards to TJB. This team has played insanely today, being able to get 63 points so far, and we still have one more match to go. I got a chance to talk to their coach. Their coach told me that they have been and they also been making the right decisions, whether it's going to high ground or whatever the case may be. They're good with the circles and getting those right decisions. Will they stay at the top of 1st place? Stay tuned and find out.
That is the question. Can they maintain their #1 position going into tomorrow with one final match left to go? Every team is still trying to get into top 3 and Divina melodiilor pe care le ascultau la 5 dimineața pe live, nu au adormit? Ce ascultau tâmpiți ăștia la 5 dimineața? You know, I talked about the start of the day. We had like a 20-point lead between, what was it, like 15th and 14th. Ce ascultau? Premiul pentru locul 1, 2, 3, nu știu, locul 1 e vreo 500 ceva de mii, locul 3 vreo 300 ceva de mii, parcă... Nu știu, apar toate pe Wikipedia aici. From the end of this match, which teams realistically will have a chance to break through into top 3? Because right now, like Vengeance, 85 points, they're like 40 points out. I don't think realistically we're going to see them get so Roy either. Nicolae Guță, manele triste. Doamne. So, aveți supărări mari, aveți la 20 de ani aveți supărări mari și necazuri mari rău de tot. Locul 1, viața mea. Sunteți băgați în datorii, în toate alea, copii, alea. Ceva rău, e ceva rău. Aveți multe probleme la 20 de ani, mă, ce dracu. Unde-i mă ăla, că nu-l văd? Nu scrie chat, nu scrie încă. Nu scrie distribuția de bani încă. Dacă am pe acolo. Să zic la 16 ani. Andreea Botic. Andreea Botic la 16 ani. Maxim i-a furat cineva carioca și plânge, ești nebun. Chicken dinners, and I just, at this stage, with how intense it is, I just don't see that yet from Vengeance. You know, I do see the possibility from Get to Roy. I think that they could do it, but it's just unlikely with how everybody else is playing right now. Well, I had to like go triple, quadruple check before I made this statement because I really didn't want to look dumb because I do that more than enough on my own. True. When we looked at Ultra Ego earlier on the camera, Rosemary is back in the roster. And I'm checking on our map feed right now, and I'm like, he for sure is in the game. So Rosemary, who said he's going to sit out because he doesn't feel like he's playing too good or too well today, has come back in for the final match of this third day. Let's go. Quick break, you know what I'm saying? Quick break. Coffee break's over. You know, just say, let me shake it all off. Auzi ce frumos, bă. Îmi place, mă, producția. Îmi place cum arată PMGC-ul anul ăsta. Mi se pare că e cam cel mai mare nivel așa. Let's go, boys! Ultimul match din această seară, în această zi mirobolantă. Bine, afară e deja 5, dar... Mor, dacă nu zici că... Bă, bună, e tristețe totală. Cum e Barabaș, auzi Barabaș, Pârvane orașul? E liber sau e jălică? E jălică. Regele, te Florine, tu ești regele. Mersi, Robi Fedor, acolo cu curcanii. E gol? Perfect, așa să fie, ești nebun. Să fie tot așa. Acum ar trebui ca pe live să fie 5.000 de persoane că se dă contul. Hai că o să fie 7.200 de persoane, chițane. Ce nu uitați, după meciul ăsta dăm drumul la extragerea contului meu de PUBG Mobile, bine? Când mergem la mid, când o să iei permisul și faci și instalazere. Că a fost Sfântul Claudiu sau ce a fost Sfântul Ionuț, Sfântul ceva, n-am văzut o prăjitură de la laser. Am făcut secimente din militar până la arcul de triumf. Dole! Mâine faci live? Facem și live mâine de la 12:45, că este ultima zi la PMGC. Pressure seems to be getting to some of our players. Southwest shift though, and maybe Alter Ego could do something with this. A zis Sfântul Claudiu? Nu, și a fost vreun sfânt, a fost ziua lui ceva. A fost ziua lui de nume de ceva, nu mai știu de ce a fost și ne-a dat o prăjitură, mă. O prăjitură ne-a dat. Dar nu știu ce. Nu știu, trebuia să facă... Era un eveniment. Era un eveniment. Da, e ultima zi de PMGC mâine. Nu mă, și a fost un eveniment ceva. O prăjitură a dat și el. Uite-ți se atacă, fraier, uite-ți se atacă. Uite-ți se atacă. Ce vorbești așa? Sfânta și Gode cred că a fost, pe bune, da, de Sfânta și Gode trebuia să dea ăsta.
really not far behind. And this is a really nice spread of eliminations coming through for Na'Vi. Ziua morților, bă! With 6 actually pulling out ahead from the rest of the squad with 23, but it's a 5 elim differential between. Cea de grupul român a fost Dorin săptămâna trecută în grupa galbenă, doar că nu a reușit nici măcar să atingă top 11 acolo cu Twisted Minds și din păcate așa cu așa. Așa cu așa, au plecat acasă, Dorin era București. Așa cu așa. Great to see they're now again back in the contest for that first place spot with TJB not getting as many points. Așa cu așa. Na'Vi obviously taking that chicken dinner so that they can keep up pace. Na'Vi though up. Da, bravo, mă, Lazarei, vine mai, trebuia să fac live. Ia uite-l, bă, mă ia la rost. Iată că am făcut live ieri. Ele a fost Sfinții Împărați Mihail și Gavril. Yes, chiar da, așa a fost și a fost și ziua mea, boys, ieri. A fost Sfântul Mihaiță. They have stayed pretty consistent now towards an 8th place. Am zis la una că e frumoasă ca o sărbătoare și a zis ce sărbătoare și pentru mine din spate sărbăta morților. Bună, bună gluma. E cam veche, Star, e cam veche gluma. Da, merge, încă merge. But I think Vengeance has definitely done a bit of a 180 since. Mă rog că se joacă de la Fortnite. I felt like they were going to be one of the teams. Da, mă, e o grupă echilibrată asta, serios, e grupă echilibrată. Adică uitați-vă și voi la punctaje. I would like to see a couple more points coming out from them because, again, on that last game, there was a huge potential for them to take out the entirety of Falcons, and it would have been a very, very different game from there onwards. But just going down to one unfortunate dar vezi că vreau de-aia răbească, de-aia scumpă, Lazare. That car is drunk. Iar vorbiți de mine când nu-s? Andreo, pentru noi chiar ești foarte importantă și de-aia și vorbim, pentru că ești o persoană importantă pentru noi. Și îți vorbim pe la spate, să știi, Andreo. Să știi, așa sunt noi. Oameni răi, vorbim pe la spate, oameni importanți în viața noastră. Hai că am înnebunit. Îi plânge atenția lui Andreea Botic. Mela, that's going to slow them down, but FaZe come in with 2 more onto the outside, and the reload needs to come through. That allows the rest of FaZe to sideswipe the re-emergence of the player who made that initial dash. Ventores swells in to protect Mela, and it's all up to them. A 4 versus 3 now as FaZe go up to the top floor, but there's ground floor threats as well. Noise for another nade as Kolego finds so much more than he was looking for there with that one, and a drop down the spin. Lazare, cât costă aia răbească? De-aia vreau. Se pun la cheltuială. Și așa, salariul i s-a mărit, lui Lăzărică. Îi pun și eu o arăbească pe cârcă, așa, puțin. Un pic. Grupa verde săptămâna viitoare, 31. Grupa verde, dar în grupa verde nu există niciun român, din păcate. One more chance, and there's the shot on the crossfire, and Mormon finds 1, 2, and a third as well, but all his teammates fall. FaZe finding 4 eliminations, 3 going over to Team Queso, but both of them fall, and at a crucial point, Vengeance, Tianba, Alter Ego, Incilia, all of them poised to jump up. Era mișto să iei un interviu lui Dorin? 100% era mișto să iei un interviu lui Dorin Olbert. Chiar avea chef de un interviu Dorin, când nici măcar nu s-a calificat în Survivor Stage. Anyway, man, that shot through the doorway though was such a nice fadeaway. Again, a lot of pressure on Mormon's shoulders there, but he steps up to the plate, up to the door, and he cât a urcat nebunul. Cât a urcat 2 locuri cu 3 kill-uri, ești nebun deja. Dorin e bot, da. Da, cel mai mare bot al României. Bă. Și nu uitați acolo și pe butonul de like, ar foarte, foarte mult un like din partea voastră. Dacă vă place ce facem noi aici, dacă vă place și vreți să mai facem live-uri, să mă susțineți pe chestia asta, e gratis să o faceți. Și așa consider și eu că vă place ceea ce fac eu, prin like-uri și prin aprecierea voastră. Așa consider și eu că vă place și dacă vă place, dai seama că îmi vine și mie să fac live-uri, să am chef să facem cu Caterinca pe live-uri. Alter Ego down towards that south side now. One of the teams that we were talking about with Tiamba and Vengeance, the 2 teams that they need to rise above, including FaZe as well. This is a bit of a last hurrah for them on the day. 4 locuri a urcat FaZe, wow. Este cu ce echipă joacă? Tot cu echipa aia pe care am văzut-o în PMSL. Cu Wagner, cu Gegena DG și nu mai știu care era al 4-lea. Cu Guild, dar nu mai știu care era al 4-lea, sincer.
He's just Ia se că ne magic uităm man. acum. Hehehehe. Demo's got those magic driving gloves, you know? What? Cu 0, mă, cu 0. Yeah, Uitați de 0. absolutely. It's cute. That's how that works. Yeah. Vengeance now making their way in down towards the south side. Nice bit of high ground to play around with. Always do like Și cu JQ uneori, și cu JQ uneori, dar mai mult așa cu 0. On the side of this compound though, which means you do have to get pretty far out to get any kind of good scouting done. Dacă îți face extragerea, după But at this meci. early stage of the game, just heading into stage 2, I think team like Vengeance is not going to be bothered too much by having to take a little peek here and there. IHC-ul la finalul zilei de mâine va fi pe top 11. Got a lot of control for their spot. They can bide their time. Circle coming on in soon, nearly about to reveal our second shift here on Miramar, and our last Miramar shift of the day, for day 3 here. Of Group Red, 10 seconds until we see where we're going to go. Na'Vi very slow on their approach here, same for Virtus Pro. All the way up on the north side for Na'Vi, the east side over by Impala for Virtus Pro. The circle goes between Chumacera and Los Leones on top of Tiamba's position, gets a... The circle goes... Pa. Unde intrăm, bă, și noi, tată? Unde intrăm, bă, și noi, tată? Between Chumacera and Los Can leave his boy behind? Yeah, come on. You got to give him the turtle treatment. Come on. And the spin around and the bump up. That was Unde intrăm, excellently bă, și noi, timed. tată? That's like, that's brilliant. Can we get a clip on that? I'd love a replay on that one. That was fantastic. IWNRX, they Să nu lose uităm, în ultima probably zi about 10 de seconds on that PMGC, rotate there. MRS-ule, totuși, da. This sort of a stage could be pretty pivotal, but fortunately for them, no one really rotating into the same spot that they were, so they're in front of the queue. Am I getting a replay of this, really? Oh, no, okay. It's the actually good play coming through from Mormon. Oh, it's a 1v4. I mean, he took down the majority of the team, right? But it was with the two last 1v3 a fost 1v4. those were all him. Those were all him. But he did have the assist from the rest of the squad, though, on the first couple. There he goes. Trate cu cu păr? Da, lasă-le ca să mănânci tu sfârcul ăsta. He will be out the lobby. Uite, ia-l. That's quite a sad way to end that game for FaZe. Both them and Team Queso go down with 4 and 3 points. FaZe are 1 point ahead, and remember how important Dacă 1 te văd că point ți-e can bine cu be, păr din bani de pe cont. especially how close these tables are. It might be the difference maker. Top threading the needle over towards Carb, Da. so Roy should be able to get that res Da. fairly swiftly. Nu mini cu păr, îmi iau... Încă sunt în dubii dacă să-mi iau Huracan sau Urus. Încă nu știu să-mi iau. Point of the junction between Picardo, Los Leones, and Chumacera. So able to keep a lot of ground under their control. Further north, the Falcons sit, and they'll be pretty happy with their spot too. Tiamba actually make a break for a fairly decent position in the circle towards the central side. Adevărat că până la urmă mi-au un Ursus. Making a nice little over towards this side. And you can't really fault Getso Roy's rotations, honestly. 94 points in there. Seeing themselves, I would say, on top of this pack, beneath them, who are all vying to stay outside of the bottom 5, because it is really close, to be honest. Yeah, Getso Roy, not quite as good as our top 6, not quite as bad as our bottom 8. So yeah, it's kind of a funny position to be in for Getso Roy. I mean, it's a nice, safe position. Bă, nu mă așa! Into the game of the tournament, right? And just sort of being there fairly consistently, which is kind of exactly what we've seen from them repeatedly. And it's working out, so fantastic stuff. Hopefully, it will see them safe through the survival stage a little bit further. I mean, this is a game that maybe they could do something with, but with TJB on the high ground just to their south, it's going to be difficult to move unimpeded. But the shift goes up to Tianba a little bit on that east side, closer to Los Angeles. N-am ideea, nu depinde în funcție de ce skin-uri ai. Ce rarități de skin-uri ai. Nu pot să zic eu așa. Bă, ce acum... We had a little laugh and joke about Na'Vi in terms of Seven asking about how Miramar was going to go. It was like, well, we had some bad circles. They weren't great. Once again today, the circles have been pretty far away from Na'Vi. They're like, yeah, we want 20 points, 10 points per game, 7S. No, we want 2 chicken dinners. Well, John, they've succeeded in the first category, which is to win the first Miramar. Now they're looking for the second. Salut, Bogdan! Salut! Ai revenit? 2 teams on the northern side of the circle. Salut! They already find themselves a knockover towards the Falcons. Do they just come out swinging on Miramar?
I don't know, man. I mean, you know, best performance on Erangel. What about Desert now? It's Desert time for Na'Vi, potentially on the north side. They haven't fully committed to that crash. It was just an open and knock towards Falcons, and they haven't fully sent for that. They're going to go a little bit further east. In the meantime, Vengeance on their position have IHC to deal with, leaving from Chumacera, moving up to this angle, and Noise goes down first. TP, nade over. Ooh, just a little bit short of the ridge line there. Could be nasty for Godless, but a response comes in from Ziol, takes half his HP bar away. Godless has one cooking too. The Vengeance fall back. Ultimo match, boys. Ultimo match. Receiving a knock, it's a bit awkward. Yamak on the sidelines, typically a really good off-angler. Nice first nade, actually hits over towards Godless. And Ziol is up front in the distance. This is IHC, who right now seem to be only playing with the two, with Ziol and Godless. Both Demog as well as Rogue haven't quite moved into position just yet. So you're looking for the res onto Godless on the ridge line there after the nade came through. They might have nu știu dacă reușești IHC-ul ceva aici, bă, nu știu. Unwilling to go for more. You can see still cam greu. Yamak. No, TP's has a little Cam greu un pic. Nu știu. to launch over the top, but the off angles are starting to come through. You said they left them back, and maybe they did that on purpose to create these. Mi-e să ca stana din groapa asta de pe aici. Vengeance to take peeks through these windows that they have sightline control of. Mersi, Andreule, pentru curcan, te pup, fratelo. Avem 99 de curcani, mă. Having a pretty good time rebuffing them. They found that knock onto Godless. They haven't really given too many sightlines away, and likely they're going to have to leave. I think they're just going to go for it now. Yeah, you can sort of see the difference in between our top teams. How complicated Vengeance here, especially in nade usage, because the first nade goes out, does a fair bit of damage, but then you can't just throw the nade in the same spot. You have to have a predict the left or the right there, depending on the audio cues. So they don't really find too much off the back of it. And again, they've done a lot of damage. Another knock on side. Now, with Vengeance losing a player without being able to rotate too far away from this position, IHC can gain more ground on this. And this will just be full-on war. Nu e ca și cum aștepta să aibă vreo zonă. Nici măcar pe astea mari. It's a north side of the road finish by Calea the mici. which gives teams like Na'Vi, Furia a much better prospect into this one. As IHC continue to try to move past Vengeance, seemingly successfully. Two players now stand in their way. It is unfortunate. Până la urmă reușești ceva, băi, HC-ul, mă. Fac switch de poziții. And then Cilio got a third party as well from the off angle down on the south side engagement. ASIA on the far side of it means that Alter Ego bearing the brunt of this. Ole. Salut, Denis! Salut, Denis Lazar! Sidelines you can see there. Salut, Denis Lazar! It has just been a full swap around between IHC. Frabaraboș Carioca are obiceiuri din familie, Andreea. Compound moving over towards D-Moog though. They can find him. That is the off angle taken down, but he's immediate on the retreat. No point sticking around for too much longer there. Demo needs to hold this angle behind the ridge line, but the wraparound comes through, has the backup now, and Noise really can't do too much here. You can't peek into two. Atenție. They know that they've isolated this fight on this două angle. knocuri. One is good. Noise looks for a second as well. Popping up, Atenție, down. 3 knocuri! Yes, is their backup? There's a third, and Noise is doing so much work against IHC here, all on his lonesome. There's an off angle, sure, but he's already gone. He's already sent away, trying to crunch on in, and now it's just Godless. Moving on in, it's Noise to try and make it work for them. They're both into the same position. Atenție, bă! Mamă, ce înseamnă DBS-ul ăla, bă! Doamne, cum e pușcăria asta de DBS, bă! This could be a great nade from Godless, depending on how he throws it. I mean, the time is limited, though, as this Molotov does stop. Now, they can't isolate that angle on the nade towards the sidelines. I think he's just running away to get away from the off angle. So sad there for Godless, because I think that could have been a really big nade. But what a way to lose that fight for IHC. In the meantime, ASIA clean up onto Alter Ego, but in comes Nigma Galaxy. A high Molotov comes through from Snowix, who is leading the charge for the team. Ce fac Nigma Galaxy, bă, cu AC8, bă? E domnul după meciul ăsta, boys. Gonna make him even more vulnerable with the nade approach. There goes IHC in the meantime, by the way. That was held down. And bravo, bă, Redox! Shot. UZM does fall, and now bravo, bă, yes, bă! Galaxy, that third place spot looks. Mamă, ce bine a bătut Bații, nu vine să cred. Galaxy want to put another EMEA team up in. Bravo, bă, Redox! Yeah, 3 points already. Very nice. Și pump. Clearing out the south side fairly handedly as well. That's a lot of our south teams just gone, leaving
Nigma Galaxy ASI8's final player in Falak, who is certainly Malac a plecat, mâncați și Malac. not a player to be trifled with, even as a solo, but it's Tongji Bao off towards that northwest side. Nice. I think Nigma Galaxy has to be. High ground right now. They have a Mulțumesc, Raul Gypsy, de pupăm, fratelo! Mulțumim! Poți să dai moderator? Bogdane, poți să suni acum pe video să... Că nu sunt sigur că încă ești tu realul pe bune. Poți să suni acum pe video să văd dacă ești tu cu adevărat și-ți dau moderator? Next circle. Where does it go? Atenție. Nice and central, supports Getso Roy or over towards Tiamba. Actually moves forward towards that eastern Trebuie să side. batești cu DJB și cu IFNRX. Fix cu adversarii noștri direct. Up a really nice compound, which has beautiful sightlines all around it. It is a little small. Nu poți ai treabă. It's difficult to crash upon because so nu poate, are many treabă, sightlines chat. over towards that area, which means that Navi is likely going to have to play on this Are treabă, bă. Vlad Roz, mulțumim pentru curcani. Wait for some of these teams on that south side. Da, încă filmează și nu poate. Oversight to be forced to move out. Așa e. But they're already picking up eliminations. They've got one. I think they found one of the players from IHC, one of the players that was knocked beforehand. Falak. Uh-oh. Tilts the buggy up, gives them the underbelly and eats some bullets with the buggy. Aici cu bucurie? Nu, mai joc cu bucurie de foarte mult timp. Through the ribs of the buggy, and it will take down the last player from Ei sau noi? Third place is locked in at 125 points blank. IWNRX, because of the lack of chicken dinners, currently losing the tiebreaker. But on the south side of the road, it's likely that they get a little bit further into this one, staying alive for just the time being in the buildings they hold. Nigma Galaxy may look to crash it. TJB aveam o alertă pe Star Rock. Am scos-o. Mulțumesc, bă, Raul, acum am văzut că ai dat și un Star Rock. Dacă n-am avut alertă, n-am văzut că sunt cu două chaturi. Un pic așa cu așa. Un pic cu ochii în toate părțile, să văd să fiu atent și la meci. Îți mulțumesc, Raul, te pupă. Mulțumesc, Denis, mulțumesc, Vlad. Find the back line as Tongjibao gets stuck into a fight with Vengeance on the west side, so they really can't help their other player here, and Tongjibao should lose at least one on this eastern edge. Yeah, Long's going down. They're playing on as 3. Rauf, scos acolo de Frozen! IWNRX spot Nigma Galaxy, and that's Ralph. They are going to find that flush. Point going over to IWNRX does tip them over the top, and you can see immediately ASA8 down in 5th from third place in under a minute. TJB looking to push on past towards Nigma Galaxy. The blue zone's putting pressure on it. It's a stage 5 circle, which means it hurts. Bravo, Snowix. It doesn't hurt quite as much as Snowix with the DBS, but there's a response in 676 with the pump action. Now spots both of the Nigma Galaxy players on the backline. Goes on through the smoke to try and slow things down, allow a little bit of a response from TJB, but down on the backlines, Redox tries to rain a hail of bullets in, and in goes the melee combat, but 676 is ready for it. The pump action shotgun burst out wide, and Redox with another one with the DBS. A 1v1 now, a 676 on the pump action. Low ammo count for the DBS, has to swap to the M4, go for those spray downs instead of having that close range one-shot potential. Luckily, already damage done to 676, but he's looking to heal, getting out around it as well with the pump action once more. Redox needs to connect the spray, but it's not good, and 676 takes down Nigma Galaxy. 676 just cold as ice, man. It's actually brutal to go up against him, and Nigma Galaxy gets hit by a load of frostbite and is chopped off by the blue. I don't know, man. 676 quickly becoming my favorite player here on Tongjibao, which is surprising considering they're fielding Flower. But yeah, honestly, the clutch potential. Also, the fact that this guy's shotgun of choice is the pump shotgun is very interesting. It's clean. I like it. No messing. I mean, Stare coduri. Porsche sta trage prin riguri. It has a really high damage count. Its range is pretty decent as well. It's a lot more adaptable in very specific, well, in pretty specific situations, but I'm liking it. I'm liking it. Cam puțin tel, cam puțin tel, mai. Un pic cam puțin, măi, frate. I mean, they'd rather have a Dar DBS. aia e până la Mulțumesc pentru șapcă! Yeah, you could just put more volume down. But it seems like 676, like, he will forgo a DBS for a pump shotgun. That's what he likes to play with. I'd be curious, because I'd need to read up on the PEL
Vezi că nu sunt Bogdan, ai bine, te-am mințit, îmi cer scuze. That weapon is just stronger in PEL. For now, though, as a solo and out in the cold on the south side, he goes down to the play zone. So first place locked in at the end of the day as well. Going down in ninth, I think that's a placement point earned, if I'm not mistaken. TJB Adică nu ești Bogdan. up to, what is that, 6 points on the game? Coming up to 133, 143 rather, at the end of day 3. Na'Vi with a pretty decent opportunity Nu e Bogdan, to rack up the adevărat. points for it, but not if they go down against the shots from Falcons, actually third party in their engagement with Că filmează prank de fapt, mă. That is horrid to work with. Sixes down the back lines. I actually really wanted to see the Na'Vi back-to-back here on Miramar just for storyline's sake. filmează prank, mă. It should be the end of it for him. Flips forced to heal, and now it's just Puncher left remaining. Tixie on the side, he's doing a decent job. No, filmează prank de ăla și mă prank-vește acum. Is now finished. Could have definitely been better. I don't think Na'Vi's too unhappy with how they finished today. Big crash on the south side, and IWNRX have gone down as well. They tried to get across the road towards Tianba and just couldn't find an opening blank. They all went down, melted at the feet of Tianba. Furia find the same angle that Virtus Pro found towards Na'Vi as well. And with 4 players alive, it's just similarly impossible to research from this. Virtus Pro should be going down here. Aveam înainte pe aia roșie. Furia. Made over towards the top. Logic că nu are beef în de putere, eu că el e realul pe bune. The exact same spot that Na'Vi did as Furia makes their way over the top side and will take down Virtus Pro instead. Ce spuneți că nu e meciul perfect ăsta în care primele 5 echipe nu joacă nimic. Mă rog, n-au jucat nimic. Au jucat decât. Dar nu multe puncte. Bă, Redox e moldovean, nu român. Nu, bă, astăzi aflu prea multe. Astăzi aflu prea multe, bă. And now we're looking over towards Falcons. 117 points. Not a huge amount of eliminations. But they could see themselves into a nice position for tomorrow. Even if they get 130 points on this game, that still sets them ahead of IWRX in third place. In this circle, Falcons really in a pivot, the most pivotal point on these tables. Ați aflu prea multe, bă. That's what they're looking for. The jump. Redox nu e român. O fi arab. Redox. Și Bogdan IBM familie nu e Bogdan IBM family, bă, realul. Tianba holding off a crash, have 5 eliminations. Looks like they might have to hold another. Sketzo Roy go for the roll-up. One goes down immediately. Duque can't quite get up to the wall. Falls short onto the tree, stuck on the branches there and taken down. That's actually Falcons with a third party angle. E o zi tristă. The south side of this compound, but E o zi tristă cu adevărat, bă. A really nice off angle found, and the Molotov to force this fight. A third goes out, and it's all up to Zunda. He's in a 1 versus 1 now against Shan, who breaks out, hops over the wall. The first aid cancelled, Ce bine s-a mișcat Shan ăsta. timely to do so. Tianba may be able to get the full reset. Oare reușește să dea revive la toți 3? Fight for Tianba. I think that they really fought Cred că reușește. Are tipul 1.20. On his lonesome. Ridiculous. Mersi, Richard! Mulțumim, Richardinho! Tianba's push out from the building. Yeah, very, very well played. Au frate arabii pe Redox, mă, e arab Redox. It's really important for them to get a good game off the back of this one, especially right at the end of the day. Those are the type of things that you like to see. And they can move up a little bit further on that north side, even use those loot crates to their advantage in terms of cover. Koa out in the open will have to break now on a quick run as Falcons make their exit, but he could potentially cut one of them down to size, but East knows already. E african, mă! Just too tough of a tick. Redox, băi, african, mă, chat! The blue zone just bites you so hard trying to make those moves. Bă, Bogdane, zi, mă, ești adevărat sau nu ești adevărat? Furia have got so much oversight, but they're having to be pushed back as Tianba make a bid for the center of this circle. Furia's approach made a little bit harder. Mamă, cred că nu mai am baterie la tabletă. Tianba starting to stretch out. Falcons do get spotted though. Băi, cred că e adevărat, mă, dar facem prank-uri de alea, mă. Filmează ceva cu Dano, 100%. Would be massively valuable, but it's just not going to happen there. Little cache of goodies on the corner for Tianba to pilfer through, but you're going to have to head into the battlegrounds very, very soon. Out to the open, they've put Bond as a forward outpost. Yeah, it was a good
pick off as well, and some good sprays coming through from the Adevărat, rest of the face team, because farsă, asta essentially zic. the reason they want to back both these teams off is just to get bond up, to create that anchor point for the rest of the team to drag themselves over towards. And now E bună! Falcons and Furia both in a tight spot up top side. East with a follow-up onto a great nade, which will at least knock one. But Tiamba starting to break out from their position. They know they need to create conflict here, as they do not have the high ground and are forced to play these weird little divots down towards the south side of the map. Ce înseamnă revive-urile alea acolo? Eliminations. Oh, ce-ar uitați să vă mergeți să dăm drumul la Extragerea! Goodness me, okay. Yeah. A lot of ordnance then. These roll-ups, when anybody even tries to get close to them, it's going to be so tough. A lot of those nades are because IWNRX just crashed straight on top of them, right? They gave them 4 full crates. They also picked through all of Get So Roy's, so they've had so much opportunity to get everything that they need. A perfect inventory layout, an optimal approach to this circle. I don't know if it's optimal because QZ has 12 nades and 80 bullets. But, you know, whatever works for him. And I mean, especially in a circle like this, there's no compounds. It's fully open terrain warfare. Maybe this is optimal for them right now to have those 12 nades that he can just toss time and time again over towards them, because it is just going to be an onslaught of nades now coming through from QC. And here he goes. Mamă, Tiamba, câte grenade au 25 de grenade! Just because you're coming up against 12, you only need 1 to hit. There's 3 launched, 1, 2, 3, but not going to go quite the distance they needed. Falcons into the middle of the circle. Tiamba with their ridge line, they've been defending it for a while, but Icy has the shack. A shot over towards Artisan as well goes through and picks up a point for the Falcons. A big nade over the top, and that's QZ, of course it is, coming through to land that shot, and a spray down towards the backlines as Bond falls next. Icy is the last Falcon to stay alive. Trying to push towards the top 3 on these tables, but it's made all the harder by this constant bombardment, this barrage coming through from Tianba, and they just keep layering them down. This is why you only need 80 rounds in the back pocket, because all you need is just huge numbers of nades, and they can't move. It's the last stage. Icy on the backside. Again, that little door there that's on the outside, kind of annoying for them to deal with, but they know they can get rid of Icy later on. I think they'd be best off throwing those nades over towards the right-hand side now that they know he's desperately not in the shack. Nice bounce off the top, though. If they can get 2 of those flowing through, that would be a knock-on towards Icy. He's only got 1 first aid kit remaining, but fully stimmed up here. Gusta takes a tumble and a second nade. Should about finish it unless Kayowski can get him close, but no, it's not meant to be. A very explosive way to close down this game for Tianba, our last game of the day. They've only got 2 solos left to handle. Kayowski again eats more shrapnel, and it's just explosion after explosion, blast after blast. And it's only Icy left to stand. He's on the inside of the shack now, but an aid in through the window. Of course it is. Under his feet. It's not even needed, because QZ finally pulls out the weapon and takes the fight through the sightlines there. And that is just so controlling of a way to finish it out. A lot of eliminations found. And Tiamba, have they just made the top 3? Oh, shut. They will have climbed a lot, and they have been slowly reaching towards the top side of the lobby over the day. So very, very well done to Tiamba. But again, it's a very good understanding of that terrain going forward for Tiamba too, in terms of just being like, right, we don't really need bullets in this last zone. What we need is nades. I think they had a total of like 20 to 30 between them. But yeah, fantastic stuff. Once again, it is really even towards the top 6, John. Absolutely brilliant stuff to close us down. Nade after nade pouring on in, and Tianba reap all the rewards they were looking for with the final chicken dinner of the day. This is definitely proving to be the closest group yet in PMGC. Obviously still 1 group left to go with Group Green, but my God, what could happen here? Any team could still go for top, well, not any team, most teams could still go for top 3 as we see, or potentially just top 11. Și mi-am jucat cu nade-urile, bă, aveau și 25 de nade-uri, adică trebuia să le folosească în vreun fel, nu? Did survive another time. We've seen Furia in like a top 3 situation. Almost 3-4 games in a row for them. Cred că se joacă vecinul cu pe tărzile, ești nebun? You said that about Inco first week, man. Come on, like you just got like this. Hey, you know what? We're back. Whoa.
463 de lichenoase, încă 37 și facem 500 de boys. 117 points, right? With this performance here, that should definitely put him in that running for top 3. 11, 12, 14 kg Tiamba. Bă, cred că cu meciul ăsta e posibil să se apropie și de top 3. Cred că putem să luăm și pe Tiamba în considerare pentru top 3. The top 7 are going to be competing for the top 3 spots into the grand finals. Of course, it's going to be happening. Cred. So Tiamba, great game, and the most important fight this game, just looking back, was clearly Roy versus Tiamba. That fight resulted in. Modificări la BMW? Nici nu știu, viața mea, că nici nu vreau să-i fac vreo modificare aici de bun. Mi se pare că arată foarte mișto așa și merge foarte bine, se aude tot. E un pachet complet. That fight, I respect it to Roy for trying to go for the send it because it could have been invaluable if they won it, but Tiamba won it, and that ridge was just too OP at the end. Yeah, you know what, I gotta talk about this fight too. Oh, yes. Right? Morbid with the se dă foarte mult damage la competitiv pentru un kill, băieți, da, așa se întâmplă. Hopefully they kind of shake that off going into tomorrow. But man, yeah, that was a great play there from FaZe, trying to hang on. Unfortunately, he wasn't able to make it, far into the game. But it's still good to see a little bit of sign of life from these squads. What a way to finish off the day, though, man. Tomorrow is going to be ridiculous. Yeah, I think Max set up perfectly, right? If you want to contest top 3, you need to have shown up here, and that's exactly what Tiamba did to put themselves within reach tomorrow. Băi, mi-aș dori să nu fie 2 echipe top 3 de pe China. Nu mi-aș dori să fie... Mamă, Narva cum l-a călcat pe ăla! Nici nu știam, ești nebun, că n-au arătat. Păcat, bă, aici de Snow-X, bă. It really does get easier from here on, especially with the mixing of groups and the styles they've played. Take it back to Group Yellow, where it's very center play. Group Red's been more edge play. Who knows what Group Green's gonna be? Maybe it's both. Maybe it's middle play. Something. In between the middle and the edge. Exactly. But it's getting tough times here for all these teams, and I mean, Fury, I'm curious to see where they're going to be on our overall leaderboards because they've had so many top finishes. But last time we checked in, they moved up only 1 placing because they had so much work, so much catch up to do to even make any movement in our leaderboards. Looking at the games here, especially Jason, when we're looking at how they're playing, it's not just, oh, we're going to play passive and try and get to the late game. They are taking really important fights. In this game in particular, Jukes, if we look back, that third party, we saw happen from them on... Cam 28 de puncte, mă, Tiamba, mă. It was Virtus Pro and Navi. Multe. That was the Cam fight multe un pic, măi. to top 3 in the first place. They are sending it so many matches in. Max, 24 points. The next closest is 9. That is a gap and a half. Adică uitați-vă și voi că echipa de pe locul 2 nici măcar 10 puncte n-au făcut, frate. O jantă pe anul viitor are și pe anul viitor, bro. Momentan iar asta nu cred. Yeah, I feel like you got 2 for now. We'll see if it's true clutch when we get into tomorrow. Taking a look down the list, though, I mean, Virtus Pro, that was one team Furia was able to leapfrog, though I don't know if they're going to be able to maintain that leapfrog here. But even with Furia's, like, results, with their late placings, I feel like they're not necessarily getting a ton of eliminations behind it, which means they don't make that big of movements in our leaderboards. It's looking on the list, though. You can see, I mean, FaZe, we saw the 4 eliminations they got before. Ultra Ego with Rosemary coming back in, only netting themselves 1 elimination here. I'd hate to say it, Max, but Ultra Ego playing, it looks like they're not going to make top 11 at this point. And then even IWNRX, who had a decent start to the day, started to fall off as the day went on. It was a PL-like day. After looking at who won and who keep making it towards the end, yeah, IWNRX were completely overshadowed by the Chinese players. And QZ, I said it before going into this tournament, I tell you, man, QZ is an MVP potential for not only maybe this group, also for the entire tournament, even though, of course, we're looking at Z-Wolf, we're looking at Flower, they've really been standing out. But yeah, it's a rough time for those bottom squads like Ultra Ego that I don't think they really know what to do right now, Jason, by putting Rosemary out and he's playing again, as you mentioned earlier. I think they're just trying to find something that works, but unfortunately in the pressure, that's really hard to find that kind of momentum, and they, as of right now, have not found it.
can they find in the last 8? As of right now, I don't really think so, Jason. It's going to be tough. Well, we can see our overall. Locul 5, Nigma Galaxy, băieți, RC8, locul 6. Still a little bit off of getting into Tian Ba urcă acolo, locul 7, 109 puncte. TJB-ul termină astăzi, aparent, cu 2 win-uri. Echipele care au avut 2 win-uri astăzi, aparent, termină și pe locurile 1-2. TJB, Davi. Even RX rămâne acolo totuși în top 3. Însă Falcons urcă pe locul 4. Și Even RX în continuare cu locul 3 fără niciun win. Even if they get one, it doesn't matter. Fără niciun win. Mulțumesc, Ionuțu! Mulțumesc! Te pup, Cala. If you wanted to win the tiebreaker, yeah. Oh my gosh, dude. I mean, this is ridiculous. This scoreboard, I mean, I just can stay here all day long and talk about it. I mean, yeah, you mentioned it. Mai e și mâine, da, mai este și mâine o zi, băieți. Mai este și mâine o zi. Suntem la doar 2 puncte de top 3, la 12 puncte de top 2 și la 17 puncte de top 1. Putem să luăm și top 1 mâine. Putem să luăm și top 1 mâine, mâncavași. Ia uite ce e aici. 24 de puncte pentru IHC dacă vor și ei locul 11 acolo. Furia, Virtus Pro, nu prea merită. Poate AE merită, s-au bătut mult, au 64 de kill-uri. Cele mai multe kill-uri de pe pagina asta. Poate că ar merita și ei, dar placement-ul ăla e stricat destul de mult. Eu zic totuși că AE trece acolo în top 11, scade Team Queso și scade și Vengeance mâine. Așa zic eu. FaZe și Alter Ego urcă acolo în top 11. Yeah, keeping tabs on stuff is going to be rough going into tomorrow's matches, but you know what? There's still some room for these bottom squads to make it up there. It is not an impossible gap to close. It's definitely super close, as you said. 88, oh my god. Even closer below. MVP-ul zilei este East. Cu, mamă, 500 de damage pe match. It was that grenade on Miramar. How is it not a TJB play? Mamă, să dai 500 de damage în fiecare match, adică tu ai dat astăzi peste 3000 damage în toate 6 meciurile? E mult. E mult. Și au avut și 2,2 kill-uri, asta înseamnă ori 6, până vreo 13 kill-uri a avut. Nu? Da, cred că 13 kill-uri a avut. We were looking to the west, yeah. We were like completely looking the wrong direction. Și o zic că o să urci IHC, dar vedem mâine. Sunt 6 meciuri, băieți, mâine. Se poate întâmpla absolut orice 6 meciuri. I mean, look at his average damage. He has the highest average damage. Oh, ok, asisturi și nebunii. Atenție. Redox cu 2 pe asisturi, bă. About working together and the Last Dance collaboration, which is available right now, where you guys can experience. Bine, bă, Redoxane, bă. Asisturi înseamnă că ai tras. Înseamnă că ai tras ceva. To obtain the Black Symbiote arm and encounter Black Symbiote warhorses, you can equip the Black Symbiote arm to move rapidly by aiming at fixed targets, pull immobile targets like players or airdrops, and launch yourself with slingshot like moves. Că se face Extragerea chiar acum. PUBG Mobile, bond with the symbiote and become the ultimate duo in PUBG Mobile now. You can play the game. No, cred că l-au pus pe locul 1 pe 676 ăsta pentru că are mai mult damage dat, cred că. Are mai mult damage. That was at the start of the day, Jason. That's old news. Okay, you've already broken my heart once by reminding me. But it's really funny that actually Zeolf is up there, despite being one of the top fraggers. He's also top assist. He's the whole package right now. Salutare, Gucci, salutare. Mâine îi zăpăcește Redox. No, from the Americas, let's go. Îi zăpăcește mâine Redox. Îi bagă la balamuc Redoxarul, ești nebun. Îi bagă la balamuc mâine. Mâine oricum top 3, mă, în Nigma Galaxy. 100%. Au avut o zi grea, bă, cu zonele alea, bă. Nu că n-au luat ei zonele bune, că au luat zonele bune. Da, băi, tată.
Bă, prea grele zonele, adică oricât de bun ai fi fost, n-aveai cum, ești nebun, n-aveai cum să intri. Haide că vreau să mă duc planetă să iau ceva bun. Hai că mai prins liderul deschisă până la 8, așa, Ioano. Bine, asta nu știu în Germania dacă mai prins, că știi cum e, măi, frate. Da, boys, cam ăștia suntem, bă. Cam ăștia suntem, boys. Day number 3 of Group Red, and I'm joined alongside two great coaches here, Nigma Galaxy, Peko, and IWNRX Bluffus. I'm just gonna start off with you. What are you guys gonna be doing tomorrow to make sure that you maintain yourself within the top 3? Așa. First, in last 2 or 3 tournaments, we had final day issues. We couldn't perform well in last day, but we tried to fix this. We trained. And I hope we can get the London ticket in this stage. We will see. Right on. Well, hey, you told me last time it was all about the mentality. Hopefully, you guys got that narrowed down. Now, Peko, you guys are currently outside of the top 3. Last time we talked about this, you guys were in first place. So. Așa. Boys, au trecut cele 6 meciuri. Au trecut cele 6 meciuri, vere? Așa. Dați-mi voie să scoatem și pozele alea. Jos cenzura. Așa. Băieți, au trecut cele 6 meciuri. E timpul. A venit momentul, boys. Știți că noi acum câteva luni am început o tombolă. Pentru cei care nu știu, hai să începem să o luăm de la capăt ca să înțeleagă toată lumea ce s-a întâmplat în toate aceste câteva luni în care am pus tombolă cu contul meu de PUBG Mobile. Bun, prin mai, cred că ceva de genul ăsta, am postat un clip pe Instagram și pe TikTok în care spun: chat, îmi vând codul de PUBG Mobile. Doar că nu l-am vândut propriu zis codul meu de PUBG Mobile cu un preț anume, ci prețul a fost oarecum ca un bonus pentru voi dacă cumpărați de pe TEDEREU.ro. Și am zis așa: avem 5.000 de bilete. Avem 5.000 de bilete, băieți. Și pentru cei care cumpără de pe TEDEREU.ro le oferim bonus pentru suma minimă de 50 de lei un bilet. Practic, pentru fiecare 50 de lei pe care le cumpărai de pe TEDEREU.ro, îți cumpărai mănuși, îți cumpărai cură de chestii care să ajute pe tine să joci mai bine PUBG Mobile. Am zis că le oferim noi ca bonus bilete în tombolă. Și uite așa, după câteva luni am ajuns la suma modică de 5.000 de bilete. Și după aceste 5.000 de bilete am spus chat. Săptămâna asta, la începutul săptămânii am reușit să adunăm 5.000 de bilete. Am zis chat, dăm contul. În weekendul ăsta, sâmbătă seară, va fi extragerea tombolei pentru contul meu de PUBG Mobile. Însă, nu toată lumea știe pentru ce s-a băgat în tombola asta. Pentru că nu toată lumea știe exact nu toată lumea știe exact ce are contul ăsta pe el. Adică, bă, tu dai contul de PUBG Mobile, dar l-ai prezentat și nouă vreodată? Băi, l-am mai prezentat o dată pe YouTube. L-am mai prezentat o dată pe YouTube, doar că nu cred că a fost toată lumea tot ce era pe el. Așa că, acum, înainte de a face extragerea, o să vă arăt exact și ce skin-uri și de-astea șmechere și mai unice are contul ăsta. În primul rând, după cum se vede aici, la... Unde e nebunia? Avem un cont level 82. Chat, este contul meu de aproape 6 ani de zile. ID-ul ăsta este mega cunoscut și ID-ul ăsta va rămâne unic. Deci oriunde va fi contul ăsta dat, îl vom căuta noi după ID să vedem ce s-a întâmplat de fapt cu contul. Este un cont de level 82. Avem level 74 la skin-uri, adică asta înseamnă arme agradabile, costume și toate nebunile, însă ce are contul ăsta mai, să zic așa, cum să zic eu, mai unic față de orice alt cont pe care l-ați văzut prin România este că are acest titlu. Titlu pe care dacă vă observați acolo jos în colț stânga, scrie că e permanent. Și se numește titlul de Ultimate Influencer. Și practic asta îi dă destul de multă valoare contului ăsta. Pe lângă skin-urile pe care toată lumea poate să le aibă. Ca idee. Ideea este că
titlul ăsta, unii au spus, bă, nu mă, că e temporar, că nu știu ce, că dalea. Bă, nu e temporar, după cum vedeți acolo, durata lui este permanentă. Adică, practic, titlul ăsta va fi permanent pe oricine, pe orice cont. Este un titlu mitic. Nu e titlul de la cu albastru, gen, cum erau alea? Erau alea de albastru de elite influencer. Nu se compară cu ăla, ăsta e total diferit, ca idee. Și bine, mai are el pe aici niște conqueror, mai are niște nebunii. Avem vreo 3 rame de conqueror pe care le puteți schimba voi sezonul 13, 17 și C1 e sunul ăsta care mi s-a... nu, avem 4 rame. Că avem C1 e sunul, sezonul 13, sezonul 14, dar unde vă ramele? Aici le vă ramele, bă. Ia să vedem filtru. Mitice. Bun. Și după cum vedeți, băieți, avem vreo 4 titluri de conqueror. Puteau să fie mult mai multe, dar n-am jucat eu atât de mult la el. Avem sezonul 13, sezonul 17, C1 e sunul, care mi s-a părut mie că arată ca trincă, și fix în primul sezon în care rama de conqueror s-a modificat, anume C6 S17 ăsta. Ca idee. În rest, sunt o grămadă de chestii pe aici, conexiune, bunii, statistici și nu știu exact, deci de bun. Sunt multe chestii de care nu am mai ținut cont, să zic așa. Costume, ce să zic, la costume sunt multe rău de tot costume, nici nu știu dacă dăm așa la calitate. Nu mi-au plăcut atât de mult X-uturile și de asta nu am atât de multe X-uturi, ca să ziceți, bă, dar n-ai X-uturi, ai faraon, ai de-alea, nu prea m-a interesat atât de mult faraon, nu prea mi-a plăcut mie atât de mult. Avem aici niște guild-uri, niște X-uturi făcute level de ăla, bă, sunt câteva făcute, avem o mumie galbenă, o mumie albă. Avem partea ăsta de 7 ori, am un glaciar set, am și ăsta de hitman. Ăsta pe care e greu cu el. E greu, mi-a picat greu tare rău de tot de full set-ul ăsta. O grămadă de bani, set, nu știu ce mai e pe aici. Astea două care sunt destul de mișto, Violet Halo ăsta și Dazzling Youth set. Mai este ăla de fantomă. Mai avem și pe ăsta care era destul de unic și din RP și trebuia să faci ceva. Trebuia să faci ceva pentru RP. Ăsta este costumul pe care l-am ținut eu dublură, pentru că am zis că ăsta mi-a picat 2 în 10 cutii. Și am zis, nu, trebuie să le ținem, nu dăm dublura, nu o să o dăm. Și mai avem o grămadă pe aici, mai avem de-astea, nu știu, sunt foarte multe mitice, sunt multe și super rare și nu rare, sunt o grămadă. Adică, uite, ăsta, care a fost unul dintre cele mai rare, la un moment dat, pe urmă le-a băgat și la noi. De eu lasem, uite, costumul de ciupalac, dacă vrei să fii ciupalac în continuare, să fii la noi în comunitate. Avem și un ăsta, un arcade jester, care jesterul, sincer, cred că la un moment dat puteam să-l fac și level maxim, cred că era ca tringă dacă îl făceam level maxim. Mă rog, cioara, o grămadă de nebunii de-astea legendare, nici eu nu știu care e scump și care nu e scump, gen sunt foarte multe. Nu știu exact dacă sunt multe rare pe aici, cred că ăsta e Caterinca de Pocinstein, cred că ăsta e Vigilance Set-ul, mai e Caterinca, Crystal Bunny ăsta de urs. Ăsta de submarin, de nebunii de alea. Ce mai avem pe aici? Nici nu știu, să mor. Sunt foarte multe, băieți. Sunt multe rău. Astea două sunt destul de rare, că erau de la RP și erau de alea de la RP care îți băgai UC-uri pentru ele. Ce mai avem pe aici? Sunt o grămadă, nici eu nu mai știu ce am. Uite ăsta, care a fost ăsta, cum a fost? A fost o ediție specială cu Car Rider, parcă. Bape-ul l-am, dar nu am hanoracul. Hanoracul nu l-am la Bape. În rest am pantaloni, am papucii, parașuta, dar n-am hanoracul. Am și șapca aia și toate nebunile. Și sunt o grămadă, chat. Sunt o grămadă. Sunt chiar super multe skin-uri și mai ales unele interesante. Unele care chiar merită de purtat acum pentru că nu prea le mai găsești. Castravete, o fel de căcaturi mai de nebunii. Unele sunt căcat de skin-uri care sunt de la RP și sunt mai comune, zic așa, altele foarte rare. Mai avem aici la epice, cred că sunt multe rău de tot și nu știu dacă mai are rost să ne mai uităm așa puțin în ele. Mai este pijamaua asta care e destul de rară și e epică. Ce mai avem pe aici? Mai avem ăsta de porcușor și ăsta care a fost șmecher. Asta care a fost, mi-a plăcut. Puțin, măi, frate. Asta mi-a plăcut, sincer. Dar aia e până la Asta mi-a plăcut, sincer. Și ce zic?
Mai e nebunia asta. Te pup, Grecule, mulțumesc frumos de șapcă. Da, mă, acum cu siguranță o să ziceți voi, bă, dar n-ai aia. Da, mă, dar nu ai aia, dar ai altele 7 în plus, ca idee, știi? Sunt multe costume. N-a fost cel mai norocos cont pe costume, dar asta s-au băgat destul de mulți bani în costumele astea nebune. Și azi la căști. Căscuțele, 3 cele mai populare căști. Adică nu cred că ai vrea să te joci cu altceva în afară de Inferno, Mescul ăsta și Glaciarul. Bine, mai e și Bling-ul ăsta. Sau nu, cred că. E și Bling pe aici sau? Nu, by quality, deci nu cred că e Bling-ul. Dar Max Drip Helmet e aproape la fel ca un ăsta. Ai nou Inferno dacă vrei să dai la tine și la familia ta. O grămadă de șmecherii. Șepci, nebunii, căști, toate astea, cred că sunt multe mitice pe aici. Sunt destul de multe mitice, sunt și legendare, dar asta nu ne interesează chiar de tare. Mai sunt ochelari de ăștia pe care i-am mai purtat eu la mișto. Mai sunt măști. Nu știu dacă o să purtați măști sau ceva. Cine îl ia, nu știu dacă o să poarte ceva. Mai sunt măști de astea de sezonul 2 de nebunii. Mai rare așa. Astea, din piese așa, cred că poți să faci ceva cu costume de astea din piese. Ghiozdane. Avem și ghiozdane. Bam, o grămadă de ghiozdane de-astea legendare. Dar cred că cel mai frumos e ăsta de la The Full. Mi se pare că încă arată deosebit și că nu mai e niciunul cu forma asta, să zic așa. Unde e ăla? Ăsta de-am băgat 300 de euro doar ca să-l iau pe ăsta, că îmi plăcea atât de mult ghiozdanul ăsta, era tare rău de tot. Când începe Black Friday pe TEDEREU, vineri pe 15. Vineri pe 15, bro, începe Black Friday. Și o grămadă de nebunii pe aici, nu știu, cred că sunt câteva ghiozdane de-astea mai șmecherite. De-astea, uite, pantaloni ăștia de Bape. Și mai mulți pantaloni din mai multe ediții de-astea, uite, și ăștia sunt destul de șmecheri. Ai ăla, ai pe ăștia galbeni, ai pe ăștia. Sunt câteva de-astea șmechere. Livrăm și Germania, sigur că livrăm și Germania, bro. Uite aici, ăștia Bape. Ăla, hanoracul anulant, dar am băgat o grămadă. Am băgat o grămadă în el și nu mi-a picat. Chiar am avut ghinion la ăla. La arme, ne uităm la arme după. Hai la mașini, hai să vedem la mașini. Oazuri, avem oazul ăla de sezonul 4 la bagajele sus, care e destul de rar. Lambo, clasicul Lambo, l-avem și pe ăsta upgradabil, dar nu l-am făcut eu. Avem și Dodge, destul de șmechere oazurile. Pick-up-urile, doar pe ăsta, că nu au fost skin-uri, n-au fost skin-uri de-alea de multe pe mașina asta de pe Miramar. Pe sedanuri, pe Daci, clasicul Tesla, bombă rău de tot Tesla. Mai avem Dodge, mai avem ăsta upgradabil. Avem și Dacia aia Bling, aia cu diamante pe ea. Pe ăsta ce e? Mirado? Și pe cupeuri aici sunt un pic mai multe așa, cu așa McLaren, Koenigsegg, Lambo, o am și pe asta Wasp sau Warp, cum se numea. De Moțac! De ce vine de la Moțac? Pupă Moțacul, avem și Bugatti, avem și Pagani. Ăla care, sincer, Pagani ăla mi se pare tare rău, că se mișcă foarte bine. Motociclete, multe motociclete și pe aici șmechere, destul de rare. Avem și Yamaha de asta, dacă vreți voi motociclete de Yamaha care se aude tare rău. Avem și pe astea cu ataș. Avem și pe scooter și pe ăsta. Și pe ăsta n-avem, că nu cred că s-a făcut sau nu știu dacă s-a făcut. Baghiuri, destul de multe baghiuri. Cred că ar fi fost Catrica să l-am și pe la gradabil, dar știi cum e. Câte vrei să mai ai, băi, frate? Pe baghiuri, pe nebunii, pe bărci, pe dubițe, pe tuk-tuk. Și ce mai am aici? Pe bicicletă și pe tank, aparent. Nu știam că am și pe tank. Ce mai avem pe aici? Avem o grămadă de dansuri, o grămadă de nebunii. Parașute. Sau nu? Am parașuta aia de la Bape? Da, uite, o am parașută de la Bape. Am și parașută de la Bape pus. Deci doar hanoracul se mai trebuie de la Bape. Dacă bagă Bape-ul din nou, dai doar pe hanorac. Dar în rest, o grămadă de parașute pe aici. Și de alea de sezon 2, 3, 7, 5. Multe parașute de Ace. Glidere, dintre care gliderul ăsta care e de la Dragon Ball Z și mi se pare cel mai caterincă din joc. O grămadă de voci, am și vocile alea română. Avioane, o grămadă de avioane, dar mi se pare cel mai caterincă Clister Clear-ul ăsta, că e un fel de avion glaciar. Gen. Avem de-astea.
Avem câteva skin-uri și pe granadă, și de-astea upgradabile și toate nebuniile. Și pe smoke-uri, flash-uri și molotoave. Background-uri. Aparent, ăsta e background-ul de iarnă, care mi se pare că ar merita cel mai mult. Și ăsta mi s-a părut mie că chiar merită cu adevărat să-l ai. De ăsta body nu ne interesează. Ăsta nu știu ce e, ăsta nu știu ce e. Asta nu prea știu ce sunt, chat. Îmi spuneți voi. Nu știu ce mai avem aici, ce mai avem? Stai să vedem ce mai avem, chat. Avem o grămadă de carduri cu XP. Deci dacă vrei să faceți level 90, păi că faceți lejer din cardurile astea level 90. Pe mine nu mă prea mai interesat atât de tare să faci level 90, să am level mare, că oricum nu te ajută cu nimic levelul ăla. Dar am multe carduri de-astea de XP. Avem vreo 20 de rename carduri. Dacă vrei tu să-ți schimbi numele de 20 de ori, ai posibilitatea de a deschide de 20 de ori carduri de-astea viața mea. Ai 61 de protecții. Dacă vrei tu să joci la concurenți și la alea, te ajută mult protecțiile astea în crown. Când dai tare acolo, dă la de coin și de nebunii. Am rumuri de 7 zile, vreo 31 de rumuri de 7 zile. Adică o să poți să faci vreo 31 ori 7, vreo 20 ceva de zile, vreo mai mult de jumătate de ani rumuri. Rumuri astea de o zi. Și 15 rumuri astea de 3 zile, adică încă vreo 45 de zile. Adică cred că cu toate cardurile astea, cred că faci undeva la un an de zile rumuri în continuu. Îți faci să dai 1 pe 1 și nebunii. Dar ce mai aveam eu, asta așa să vă arăt. Nu rum de ăsta de one use. Stai așa că mai aveam. Unde sunt rumurile alea de 30 de zile? Mi le-au luat. Mă, ba nu, uite. Și 4 rumuri de 30 de zile, chat. Rumurile astea, nu am deschis vreodată vreo 1, dar cred că rumurile astea sunt rumuri de alea de e-sports. Rumurile astea sunt rumurile de e-sports, bă. Astea sunt rumuri pe care mi le-au dat aia de la PUBG când aveam parteneriat cu ei. Și cred că rumurile astea sunt de alea de e-sports în care poți să faci setări de alea de e-sports, ceea ce ești maker. Ești maker. Nu prea... astea nu le găsești. N-ai de unde să le cumperi, n-ai de unde să le iei. Ți le dă doar... doar ăsta, cum să zic eu? Ți le dă doar pe... doar dacă ai parteneriat cu ei sau ceva de genul ăsta. Da, sunt fel de advanced room, mai șmecher decât advanced room, să mor. Nu știu ce mai sunt pe aici, niște chestii astea deschise. Nu știu dacă te ajută cu ceva. Hai să vedem la arme, chat. Hai să vedem la arme. Câte arme upgradabile sunt? 53 de arme upgradabile în total, chat. Și avem așa, avem un glaciar level 7. Avem un The Full level 7. Avem un vector de ăsta level 4. Avem un AK level 6. Avem o groză de asta level 5. Ăsta nu mi-a plăcut. Berilul level 5. Ăsta nu mi-a plăcut. Ăsta nu mi-a plăcut, nu merită. Ăsta nu mi-a plăcut. Mob Avengerul level 4. Ăsta nu mi-a plăcut. Uziu level 5. VSS. Gecko Lanternu. Mamă, cât de frumos e Gecko Lanternu. E frumos rău. O cățea de asta level 5. A fost prima cățelușă upgradabilă. Ăsta este mini 14 la care am deschis și am avut cei mai mulți oameni pe live stream și anume 6400 de oameni și un record de vreo 11.000 de like-uri, ceva de genul ăsta. QBZ, car, level 4. Dacă vrei și un car, ăsta e drăguț și dacă mai bagi bateria de el, îl faci ca lumea. Adică uite și cum arată la Final Form. Mi se pare unde cele mai frumoase caruri upgradabile. Vectorul ăsta nu știu de unde l-am luat. M24 ăsta să nu zici că ai și un schimb pe M24, SLR, SKS de-astea. Godzilla AVM! Godzilla AVM ăsta e bun rău de tot. Ăsta dacă îl faci level 7, nu știu dacă bate ceva. Nu știu dacă bate vreun schimb pe AVM cum arată Godzilla ăsta, nu. Nu cred. E unul de cele mai frumoase skin-uri din joc, din punctul meu de vedere. Bizon, un UMP de ăsta cu 2 locuri, cu 2 de-alea, cu DP. Ce mai avem? SKS, groza asta, care e tare rău de tot, dacă vrei să o faci și pe asta level 6, ești liber. Că e tare rău de tot cum arată la Final Form. UMP-ul ăsta care mi-a plăcut, se mușca mult UMP. Avem Imperial Splendor ăsta level 6. Avem Splendor ăsta level 6, Caterinca rău de tot și mi se pare că chiar are hazul lui.
bate un pic spre glaciar. Dar păcat că nu are hit effect. Avem și un MG3 level 5. Avem și un MPO ăsta. Avem și Silver Guru. Pentru jucătorii cărora le place Silver Guru. Le place Silver Guru. Mie nu mi-a plăcut de mult în 4 ăsta, dar știu că sunt mulți jucători cărora le place Silver Guru. Puteți să-l faceți. Îl avem level 1 doar. Mă rog, asta maceta. UMP-ul ăsta din nou. DP-ul. Nici nu știu de unde e DP-ul ăsta și nu știam că l-am. Avem și un Tidal Impress. Ăsta cu hit efectul cu apă. E Caterinca în 4 ăsta. Dacă vreți să-l faceți și pe ăsta la Final Form sau nebunii de-astea. Așa cu așa. Avem un crossbow upgradat. Tigaie, DBS. UMP-ul glaciar. Level 7 și UMP-ul glaciar. Pentru jucătorii cărora le place să face UMP. E bun rău de tot UMP-ul. E bun rău de tot. Tigaia asta. Nu știu exact ce e cu ea. Nu știam că o am. MK5-ul ăsta, care are hit efectul, cel mai frumos MK upgradabil pe departe din PUBG Mobile. Arată cam așa. Thompson, Bizon, SKS-ul ăla cu hit efect cu hiturile roșii, pentru jucătorii care joacă shotgun. Chiar e bune 12, aici de BS. Ăsta e sabia pe care ți-o pui acolo în spate și mă întreabă lumea ce am la spate de strălucește. Și mai e ăsta și cu ăsta care nu știu exact de unde le-am și pe astea. Nu știu unde exact le-am și pe astea. Acum chat! Bă, întrebarea mea e... Bă! Eu ce pot să scot de la conectări, băieți? Bă, chat! Ce pot să scot de la conectări? Astfel încât să pot să dau contul băiatului, bă. Asta de la RP alea. Ok. Adică, ce scot de la conectări, chat? Tot? Păi dar stai așa un pic. Ce pot să scot de la conectări repede? Ce pot să scot de la conectări repede, bro? Ca să poată să face pe el în timp ce eu mai am alte conectări. Twitter sau Facebook să le scot pentru prima oară. Ca să am e-mail-ul în caz de orice. Nu? Sau? Îi bagi număr, am numărul, am mail, am toate. Le-am pe toate. Am toate conectările făcute. Dar numărul de telefon poți să-l scot? Gen... ne ocupăm după live de conectări? Ok. Poți să scoți numărul? Cred dacă ești logat cu număr timp de 15 zile trebuie să-l schimbi. Ok, deci pentru cei care câștigă, să știți chat ca să nu iasă discuții sau ceva, da? Conectarea îi scot ăla, mă ocup după live să scoatem conectările, bine? Să scoatem conectările, adică facem extragerea și în decursul zilei de mâine, cel mai probabil, primește contul câștigătorul. Doar că chat. Am pregătit documentul. Am pregătit documentul, boys. Cu toate. Îl dai cu tot cu clan? Nu. Și clanul o să fie schimbat. Și clanul o să fie mutat. Logică nu dau clanul. Clanul e al nostru. Clanul e al comunității. Oh, voi sunteți pregătiți? Îmi fac altul, Luis. Voi sunteți pregătiți? Wow, nu vine să cred, bă. Bă, nu vine să cred, bro. Bă, dăm contul, bă. Ai. Ai, vine să plâng. Bă. Bă.
Voi, contul ăsta l-am de 6 ani de zile. Ah. Ai, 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 ai. Boys, hai să vă arăt documentul, boys. Hai să vă arăt, Hai să vă arăt ăsta, boys. Nu mai stăm, că nu mai pot. Mă încarc. Ok. Ok, boys. Hai să ne dăm pe partea cealaltă cel mai bine. Pentru YouTube. Ne dăm pe partea asta cel mai bine. Iar pe TikTok ne punem pe partea asta altă aici. Bun. După cum vedeți, chat, după cum vedeți, avem un document în care avem numărul de comenzi de la 1 la... Deci avem așa, chat. Să vă arăt. De la numărul 1 până la 5000. Unde e? 5003. Pentru că ultimul om care a comandat a avut 4 bilete. Și așa a fost corect. Numărul fix cu numărul 5000. Omul care a comandat cu numărul 5000 a avut 4 bilete. Și sunt 5003 bilete în total, că astfel mi s-a părut corect să-i pun toate biletele. Să aibă și el șansa lui, cum ar fi, nu? Mă gândesc. Mi s-a părut cel mai ok. Cel mai ok așa. Bun. După cum vedeți, evident că aici se vede doar numărul de comandă și inițialele oamenilor care au comandat. Gen S, G, S vine, nu știu, de la Silviu, de la G, de la George, pentru că nu aveam cum să pun numele lor complete pe live, astfel că, nu știu, poate nu le convenea oamenilor, nu le plăcea oamenilor, adică numele lor complete stă aici în dreapta, dacă vă uitați. O să dau un pic așa, sneak peek, uite. S-ul e de la, uite, G e de la, uite, G e de la George, nu știu cum. Știi? S e de la Sauciuc. Și toate nebunile astea, vedeți, da? Astea sunt toate biletele, practic. Se văd chat sau sunt eu nebun? Vedeți, nu? Ei, hai să facem o simulare. George, Pârvane, zi-mi un număr al tău de comandă pe care l-ai avut. Sau ziceți-mi un număr de comandă pe care la Pârvan. Hai să zicem la Pârvan, că e pe live, cred că e Pârvan. Zi-mi un număr de comandă pe care l-ai avut tu, Pârvane, ca să facem o simulare să le arăt oamenilor că toate sunt reale, dar n-aveam cum să pun numele lor complete, știi? Număr de comandă pe care l-ai avut, nu de bilet, Pârvane, de comandă. Că dacă pun numărul de George P, uite, se vede, da? Aoleu, stai că nu se vede pe... Nu se vede pe ăsta. Stați un pic, chat, să modificăm un pic ăsta. Web-ul tot. Uite. Uite. Vedeți aici, gen? La George P, vedeți? Vedeți aici ce zic? El are comanda, cum ai zis, bă, 15.977. Deci George P. Deci toată lumea care a fost în tombolă a primit mesaj cu numărul lor de bilete. Și practic fiecare dintre voi aveți un număr alocat de bilete și număr specific. Ca idee, un număr specific. Bun. Acum avem așa, boys. Random.org. Avem aici random.org. Ați văzut că avem numărul de la 1 la 5003. Punem aici 1
Cum e? Da, mă, low selected, nu știu. 1, 5003, chat. Iar în momentul în care dau generate, în momentul în care dau generate chat, numărul care va fi acolo va fi numărul câștigător, băieți. Numărul care va fi acolo, 1 din 5003, va fi câștigător, boys. Mamă. Mamă. Deci, vedeți, dau refresh la pagină, ca să nu creadă lumea că poate pun eu, nu știu eu să fac eu, da, nu știu. Na, uite ce face Lazar. Na. Te pupă, Lazare, mulțumesc! Mi-ai matat gurița ta! Hai ciupi, mersi mă, Lăzărică, te pup dulce, fratelo. Am dat refresh, băieți, ca să nu ziceți că nu știu ce se întâmplă. Deci vedeți că dau refresh la pagina, da? 1 la 5003, boys. Pentru că v-am explicat care e treaba cu 5003, de ce am pus eu 5003. Orice rană coasă-n coasă, nu e una ca Mercedes-a mea frumoasă. Cam o face să o răzna, țara într-o Mazda, țara într-o Mazda, cam o face să o răzna, țara într-o Mazda. Na. Ai curcat porcanele mâță, mă? A dat pe galaxie de la tine, Lazare? Orice rană coasă-n coasă, nu e una ca Mercedes-a mea frumoasă. Că mă face să o răzna, țara într-o Mazda, o să arăte să rupe casa, țara într-o Mazda, că mă face să o răzna, țara într-o Mazda, o să arăte să rupe casa. Forte pros parça, bigode, trote é o que elas quer dar. Chama a morena pra parte, ela é o destaque pro baile todo reparar, morena do cabelo liso. Não sou envolvido, só tô aqui pra me apresentar e depois te levar. Cavalo chave, conversível, sei que cê quer isso. Eu mesmo. Oh! Băi, deja nu mă lasă să fac extragerea, băi, efectiv! Efectiv! Decapotabilă mașina, așa am cumpărat-o, că așa a vrut Cristina. Hei, Cristina, am cumpărat mașina. Hai să dăm motură ca să-ți crească adrenalina. Nu vă lasă să fac extragerea, uite, știu, și Daniel încarcă inimile. Vizită în gură, nu e control de rutină, e o vizită la piscină. Nu mă lasă, bă, oamenii, să dau drumul la cont! Boys, mulțumesc! E o vizită la piscină. Mă întorc cu garda de fier, de fier. Să întorc băieții șmecheri. Europa-n prins-o-n plasă. Zeci de milioane mi-aduc acasă. Ăsta îl punem mai sus aici, chat, se vede? Se vede și pe YouTube, se vede și pe TikTok. Se vede Renault.org ăsta, îl mărim mai mare. Îl face mai mare, chat. Dar nu că pe urmă se vede. Dacă îl fac mai mare, mi-l bagă prea în colț, așa. Mai bine așa, în colț? E mai bine mai mare așa? Mersi, Pavele, mulțumesc.
Deci hai să mai dăm o dată refresh, da? Ca să nu creadă lumea că am făcut noi pagina și toate astea, da? 5, 1 de la 5.003. Ce, sunteți pregătiți? Băi! Îl dăm! Gata, nu mai stăm! Bă, îl dăm! Bă, îl dăm! Gata! De la 0? Dar nu contează, mă, că e minim 1. Deci minim îl pune și pe 1 și pe 5.3. Sunt amândouă incluse. Oh. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 Pentru tine fac orice, ochii tăi și buzele mi-au furat toate nopțile și zilele. A ciupi, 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 te manda, a ciupi, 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 te manda gurița ta. A ciupi, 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 te manda, a ciupi, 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 te manda gurița ta. A ciupi, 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 te manda, Andreio, acum te-a apucat iubeala. Ai, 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 ai. A dat n-ai pe final. A dat n-ai. Ținut! Mi-au furat toate nopțile și zilele. Ai, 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 ai. Ținut, Ția, mulțumesc, băieți, Pavel. Ai, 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 ai. O să stăm undeva până la ora 12 noaptea să dăm contul? Ok, băieți, ok. M-am cu gardată pierdă sunt băieții șmecheri Europa-n prins-o plasă 10 de milioane mi-aduc acasă. Mersi, băi, Sebi, Doamne! Ținut! Da, poate până mâine reuși să dă și contul. Bun, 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 bun. Pentru tine fac orice, ochii tăi și buzele mi-au furat toate nopțile. Se poate, mă, așa ceva, mă. Cardiac glasses, Băi, nu se poate, bă, așa ceva cu oamenii ăștia. Îmi dă numai mesaj să nu mai doresc. Doamne. Hai ciupi, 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 nima ta, gurița ta. Bun. Bun, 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 bun. Bun, chat, hai. 10 9 M-am cu gardată pierdă sunt băieții șmecheri Europa-n prins-o plasă 10 de milioane mi-aduc acasă. Doamne, băi, Sino, John, Fulger. Bă, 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 bă. 9 dacă e.
O luăm de la 5, chat, oare? Îi tras mâine! Atunci termină numărătoarea! Să luăm de la 5, chat! Bun! 10! 9! 8! 5! 4! Bă, se decobă, băi, se decobă. Chat, începem de la 5? Chat, mai aveți răbdare, începem de la 5? Începem de la 5? A scris unul că cine durează cel mai mult are contul. Oamenii de buni, oamenii de buni. Decapotabilă mașina. Așa am cumpărat-o, ca așa a vrut Cristina. Hei, Cristina, am cumpărat mașina. Hai să dăm o tură ca să-ți crească adrenalina. Bun! Bun! Nu, bă, oamenii care donează, nu o să le zic nimica, frate, că donează, ești nebun? Nu, ce dacă ești nebun, o să le zic, nu mai donați, frate. Așa o să le zic, nu? Bun! 5! 4! De la 2! Începem de la 2! Ne ferește, bă, Sinod, bă! Începem de la 5.3! 5.3! 5.2! 5.1! Ai. Telefoanele ca dracii și milioanele cu sacii, că la mintea ce am eu nu-ți merge să mă doboresc de greu. Ele sună telefoanele ca dracii și milioanele. Mamă, cât de urât se aude melodia asta, e atât de veche. Wow! Nu-ți merge să mă doboresc de greu. Ele Bun! Puteți cantada, John! Poti! Să facă ce vor! Nu voi credeți că puteți să luați comunitatea asta așa frumoasă? Voi chiar credeți că puteți să luați comunitatea asta așa frumoasă? N-aveți cum! N-aveți cum! Sunt prea nebuni oamenii ăștia! Sunt prea nebuni! Bun! Hai! Bun! Bun! Mersi, Mati, pentru căscuțe, fratelor. 5!
4. Decapotabilă mașina. Așa am cumpărat-o, că așa a vrut Cristina. Hei Cristina, am cumpărat mașina. Hai să dăm o tură ca să-ți crească adrenalina. 3. 2. Păi e venit în cap să-mi fac pașaport, să plec, să plec, să plec departe de noi. Să mă duc în țări străine, să fac viață ca un film de măi. Păi e venit în cap să-mi fac pașaport, să plec, să plec, să plec departe de noi. Să mă duc în țări străine, să-mi fac viață ca un film. Ai, Peti! Elefantule, mulțumesc, bă, nebunilor! Băi, frate, băi! Bun! Chat! 3! 2! Pentru tine, nu pot să încap ai gura voastră. Nu e nimic! Și nu mă las la greu. Am noroc în jurul meu și mi-ajută Dumnezeu. Am o inimă de leu, inimă de leu. Nu mă las la greu. Putem chat? Chat, putem? Mă lăsați să dau joc? Decapotabilă mașina. Așa am cumpărat-o, că așa a vrut Cristina. Hei Cristina, am cumpărat mașina. Hai să dăm o tură ca să-ți crească adrenalina. Chat. Puteți să dăm și noi drumul la extragere? 386! Chat! Ce numere aveți? Ce numere aveți la tombolă? Pentru tine vagorice, ochii tăi și se poate. Poate pe 16! Și zilele. Cardiac glasses, these ain't no normal glasses, ayo. Na. Nu pot să am element drumul la alea. Mâine pe live partea a doua, exagere cont, că n-am reușit să facem în seara asta. Ok! Se termină ciupi și dăm, băieți. Nu mai am răbdare. Nu mai am răbdare, chat. Se termină ciupi și dăm. Băieți. Bun! Ok, băieți! A venit momentul, boys. Oamenii ăștia nu vor să dau contul, efectiv, oamenii ăștia nu vor să dau contul. Oamenii
ăștia nu vor să dau contul, efectiv, cred că oamenii chiar nu vor să dau contul, bă. Andrei, Sinon! Ai, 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 ai. Chat. O 100! 90! Bă, glumesc! Chat, o să mă întorc așa cu spatele. Avea, mă, iau mouse-ul ăsta. de atât de frumos. Mami, mulțumesc! Să se tragă din frumușenii, mă. Chat, am luat mouse-ul ăsta cu mine. Aoleu, e bibelău, mă. Dau generate, boys. Dau! Pedro. Gonna go! Simțiți-vă ca acasă, lei mei. Mă caută toți dușmanii, până flamă în vârf de păți. Au venit să facă pace ca să nu îi fac bucăți. Orice când aveți cu mine și oricât s-ați fi sosit. Dacă faceți vreo mișcare, jur că v-ați nenorocit. Cărați-vă, hai merge și schimbați-vă. A luat respirația, tremurați în fața mea. Ăsta e sediul central, aici nu e carnaval. E centru de șmecherii, nu-i kinetoterapie. Băieți-s pregătiți, puneți palmele pe masă. Fără telefoane, fără microfoane. Scoateți pe masă tot ce aveți. Ok, băieți! Ți-a dus tosta la pirii, să simți aroma iubirii și te fac adrenalin ca la rapid. Inimă simți prea bine, cheltuie ori și lire. Arunc cu bagnetele să-ți fac plăcere. Ți-a dus tosta la pirii, să simți aroma iubirii și te fac adrenalin ca la rapid. Inimă simți prea bine, cheltuie ori și lire. Arunc cu bagnetele să-ți fac plăcere. Băi, băiat, inimă de-aia de uite de la mami. Mainele TV mânca v-aș gura voastră, Mainele TV. Bun. Gen, m-am întors cu spatele de la 1 la 5003, cum se vede acolo. Numărul care este câștigător, practic, este biletul pe care l-ai avut tu în mesaj. Eu nu știu dacă mă mai aud acum de melodia asta, mă mai aud? Mă aud? Wow, top 12, bă, ești nebun. Mami, îți mulțumesc mult tot, bă, și mami cu mașină! Șupi, baby! Mi-au furat toate nopțile și zilele. A ciupi, te manda, a ciupi, te manda gurița ta. A ciupi, te manda, a ciupi, te manda gurița ta. A ciupi, te manda, a ciupi, te manda gurița ta. A ciupi, te manda, a ciupi, te manda gurița ta. Bun, boys! 3, 2, 1! Câștigătorul contului meu de PUBG Mobile este... Sunt șmecher, n-am niciun stres. Pe unde mergeam mai fres. Când conor din Mercedes. Ăștia spus pe interes. Trec de ea tineri. Urmează cea mai note. Specială
vacanțe pe la Saint-Tropez, prin America și prin Africa, că trece viața. Mai de fapt o știu că vrei, pula în gură să ne-o iei. Știu că vrei și știu că poți să ne suși pula la toți. Mai de fapt o știu că vrei, pula în gură să ne-o iei. Știu că vrei și știu că poți să ne suși pula la. Nu știu dacă mă mai aud mâncava și gura voastră, băi, Decapotabilă mașina. Bărban, băieți, bă! Așa a avut Cristina. Bă, băieți, știți ce cadouri au fost, mă? Hai să dăm motură ca să-ți crească adrenalina. Motocicletă, mașină de aia de drift, mașină. Pisica Leon de la Dănuț Iulian! Private de la Pârvan! Pisica de 5.000! Bă, se de bun la cap. Uai, ai, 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 ai. Băi, ca să înțelegeți, nu e ca și cum. Nu e ca și cum eu nu vreau, eu nu... Sus șmecher la niciun stres, pe unde merg mai țes. Când cobor din Mercedes, am succes. Ăștia-s toți pe interes, trec de ei accelerez și număr bagnote verzi în Mercedes. Băi, pârvane! Deci bun, băieți, eu am zis să facem și noi un moment în care să numărăm de la 10 până la 1, în care dăm și noi genere, să vedem ce bilet e și toate astea. Dar n-ai cum cu oamenii ăștia, mă. Oamenii ăștia sunt absolut... Și toată lumea se filmează! Wow, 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 wow. Bă, cât costă bă alea? 5.000 de puncte. 5.000 de puncte. Mersi, Dănuț, mersi, bună, dobro. Decapotabilă mașina. Florentin! Așa am cumpărat-o, că așa a vrut Cristina. Hei, Cristina, am cumpărat mașina. Hai să dăm motură ca să-ți crească adrenalina. Mersi, Dănuț! Mulțumesc! Bă, și mă gândesc să facem un moment în care dăm contul ăsta. Bă, câte sun! Băi, Dănuț! Orice rană poate să-mi coasă. Nu e mă chiar așa, mă, nu e chiar așa. Nu e chiar așa. Ca Mercedes-a mea frumoasă. Că mă face să urăsc, seara într-un Mazda, cu rozare de să rupe casa. Seara într-un Mazda, că mă face să urăsc, seara într-un Mazda, cu rozare de să rupe casa. Ok, boys, ok, mulțumesc, what the fuck-ule, ok, băieți. Bun, mă duc cu spatele, am dat generării să vedem numărul câștigător, practic înseamnă biletul pe care l-ați avut voi. Aveți mesaj acolo cu biletele, dacă nu femei, pe telefon. Bun! Toți mai bine lumea de pe Burj Khalifa. Să pune ta, să mă arăt că mila mea. Doamne, băi, pârvan, bombastic, sinot! Băi, nu știu, ca să vă înțelegeți, ei dau puncte de 5.000, ei dau cadouri de 5.000 de puncte, ești nebun! N-am cum să nu mă prind la donații de-astea! Îi respect pe oamenii ăștia, coi, bag o grămadă de bani să dea cadourile astea! Sunteți nebuni? Cum aș putea să le încurc eu, să le încurc eu alerta, pe care evident că am pus-o pentru cadoul respectiv, să zic, ia gata, mă, nu mai donați!
Când îi bag o grămadă de bani în astea, ești nebun la cap? Ce naiba, bro? Nu fiți nebuni și nu fiți... Nu contează banii când mă iubesc așa face nimic. Toate fetele sunt joace așa, pe nebunia lui Babaș. Toate fetele sunt talele, toate cu talent din naștere. Vreau să vă și să te casa. Se la într-un Mazda, zică că nu face să o răzna. Se la într-un Mazda, cruzare de se rupe casa. În ianuarie mai dau contul, ești nebun? Bun, boys, bun. Nod, mulțumesc mult, tobă nebune. Ai, grădați Nod, Bârvan, Iuliana acolo, Bombastic, sunt mulți oameni pe live. Dănuț, what the fuck, John, Mami, Mățu, Albert, Andreea, Buddy, 47! Sunt o grămadă de oameni care au dat, ești bun! Voi să le zic eu ceva la oameni ăștia, bă! Bă, știi ceva, frate? Ceva gen să le zic, bă, știi ceva, frate? Hai să nu mai donați, frate, că să afle și un băiat care probabil n-a susținut niciodată live-ul ăsta și nici nu intră pe live-uri des. A intrat doar pe live-ul ăsta. Hai să nu mai donați ca să vadă și băiatul ăla care a intrat doar pe live-ul ăsta din ultimele 6 luni, să vadă el acolo numărul. Și să dăm odată generate, ești nebun? Da, oamenii care intră fiecare seară pe live? Sunteți nebuni, mă. Sunteți nebuni. Sunt doar niște oameni care au uitat acum pe live și erau nu mai donați, bro! N-ai cum să oprești oamenii ăștia. Eu îi știu pe oamenii ăștia care donează. Sunt donatori frecvenți la mine. Îi știu, dacă le zic să se oprească, eu o să facă mai tare. Dar asta nici măcar nu le zic, ești de bun? Eu îi știu pe ei ce pot. Sunt de mult timp aici, oamenii ăștia. Dacă le zic să se oprească, o să facă mai tare. Și nu o să mai dăm extensia nici până la 12 dacă vreți, ești nebun? Și pe bune, pe bune. Mersi Florentin, mersi Alex, mersi Emi, Smokey, vă pup băieți. Locul 1, numai 1, sunt mereu pe locul 1. Nu dau un pas înapoi și nu cad pe locul 2. Locul 1, numai 1, sunt mereu pe locul 1. Nu dau un pas înapoi și nu cad pe locul 2. O dușmanilor, prefăcuților. Și ideea e că noi suntem live în momentul ăsta. Mersi lui, te pupă nebune. Mulțumesc cu atât, Bombastic, te pup dulce, fratelor, te pup, mulțumesc cu tot. Și ideea e că live-ul ăsta e suntem live și pe YouTube și live-ul rămâne oricum salvat. Adică nu e ca și cum live-ul ăsta se închide și gata, nu știi cine a câștigat și vai, totul e, cum să zic eu, totul e așa, o fantomă, o umbră. Nu, live-ul rămâne pe YouTube salvat și puteți vedea acolo pe YouTube după reluare, dacă nu mai ai răbdare să te uiți acum la momentul ăsta, o să ai acolo reluare pe live, reluarea live-ului pe YouTube, care va fi salvată pentru totdeauna acolo, ca idee. Adică să n-aveți voi dubii că, vai, dom'le, ce faci noi aici, nu se mai dă cote, țeapă, sachi, balabucul de pe lume. Nu! Oricum live-ul rămâne salvat pe YouTube. Ați nebunit? Mersi, Rareș, pentru abonament! Ia uzi! A venit nunta! Mulțumesc, Răzvavo, mulțumesc, bule, dobro! Bun! Mercedes, sunt șmecher, n-am niciun stres. Pe unde merg am acces. Când cobor din Mercedes, am succes. Ăștia-s toți pe interes. Trec pe și doar pe unde ies. Mersi, Ami, de bun, de membru! Câțiva trec prin mâna mea, alții nu pot număra. N-au văzut în viața lor nici mama dușmanilor. Ai nebunie,
mie, mă! Am o inimă de leu, inimă de leu, și nu mă las la greu. Am norocul în jurul meu și mi-ajută Dumnezeu. Am o inimă de leu, inimă de leu. Bă, sunteți nebun la cap. Bă, sunteți cu 6, ești bun. Mersi, Danuț! Bun! Bun, voi! Hai să facem extragerea! Bun! Bun, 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 bun! Luis, mulțumesc frate de abonament! Vai, ai, ai! Bun, boys, suntem în locul 6, vă mulțumesc frumos de cadouri și toate nebunile. Bă, e mult rău de tot ce ați făcut până acum. E de ajuns, boys, e de ajuns, e ok. Nu se mai oprește nebunul, dă în continuu, lasă vorbeți. Chiar, e mult rău de tot ce s-a întâmplat până acum. Hai dăm drumul la extragere, ok? Boys, hai să termine melodia asta și o dăm. Mamă, ecstasy! Ai, ai, ai! Danuț! Bă! Doamne, bă, nu se poate, bă! Bă, sunteți incredibil! Boys! Boys, după ce se termină alerta asta, dăm drumul și dăm butonul generate, indiferent de ce va fi pe fundal, ok? Nu contează banii când mă iubesc așa fanii. Toate fetele sunt așa, pe nebunia nu balași. Toate fetele sunt la ele, toate cu talent din naștere. Mâncava-și gura voastră. Gabriel, Bărban, Bombastic, Danuț, Ovidiu, Cinos. Bun, boys! 3, 2, frate. 1. Dar aia e până la urmă. Cum au spăgeneți, cum au spăgeneți? Din gură, pregătiți, vă trebuie, puneți limba pe pulă. Găoase mari, găoase mici, gagici cu țâțe mici, cu țâțe mari sau silicon, s-au adunat toate aici. Olimpiada de futur, etalat și sub, cu sticla în mână anunțat top, să înceapă control. Găoase... Interstelar, ești prost? Băi, Dănuț, Iulian, Interstelar! What the fuck, cu girafă, Sinout cu mașini! Romano cartelista cu șepci! Uai, ai, ai. Asta trebuia să mai lăsesc, adevărat! Olimpiada, mâncava-și gura voastră, Olimpiada nu se mai auzise! Iubita mea! Olimpiada nu se auzise, mâncava-și gura asta pe seara asta! Uai, ai, ai. Bun, boys, ok! Eu te iubesc. Atâta știu. Hei, hei,
Cred că ne-ai rupt urechile la vreo 1500 de oameni, Ovidule, mulțumim! Mulțumim! Ne-ai omorât doar urechile la 1500 de oameni, nu chiar de mulți. Bun, boys! 3! Mă întorc cu gardadă fier, să întorc băieții șmecheri. Orice rană poate să-mi coasă, nu e una ca Mercedes-a mea frumoasă. Zic că mă face să urăsc, seara într-un Mazda, cu rozare de se rupe casa, seara într-un Mazda. Zic că mă face să urăsc, seara într-un Mazda, cu rozare de se rupe casa. Și câștigătorul contului este... Doi, 7, 4, 9. Mâncava-și gura voastră. Cine are 2, 7, 4, 9? Cine are 2, 7, 4, 9? Mâncava-și gura voastră. Cine are 2, 7, 4, 9? Dar nu-ți mulțumesc! Mulțumesc, Ovidiu! 2, 7, 4, 9, baby! Pentru tine fac orice, ochii tăi și buzele mi-au furat toate nopțile și zilele. De mata, hai ciupi, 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 de mata, gurița ta. Mersi, fake news, mulțumesc! Extragerea! E nebunie! Bă, cine ai 279 pe bune? Bă, cine ai 279 pe bune? Nu, 2749, scuzați. 2749, pardon. Ai, 2749, chat. Stați, 2749, nu? 2749. 2749. Este un băiat sau o fată pe care e cu S și a avut o comandă de 150 de lei, chat. A avut 3 numere. 2749 era, nu? Unde e? 2749, da mă, zic bine. 2749, ba da. Deci e ceva cu S. Let's see. Șucu. Ceva. Sucu. Poate e o doamnă și mă întreabă: ce mai că tombola aia? Ce mai că? Hai să vedem, stai un pic, chat. Am aici, boys, telefonul de la TEDEREU.ro. Așa că hai să sunăm câștigătorul, mâncava-și gura voastră. Hai să sunăm câștigătorul, mâncava-și gura voastră. Doamne, avea la tombolă. O să închid asta un pic, băieți, ca să nu-i se vadă numărul, da? Ca să iau și eu din documentul ăsta numărul. Bine? O să pun așa pe joc. O să pun pe joc, bine? Ca să nu-i se vadă domnului, doamnei de-astea, știi? Ok, hai să vedem. Vrem un interviu cu el? Păi asta vreau să fac. Stai așa. Trebuie să dau la microfon ca să se audă totul. Să n-am gate-uri și de-alea. Și ca să se audă... Se aude, chat? Se aude.
Alo, salutare! De la TEDEREU.ro te sun. Da. Cumva Șucu? Sau Sucu? Da. Aha, tocmai acum te sun, sunt pe live, sunt TEDEREU. Da, te știu. Mă știi așa un pic, nu? Da, da. Uite de ce te sun. Am o problemă. Da. Ai un minut să vorbești? Da, sigur. Uite, noi am făcut extragerea la tombola cu contul de PUBG Mobile. Da. Și... tocmai ai câștigat contul meu de PUBG Mobile, ești nebun? Serios sau? Serios! Sunt pe live, poți să intri și pe live, că sunt și pe YouTube și pe TikTok. Adică am stat pe TikTok, te-am văzut, dar n-am stat pe live să mă uit. Da, astăzi am făcut extragerea contului și ai câștigat contul. Tare. Nu prea te bucuri așa, nu? Păi, nu știu că eu nu prea mă joc PUBG și nu prea... Dar tu am văzut că te-ai cumpărat ceva de vreo 150 de lei. De pe... Da, mi-am luat... Ce ți-ai luat? niște mănuși. Și ce te joci? Ce te joci de obicei așa, pe telefon? De obicei mă joc Call of Duty Mobile. Call of Duty Mobile, am înțeles. Da. Păi și vrei să-l dăm altcuiva contul sau vrei tu să te bucuri de el? Nu știu, eu zic să îl dai la altcineva, că nu prea mă joc și... Ok. Bine, bine. Cum te cheamă pe tine? Fără nume de familie, doar ăsta, prenumele. George, doar. George? Da, da. Bine, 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 bine. Bine, atunci o să-l dăm altcuiva, e bine? Da, e perfect. Bine, atunci Șucu. Mersi. Sau cu Sucu sau cu Șucu? Cum e? Șucu. Bine, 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 bine. Uite, oamenii te felicită aici pe live și toți oamenii spun respect, că dacă tu nu te joci să-l dai altcuiva. Uite, toată lumea scrie respect. Bă, bine, Șucu, bine. Te pup, o seară frumoasă. Salut, mersi frumos. Pa. Bă, ce copil respectuos. Bă, ești nebun. Omul nu se juca, omul și-a luat de pe site-ul nostru, gen, a intrat în tombola automat, omul și-a luat de pentru Call of Duty, care se juca Call of Duty. Bă, pe bune respect pentru el, ești nebun. Uite, o să-l notez aici. Stai așa să-l notez, îl trec în agenda. Șucu, dar nu mai știu cum ai zis. Daniel, cum ai zis, sau cum ai zis chat? George? Cum ai zis că-l cheamă? George a zis? George a zis chat? George, nu? Îl trec aici, mă, și facem un pachet pe care să-i trimitem pentru Call of Duty. Îi facem un pachet cu chestii șmechere, cu un cooler, cu nebunii, cu de-alea. Wow, bă, nu vine să cred! Bă, deci nu vine să cred! Ești nebun! Ai. Îi facem un pachet, mă, dacă tu nu se joacă și zici că nu vrea să joace Call of Duty, ăsta, nu se joacă PUBG Mobile și se joacă Call of Duty, măcar îi facem noi un pachet în care se joace mai bine Call of Duty. Cu trigăre, cu nebunii, cu de-alea electrice, cu de-astea. Oh, mamă, nu credeam că dau de cineva care zică, bă, nu vreau contul. Păstrați acum! Bă, nu-l păstrăm, am zis că dacă în caz de ceva îl dăm cuiva, bă. E semn să nu-l mai dau, bă, n-am cum, mă, să nu fac asta. N-am cum să nu fac asta și n-am cum să nu-l dau pentru că e... cum să zic eu, a fost practic norocul celui de-al doilea pe care le extrag, ești nebun? Adică, n-am cum să nu fac asta și oamenii au intrat în tombolă și poate unii dintre ei și-au cumpărat de pe TEDEREU expres să intre în tombolă, știi? N-am cum să-l păstrez, nu mai scris păstrează, vă rog, că n-am cum să-l păstrez. Nu am cum să-l păstrez pentru că oamenii vor spune că a fost totul fake și că a fost tot o țeapă și nu vreau să aud asta. Am zis că dacă tot m-am băgat în hora asta în care dau contul, dăm de 700.000 de ori generate aici până vrea cineva contul cu adevărat. Mișto că îi faci pachet, respect! Te pup, Vasile, te pup, mersi mult, bro!
Acum a zis că nu se joacă PUBG, uite, el și-a cumpărat chestii pentru Call of Duty. Și mă știe așa. Respect lui, ești nebun. Respect lui, chat. Bun, boys, bun. Am dat o dată generate, abstrat câștigătorul și a zis că nu vrea că se joacă al joc, așa că e timpul, chat, să dăm altuia. Vedem cine e al doilea. Dar să nu mă așteptam, jur că nu mă așteptam să fie cineva care zică, bă, da, nu vreau contul că nu mă joc. Jur, nu m-am așteptat la asta, boys. Wow, ok, băieți! 3, 2, 1! O a doua șansă pentru câștigătorul cu adevărat al contului meu de PUBG Mobile este... 727 în prima 1000! Oh, unde e ăla? 720... Stai, X la ăsta. 727. Ce e 727? 727, cineva cu C și a avut o comandă de vreo 100 de lei. Minim, așa. E pe chat? Cumva 727? Ceva cu C, chat. Dați-mi voie să văd un pic. Claudiu? Ceva, Iulian, cred, chat. Cine e Claudiu Iulian, chat? Ăsta se joacă Free Fire. Bă. Îl sunăm? Claudiu Lazar. Claudiu Lazar. Da, are sens. Bun, boys, hai să vedem. Punem astea așa, punem scena așa. Și îl sunăm și pe el, bine? Cum îl cheamă pe băiat, mă? E din Galați. Ok, hai să vedem. E din Galați, hai să vedem ce zice, boys. 07. Why are you gay? Mersi, Cosmin, mersi mult, bro. Hai să vedem ce zice. You are gay. Incorrect. Te rugăm să încerci din nou, verificând înainte numărul format. You have dialed an invalid number. Please check the number and dial again. Ce? Dați-mi voie. Cum a ajuns coletul la el și l-a și sunat curierul? Cam puțin tel, măi. Mersi, bombastic. Un pic cam puțin, măi, frate. Da, dați-mi voie, băi, să mă uit un pic. Aia e până la urmă. Ce număr de comandă are? 1, 3... Ia să mă uit eu la comandă. Bă, n-are mă cum. Bă, e numărul ăla! Dar ce-a făcut, mă, viața mea? Bă, tâmpitule, eu fi luat apa cartela. Bă, tâmpitule, vezi că ai dreptate, ești prost? Că e din Galați, mă, poate a venit apa pe stel în perioada aia. Că l-a comandat... Când a comandat? Stai așa că vă zic chat, când a comandat pe 12 mai. Bă, nu glumesc, pe bune. Mail are mail, ia să vedem dacă are mail. Are un mail, dar eu știu dacă răspunde pe el. L-o fi luat apa, mă, pe bune, nu fac catrincă. Eu știu din Galați, dar n-a venit apa la mine, dar depinde, nu știu. Din ce comună? Independența. Nu pot să vă dau mai mult de atât, chat. Independența din Galați. E o comună în care au fost apele pe acolo? Nu, da, nu? Cum nu, cea? Da sau nu? Că nu știu. Cel mai mult acolo a fost? Pe bune?
Dai că-l sun pe Nicu, mă. Dai că-l sun pe Nicu. Și-l întreb. Da, și că-l sun pe Nicu și-l întreb dacă în independența a fost. Dar nu răspunde nici ăsta. Și aș lăsat mesaj pe mail, mă, dar nu știu dacă răspunde. Că na, e norocul lui. Hai că nu-l sun pe WhatsApp, îl sun pe număr. Ah, dar nu are WhatsApp pe numărul ăsta. Ferească-ți. Bă, ce număr ai? Cine a câștigat? A câștigat un băiat din Galați. Caută pe... Ia stai, mă, căutăm noi pe Google, ești nebun. Ia stai așa. Cu ce ajută informația asta? Cum nu dai de el așa? Independența Galați. Septembrie, martorii fenomenelor meteorologice în ultimele zile au surprins în momentul când viitorul a lovit cu putere localitatea Independența. Vezi că chiar așa e, ești nebun. E șansa lui cea să câștige. Trebuie să ne interesăm, nu? Uite, și mă și arăt. E șansa lui cea să câștige, nu putem să irosim șansa. Nu putem să dăm. Uite. Momentul uimitor în care viitorul s-a dezvăluit în zona localității gălățene Independența. Dacă mai dați mesaje pe WhatsApp, vă dau banuri. Mai ales lui Lazar și lui Barabaș. Aveți răbdare un pic. Hai să băgăm numărul la WhatsApp. Ia să vedem. Păi și oare... Dar WhatsApp-ul oare... Da, cred că o mai intrare nouă în agenda. Și să mai aibă WhatsApp-ul ăsta de numărul ăsta chat, oare? Ia. Să meargă oare așa? Hai să vedem, poate are noroc, bă. Nu mi-arată băieți care avea WhatsApp, bă. Nu mi-arată, îl caut, l-am băgat în agenda. Opa, da, ia. Ia, hai că-l sun să vedem. Alo? Te salut! Da, salut! Ai dat o comandă pe tedereu.ro acum ceva timp, prin mai? Da. Am încercat să te sun pe numărul tău de telefon pe ăsta și l-am băgat pe WhatsApp, eu sunt TEDEREU. Da, mi-a expirat numărul. A, ți-a expirat numărul, că noi am căutat, că am văzut că ești independență, am căutat să văd dacă... Dacă au venit apele pe acolo pe la tine, bro? Gen, atunci când a fost moment... Zic, a fost viitură pe atunci pe la tine, prin septembrie? Da. Ah, ok. Uite, zine cum te numești, ca oamenii sunt pe live acum, și zi-mi măcar prenumele, cum te cheamă? Petrea Claudiu Iulian. Ați văzut, da? Că, tu știi de ce te-am sunat? De ce? Avem o problemă, bro. Ce problemă? Tocmai ai câștigat contul meu de PUBG Mobile, bro. Oh, mișto. Mă joc PUBG, da. Te joci așa PUBG, nu? Da. Păi și... prea te bucuri așa? Nu prea. Ca joc contul bun. I-am zis de mare. Dacă vrei poți să dai data acolo, altceva. Mă, ce cont ai bun rău? Ei, nu e așa bun, dar mă joc de mult, fix de când a apărut jocul, din prima zi, și mă joc de atunci și nu prea vreau să renunț la el. Am înțeles, păi și ce vrei, să-l dăm altcuiva?
Bine, mă, Iulian, hai că am și încercat să dăm de tine, să te sunăm salea. Nu e, de ce să-ți pară rău? Oamenii se bucură că mai au ei o șansă, că acum suntem pe live, știi? Acum te aud și ei. Și... Bă, bine, mă, bine, Claudiu, bine. S-a auzit și pe live ca să fie tot ok. Bine, mulțumim, o seară frumoasă. Salut, salut. Băiatul l-am căutat, mâncava și cu viiturile, cu toate alea, aparent băiatul meu. Băiatul meu vrea din nou să dăm la altcineva, ești nebun. E un semn, băi frate, universul, băi, doi oameni care nu vor contul. Și de câți oameni sunt pe live care vor contul. Nu vrea să zic, îl dublăm și îl dăm mai departe, îl dăm și pe al tău la tombolă, pe amândouă pachet? Bă, nu ai cum, bă, așa ceva, bă. Ai, bă, n-am cum, bă, să nu-l mai dau, n-am cum să nu-l mai dau. Doamne, știi cum e vorba? Al treilea cu noroc, ești nebun? Oh, băi, băi, incredibil, bă, nu se poate așa ceva. Băi, absolut incredibil, băi, nu uitați, dacă vreți să vă cumpărați și voi accesorii de mobile gaming, să jucați mai bine pe telefon, intrați pe tedereu.ro, folosiți codul TEDEREU10, că vă dă 10% reducere, pentru că știi cum e. Ei, nu îi dai și acolo găsiți cele mai tare accesorii de mobile gaming, precum, nu știu, mănuși de gaming, culere care să rățească telefonul, să meargă în setări optime și astfel încât să nu se mai blocheze jocul, să nu mai scadă luminositatea și toate probleme pe care le ai atunci în momentul în care te joci multe ore și te ținge telefonul, controlere, butonașe, astfel încât să te joci mai multe degete și toate astea. Le găsiți acolo pe tedereu.ro. Bă, nu se poate! Chat! Mai dăm una, mă! A trei cu noroc! Hai să vedem! 3, 2, 1! Cel de-al treilea câștigător! Și poate că cel care o să-l vrea cu adevărat este... 1481! E cineva pe chat 1481? Am cumva pe chat pe cineva 1481? Wow, nu vine să cred, bă, așa ceva. Sunt doi oameni care n-au vrut, că avea și el conșmecher. 1481, câștigătorul, boys. Hai să vedem cine e. Cum am zis? 1481, nu? Cineva care a avut o comandă de 100 lei, chat. 2 bilete a avut. 2 bilete a avut cel puțin aici. Poate, nu știu mai jos sau ceva. 1481, bă, zic bine, 1481, nu? Nu zic la mișto. Nu e... E 14... Bă, stai să mă mai uitat. Da, mă, 1481. 1481, e bine, mă. 1481, cineva cu P. Pericica ceva. Pericica, boys. Hai să-l sunăm. Hai să-l sunăm. Dau așa. Dau așa, hai să-l sunăm, boys. Bă, să nu se vadă numărul, bă. Așa, să nu se vadă numărul la băieți. Din Dolj, bă! Din Dolj. Mamă. Format este incorrect. The number you have called is incorrect. Please check the number and dial again. Bă, nu se poate așa ceva. Când îi sun, bă, toți răspund. Mai verificăm, da, țin voi un moment. Să vedem aici. Bă, nu se poate așa ceva, bă, tată. La Craiova nu cred că au fost inundații, ce e drept, corect. Îl băgăm și pe el pe WhatsApp. Doamne, băi, e safe să nu dau codul ăsta în seara asta. Doamne, mie nu vine să cred, mă, ești nebun. Mulțumesc, Oxule, mulțumesc. Hai, mă, să-l băgăm pe Cătălin în agenda. Să-l sunăm pe WhatsApp. Mamă, îmi tremură mie. Doamne, bă, ce se întâmplă, bă, e semn, mă, să nu dau contul. Și că sună pe mine, să răspund instant. Cum îl chema? Ia să te împerii. Uite, am și dat mesaj, uite, are 2 bilete, avea fix 2 bilete.
Bă, dar nu are WhatsApp. Chat, nu are WhatsApp, bă. Chat, nu are WhatsApp, că dacă vreau să scriu pe WhatsApp, îmi dă invitații de aia de WhatsApp. Mă bagă în mesaje și îmi dă invitații de aia de WhatsApp. Păi număr incorect, bă, da, ăsta e numărul lui. Este că îl verific din nou. Da, mă, dai numărul lui, e numărul lui, ăsta e. Mi se fac că cu numărul ăsta a telefonat și vorbi cu curierul ca să ia comanda. Mai bine dai nu tu numărul tău, scrie acolo. 0721. Ce facem, bă, chat? Am încercat să sunăm o dată, ia. Numărul format este incorrect. Cum să fie incorect, vere? Poate l-a schimbat, să vedem. Are mail, mă, are mail. Stai că așa, că facem pe mail. I said, better late than never, better late than never. Yo, better late than never, better late than never. Better late than never, better late than never. Yo. Stați așa, chat, că încercăm să-i scriem pe mail. Lena poate răspunde pe mail. Dar acum slabe șanse să răspundă pe mail. Eu n-am mici cartelă. Îi scriem în numeric că a câștigat contul de PUBG, chat? Pune plus 40? Dar nu cred că are treabă, mă, chat. Nu cred că are treabă, chat. Hai să vedem cu 40. Ia, mă sună Claudiu, Iulian Petrea, ia. Oh, stai. Mă auzi, bro? Păi n-ai zis, mă, să-l dăm la următorul, acum ce fac? Păi dacă nu vrea nimeni să-l ia. Îl vrea cineva, îți dai seama că acum îți dai seama că i-ai omorât șansa altuia să-l ia. Păi m-am tot uitat, văd că nu răspunde nici al treilea, nici al patrulea. Dacă nu răspunde nici următorul, mi-l dai mie? Da, mă, da, ăsta trebuie să văd dacă îmi răspunde. Dacă nu răspunde, ți-l dau înapoi, da, ție. Ai zis, până la urmă, ți-am și zis, bă, sigur îl dăm la următor, să nu te mai întorci acum. Ți-am și zis, bă, sigur, vrei să-l dau la următorul? Tu ai zis, da. Ești și pe live, e martor pe live. Ești martor pe live, că live-ul rămâne salvat. Te-am întrebat atunci că ți-am zis. N-am zis, bine, bă, hai, gata, pa. Te-am întrebat, bă, sigur, vrei să-l dăm la următorul? Că toată lumea îmi spune acum că nu-i corect, gen, știi? Că ai zis. Haide, te pup, o seară frumoasă. N-am ce să-i fac, bă, l-am și întrebat. Bă, vrei sigur? E martor tot live-ul. Dar putea să fac orice cu contul lui. Bă, și l-am întrebat. Bă, sigur. Da, mă, da, dă la următorul că am și eu cont. Bine. Bă, corect a zis. Că nu, eu pot să-l dau oricui. Nu e, cum să zic eu, nu, adică îl dau cuiva care chiar a fost, știi? Și-a dat seama ce a pierdut. Da, mă, dar l-am întrebat atunci pe moment. Cum să nu-i explic, mă, ce și cum? Cum n-a fost corect să explic ce și cum? Am fost foarte corect, că în momentul în care am dat drumul la tombolă, le-am zis la toți. Câștigați contul meu de PUBG Mobile, contul meu, prezentarea, am făcut-o și astăzi pe live. Am făcut-o și clip pe YouTube de luni de zile de când am început tombola. Uite, o să vorbesc cu el să... N-am ce să fac, chat, am zis. Dar nici... Mamă, dar nu... E incredibil, bă. E incredibil că nu reușesc să dau contul, jur.
Poate doar a cumpărat ceva și nu știa de tombolă. Păi am zis, mă, i-am zis Pavel. Bă, dar, bă, oamenii care comentează acum cred că n-au fost când l-am sunat prima oară. Nu cred că ați fost prima oară când l-am sunat. Nu cred că trebuie să vă mai dau explicații, chat, pe bune. Că nu cred că ați fost la început când am sunat prima oară. Bă, și am zis, bă, sigur? Da! Dar acum tipul ăsta nu știu ce să-i fac. Dacă îi dau mesaj, ce facem? Acum am dat mesaj, acum să vedem dacă și o să și răspundă chat pe Cica. Îți dai seama că e greu să te uiți pe mail, mai ales că și eu când eram mic nu mă uitam pe mail să văd ce mail-uri primesc. Știi? Da, știu, așa e. Nu, am zis chat, am zis și ieri și am zis de mai mult timp că în caz de nu răspunde la telefon și în caz de nu e pe live, are timp 24 de ore să răspundă. Că așa ar fi corect, că poate omul are o treabă acum, nu poate să răspunde la telefon sau nu vede mail-ul, ce faci? Ai 24 de ore, ai timp în 24 de ore să răspunzi. Știi ce zic? Nu-l luăm la cel care răspunde la telefon. Încercăm să mai sunăm ea. Numărul format este incorect. Nici WhatsApp nu are. Pe mail nu știu dacă o să se uite. Zice tu că nu ai format numărul complet. Bă, nu pot să vă arăt numărul, că e numărul de telefon, dar l-am format normal, cum e și celălalt. E cu 07 la început, are 10 cifre, e tot ok, nu sunt paralizat să nu văd un număr de telefon corect. Am încercat și cu plus 40 chat. Ia, hai că mai încercăm o dată. Numărul format este incorect. Na. The number you have called is incorrect. Na. Da, nu cred că mai are cartela asta. Dar până la urmă e șansa lui, știi cum e. Nu pot să... Da, dacă nu răspunde nici pe mail, respect. Dacă dai și te bagi într-un concurs și ești interesat, nu dai și tu mail, bă, îmi schimb numărul, dacă cumva Da. nu știu ce. Da. Vor spune și mail la vrăjeală. Nu, e e-mail bun ăsta cu Gmail, cu tot gen. E mailul lui, pare un mail bun gen. Are cu numele lui. Nu de altă țară, chat, că are un număr de 10 cifre cu 0759. N-are cum să fie de altă țară dacă e de 10 cifre cu 075 sau de-astea la început. Ia stai, dar degeaba las mesaj pe număr, că... Nu, uitați-vă că și când i-am dat mesaj, uitați-vă, și când i-am dat mesaj cu ce numere deține, uitați-vă. Hai să dau asta mai încet. Uite, și când i-am scris ce bilete deține, i-am scris aici, uite, 1481 și 1482. Când i-am scris ce bilete deține, uite, netrimis și ăsta, vezi? Pe WhatsApp n-am cum pe WhatsApp, că dacă încerc să scriu pe WhatsApp îmi dă ăsta să-i dau invite. Să caut pe Facebook, ia chiar. Da, e...
Uite, am găsit pe cineva, tot din aceeași comună cu el. Da, e un om așa, cu 2 copii. L-am găsit. Hai să-i văd dacă răspunde. Are poza WhatsApp? Nu are WhatsApp, că efectiv dacă încerc să-i dau mesaj pe WhatsApp, mă bagă în mesaj, să-i dau invite de la de WhatsApp. Că el nu are WhatsApp probabil că pe numărul ăsta. Pe număr egal, că nu are cum, dacă numărul a fost greșit, curierul te sună pe număr ca să îți ajungă comanda acasă. Logic, nu? Viber încearcă, bă, dacă n-are WhatsApp, nu cred că știe de Viber, frate. Dar ar fi trebuit să aibă un număr. Cred că l-au fi avut bun și probabil nu și-a făcut cu el, nu știu, în tot timpul ăsta. Că e și număr de la început. Comanda asta e de când? Stai așa. E de prin iunie. Ești nebun? Iunie când? Au fost 5 luni. 4 luni, 5 luni. I-am dat mesaj pe WhatsApp, văd că se arată trimis aici, dar nu știu. Nu știu dacă pot să-l sun pe WhatsApp, pe ăsta, pe... Pot să sun pe Messenger, oare chat? Ce vrea, mă? Nu știu dacă răspunde, boys. Ce a scris, mă? Nu v-ați conectat pe Facebook. Persoana pe care o sun, ce, mă? Cum nu-ți conectat pe Facebook, mă? E că n-are ăsta Facebook Messenger. Telefonul ăsta. Stai așa să luăm Facebook Messenger. Doamne, dar ce Google Play e pe ăsta, bă? Ah, ok. Așa, că încercăm să facem, încercăm să sunăm pe WhatsApp, să vedem. Încercăm să sunăm, nu pe WhatsApp, pardon, pe Facebook. Messenger. Asta că nu avem noi Messenger pe ăsta. N-are numărul pus pe Facebook, nu l-are, că-l vedeam. Doamne, m-a disperat telefonul ăsta. Îmi dă eroare la orice conectare. Îți bag parole la tot, din nou. Ia. Nu pot să-l sun că nu l-am la prieteni, mă. Ce? Nu merge că nu l-am la prieteni, mă. Cum dăm bă noi de omul ăsta chat? Bă, e șansa lui, mă, nu pot să nu-i dau lui. E șansa lui, dacă vrea bine, dacă nu, nu, așa am făcut la toți. Nu putem să dăm next, nu mai scrieți next chat, că nu putem să dăm next. E șansa lui, mă. Am dat, dar greu cu mine.
Nu cred că se uită un pe mail. Mersi, Misa, mersi! În grupul în afară de Redox este în finală EXO. Este în finală EXO. Și eu zice să las 24 de ore. Poate răspunde în 24 de ore. Și eu zice la fel. Să las pe el, dacă nu, oricum și mâine facem live și dăm... Dacă nu răspunde până mâine după meciuri, îi facem extragerea. Că n-am ce să fac altfel, chat. E șansa lui. Instagram, bă, omul are... Nu știi că omul nu are WhatsApp. Costi. Mi-e foarte greu să cred că are Instagram. Omul e în toată firea. Probabil a cumpărat pentru copii. Și a scris el... a cumpărat pentru copii și nu cred că... Cred că se spune Instagram, bă, ești prost? Ba da. Mamă. Mi-a dat un mesaj și pornul la revedere. Da, o fi comandat la copii 100%, 100%. Mamă. Care șansele cea să răspundă? N-are alt număr, m-am uitat la comenzi pe numele ăla și e același număr de... De asta am și... De asta m-am și uitat. E același număr. Mi-a dat un mesaj și acum îmi spune că e invite, mă. Nu mai pot să mai dau mai mult de un mesaj. Taxele regale, bă. Ia stai mă așa. Are taguri pe aici, pe Facebook, poate găsesc un ceva de la un copil, dau unia dintre copii. Nici o șansă să mor eu. Nici o șansă, băi, să găsim pe omul ăsta. Și că suntem la... Că suntem de la SRI să mor. Avem nicio șansă, veri. Cheu de la el acasă și faci vlog. N-are nici taguri la poza de profil, n-are nimic, bă. Sau poate nu le văd eu că nu l-am la prieteni, nu știu cum funcționează Facebook, că n-am mai umplat pe Facebook de 2015. Sună la poliție. Pe TikTok? Nu știu dacă găsiți pe TikTok. Hai să vedem dacă îl găsim pe TikTok. Cum îl chemam? Cătălin? Găsesc, bă. E, mă, același om? Da, bă! Găsesc, bă! Pe TikTok-ul ăsta, pe TikTok-ul ăsta! Pare că ăsta pe TikTok. Îl dăm în urmărire generală. Cam de câte ore ne chinuim ce să dăm contul ăsta? De 2 ore, a? Nu mă dați băieți, invite. Nu arăt, bă, contul lui, că pe urmă îl spamează copiii cu mesaje. Nu mă urmărește, nu. A dat comandă pentru copiii mei 100%, că pare mare om, are un om în toată vârsta de 40 de ani. Nu arată că îl corupă ăștia, pe bune. Oh.
Că auzi degeaba, frate? Bă, nu știu. Da, nu știu pentru ce vorba, dar poate a cumpărat pentru copiii lui și copiii lui știu despre ce e vorba. Asta e ideea. Ce se scrie omului că poate, dacă îi scriu că putem să le auzim 2 minute, poate omul crede că îi violezi intimitatea, ești nebun. Am pus acum o zi TikTok. Și n-ai niciun comentariu. Bună seara. V-am lăsat un mesaj. Hai că scriu că v-am lăsat un mesaj. Se poate să răspundeți? First comment, i-am dat primul comentariu. Oare dacă vede că e comentariu cu bifă, oare chiar o să aibă credere în mine sau o să zică ce dracu e asta, bă? Mamă. Asta e ca un cadou. I-am dat și inimă. Îi dau și repost. Mă dă în judecat, zice, ce vrea bă ăsta? Unde s-a ajuns, mâncavaș? Doamne, dacă mă gândeam eu că așa o să fie extragerea. Cât de cât la TikTok, să mor! Să mor! Nu dau repost. Nu-i dau repost. Și să refuze, bă! Așa nebunii. Unde facă la băieți să nu... Cum dau, doamne? Set status aici. Oh. I said, better late than never, better late than never. You're better late than never, better late than never. Better late than never, better late than never. Bă, ce nebunie, vă mulțumesc o dată pentru numărul 5 acolo pe clasament, băieți. Pe locul 5 în clasament, vă pup dulce. Omul o fișe la ușpriz la ora asta și îl caută un dobitoc pe TikTok care îi dă mesaj și comentariu și mesaj privat cu un cod. Și omul meu e o fișe la ușpriț. O beșe lui șpriț. Și îl caut eu pe TikTok. Așa suntem. Pe Discord, da, asta lăsa bă, are omul meu Discord, mă. Oi, de viața mea. La DESPRE aici. Nici o șansă, băieții mei. Nici o șansă, băieții mei. Ar fi vrut să dea bloc. Mama, și nebunii, mă. Doamne, doamne, doamne. Este omul din umbră, ești prost. Uai, ai, ai, ai. N-am nicio șansă, băieți. Nicio șansă, din păcate, băieții mei. I-am trimis mesaje. I-am dat comentariu. L-am căutat pe Facebook, i-am scris pe Facebook. Ce pot să zic? Să mor. Nu pot să dau mai multe 3 mesaje, poate doar cu omuri. N-avem ce face, băieți, decât să îl lăsăm până mâine. Dacă până mâine nu răspunde, îl extragem mâine din nou. N-avem ce să facem. N-avem ce să facem, să mor eu.
Trebuie să fiu agent FBI, mâncava și asta ca să-l găsesc pe om să-i dau contul. N-am ce să fac, să mor. Atât putem face. Dacă nu răspunde în 24 de ore, bă, în 24 de ore trebuie să răspunzi la ceva. Nu? Chat, e cel mai corect așa? Chat, e cel mai corect așa că n-am ce să-i fac, efectiv. N-am ce să-i fac. Serios, e șansa lui, el a picat. Dacă nu răspunde în 24 ore, că ne-am chinuit oricum destul de mult să-i scriem pe WhatsApp, stai să vedem cum are, nu are WhatsApp, îi scrie pe TikTok, nu are TikTok, nu răspunde, nu e online. N-am ce să facem, pe bune, nu, chiar, nu știu. N-am nicio soluție să mor, l-am căutat pe Facebook, nu are nimic mail sau ceva. I-am dat mail. I-am dat... I-am dat mail. I-am dat mesaj pe Facebook, i-am dat mesaj pe TikTok, i-am comentat pe TikTok. Mersi, bosinotule, bă. Du-te persoana de adevărare, păi... Da, păi... Mă duc, plec acum, mă ajung la 12 la el, îi bat în poartă la 12 și omul iese cu toporul și mă ia la bătaie. Îi spun, da, stați un pic, că i-a venit cu voie bună, ați câștigat un cod. Ce cod, mă? Ba, și începe să ne ia la bătaie, mâncați-și. Bun. Vrăjala Alin? Ia spune-mi, câte bilete ai la tombola asta, Aline? Auzi, mă, e unul de scrie vrăjeală de 25 de minute vrăjeală în continuu. Ce vrăjeală cu aia în continuu dacă am de extras la om, pe live? Ce-i șansa lui? Plec mâine dimineață, mă ia și la bătaie. E Caterica, ești nebun, chiar e bombă. Chiar e bombă, ești nebun. Vrăjeală ești tu prăjit cu aia, că particip la tombolei de alea de pe TikTok care îți dau țeapă și pe urmă vii la mine pe live-uri care fac live-uri de 6 ani în continuu în fiecare zi. Și întotdeauna am dat toate premiile și toate cadourile pe care vi le-am dat și am dat o grămadă de cadouri pe care niciun alt streamer nu vi le-a dat. Și pe urmă scrii ca fraierul aici vrăjeală. Ce scrii vrăjeală? Vrăjeală ai tu în capul tău, ești nebun? Da, îl lăsăm 24 de ore, chat, n-avem ce să facem. Îl lăsăm 24 de ore, nu mai. Că sunt leșinat și de foame și de toată nebunie, lăsăm 24 de ore și vedem ce se întâmplă. Mersi, Părvanes, mersi frumos pentru corgi, bă. De unde e? Din Dolgi, bă, e din Dolgi. În Torsura sau ceva genul se numește comuna. Dacă putem să facem, putem să dăm de el cumva. O să mă mai uit și eu să văd dacă mi-a răspuns sau ceva de genul. Ia. Nu, cred că răspunde unul. Vor fi cu buletinul. Da, mă. Are sabi, sigur, bă. Da, mă, da, cel mai probabil așa face. Dacă nu răspunde, dăm după meciul de mâine, alea 6 meciuri pe care le avem la PMGC. Și ne uităm la Redox, după dăm drumul la Extragerea din nou. Ce puteți să facem mai mult atât, chat? Așa facem. Vă pup, boys. Să aveți o seară în continuare. Mă duc să mănânc și eu ceva. Dacă aveți mesaje să-mi scrieți, vă rog, pe Instagram sau oriunde vreți voi. Nu uitați că am postat un clip nou pe canal. Dacă vreți să vă uitați la el cu reacția prietenului meu la mașină. Că am primit comanda de la Allspice. Normal, nu toate premiile se primesc, mă. Și nu mă refer la premiile alea pe care le-a dat o companie sau ceva. Le zic de UC-uri, de premii de pe TEDEREU și toate astea pe care le-am dat eu. Persoane de la mine, gen. Nu alea de la Allspice sau de la Philips sau Tombolei și toate nebunile ce am mai făcut noi până acum. Alea persoane pe care le-am dat eu. De alea vorbesc, știi? Ce-ați scrieți pe Instagram dacă aveți mesaje. Ne vedem mâine de la 12:45. Sperăm noi mâine ori să dăm contul omului că e șansa lui, ori dacă nu, face din nou extragerea
și vedem exact care de fapt câștigătorul contului. Atât s-a putut în seara asta. Ne chinuim, cred că de vreo minim 2 ore să dăm contul. Cam așa, de vreo 2 ore. O pup dulce, boys. Aveți grijă de corpurile voastre. Ne vedem mâine de dimineață pe live. O pup! O pupic! Și încă o dată, mulțumesc frumos pentru locul ăsta 5. Nu trebuia voi neapărat să o faceți, dar dacă știți că la mine întotdeauna sunt opționale. Dar dacă vreți voi dacă ați vrut voi să mă urcați pe locul ăsta, doar respect vouă. Vă pup.